Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane. Sunt aproape 23 de milioane. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și eu sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. It's the people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. It's not fast. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere.
Boom, baby! Suntem live! Seara de Cripto, episodul 76 din sezonul 7. Magie, vrăjitorie, vorbim despre tot și toate în acest live, despre cripto, desigur, vom vedea ce s-a întâmplat cu această corecție pe care am văzut-o ieri, alaltă ieri, da, și toată lumea s-a panicat și v-am avertizat, vom vorbi despre politică, da. Trebuie să vorbim despre politică deoarece face parte, dacă îți vine să crezi sau nu, din viața noastră. Știi, să abordăm subiectul ăsta. Știu că sunt persoane care poate nu le place, dar desigur au după acest program care va fi unul destul de lung, aproximez undeva la peste 3 ore astăzi, așa că luați-vă popcorn, luați-vă apă și flotări, desigur, și stați comozi, deoarece o să fie un live foarte, foarte lung. Ok, o să vorbim și despre economie, deoarece au venit niște știri interesante astăzi despre inflația CPI și core din SUA, să vorbim despre geopolitică și despre multe alte chestii, doar ce s-au întâmplat o groază de chestii de la ultimul live pe care l-am avut săptămâna trecută. Unul dintre ele este că Bitcoin a atins 100.000 chiar acum, în momentul în care vorbeam. Vezi, am apăsat butonul de like, nu numai că Bitcoin e la 100.000, dar au căzut și cam toate rețelele sociale. Sperăm să nu pice și YouTube-ul, să nu pice acest live, ar fi excelent dacă s-ar întâmpla. Dar da, o să abordăm subiectul ăsta. Noi am mai votat aici pe canal dacă să ținem doar cripto sau nu. Ce să vezi, uite, totul se reduce la vot. Lumea a votat în proporție destul de mare. Ultima oară era peste 70% votul, că nu trebuie să abordăm doar cripto pe acest canal. O să mai facem unul, desigur, probabil în zilele viitoare pe Twitter, să vedem unde stăm. Poate oamenii nu mai vor, după ce am discutat atâta timp despre macroeconomie, despre politică, despre toate astea, poate nu mai vor doar cripto, da? Și o să punem din nou acel pool în care o să vorbim și lumea o să poată să voteze pe treaba asta. Desigur, trăim în democrație. Ce s-a întâmplat de la ultimul nostru live? Bitcoin 100.000 a urcat peste 100.000, nu numai că a urcat peste 100.000, dar a avut și o corecție pe care oricum vă ziceam că probabil va veni. Am și vândut ceva Bitcoin în zona aia de 103.000, 102.000 dolari, după plan, desigur, și alte criptomonede pe care, desigur, o să vi le zic în acest live ce am vândut și de ce, deoarece este important. Da, am vândut cu vreo 2 zile înainte de corecția pe care ați văzut-o. Asta nu înseamnă că eu nu cred că acest bull market va continua, deoarece cred că va continua. Ok? E pur și simplu despre ce vă avertizam. Vă avertizam că dacă vine o corecție și nu aveți portofoliu foarte, foarte echilibrat, atunci este o problemă, deoarece piața vă va shake-ui, vă va scoate din anumite poziții. Ok? Bun. Ceea ce s-a întâmplat, mulți dintre voi vă puneți întrebări despre viață și vă ziceam de atunci că se va întâmpla, deoarece PTSD-ul din bear market este unul destul de mare. La prima corecție vine o panică mare. S-a și văzut asta, de asta am avut în câteva minute minus 25% pe multe altcoin-uri. Bitcoin n-a căzut prea mult de asta. Asta nu e corecția aia pe care o aproximam pentru luna ianuarie. Asta ca să fie clar, deoarece Bitcoin la 100.000 a testat spre zonele alea de jos undeva la 96.000 de dolari. Adică n-a fost nici măcar sub 90, gen 88-89 unde era teoria respectivă, sau mergând chiar mai jos spre zona de 77.000, 74 unde avem gap-ul respectiv. Deci nu, a fost o corecție, desigur s-au întâmplat mai multe chestii pentru corecția asta. Am avut și cei de la Google care au scos un nou chip Quantic, să zicem așa, și și-au făcut un upgrade la calculatorul lor Quantic pe care l-au, care încă nu poate să spargă blockchain-ul BTC, are nevoie de mult mai mult de atât, dar în 50 ani s-ar putea ajunge acolo. Acum, multă lume e panicată că se sparge blockchain-ul Bitcoin și al criptomonedelor. Dacă se sparge asta, imaginați-vă ce se va întâmpla cu restul sistemelor financiare, care vor fi toate la pământ. Între timp, desigur, Bitcoin va face un upgrade la Quantum și celelalte chain-uri vor face, deci nu văd o problemă atât de serioasă, cel puțin nu momentan, dar nici pe termen lung, deoarece în final chain-ul va face un upgrade, pentru că n-are cum să nu facă pe partea asta de Quantum Proof. Avem chiar și acum chain-uri care fac chestii interesante și au deja acel proof, acea vestă anti-quantum, care clar vine. Vă ziceam oricum de AI că vine, vă ziceam de quantum că o să vină și el. Vin toate astea, pare că trăim din ce în ce mai clar într-o societate care se dezvoltă și noi nu putem înțelege cât de repede se dezvoltă în momentul de față. Asta s-a văzut și la alegerile din România, despre care vom discuta imediat. Lovitură de stat sau nelovitură de stat și ce s-a întâmplat acolo?
Am analizat la rece situația și o să vă expun și vouă cum o văd eu, cine este de vină, ce ar trebui să facem mai departe și dacă oamenii mai au încredere în democrație sau nu. Desigur, ce zic eu aici nu înseamnă că este adevărul pur. Vor fi oameni pe chat care vor fi de acord cu mine, alții nu vor fi de acord cu mine. Nu este niciun fel de problemă. De asta trăim în democrație și vă puteți spune opinia. Ce am observat și e destul de dureros din comentariile pe care le-am avut pe Twitter, mulți veniți emoțional. Vreau să dați la o parte pe acest live. Când vorbim de politică, partea emoțională. Să o lăsați la o parte, fie că sunteți cu Georgescu, fie că ați fost cu Lasconi sau ați fost cu Georgescu sau sunteți că e bine că s-au anulat alegerile, că nu e bine că s-au anulat alegerile. Trebuie să discutăm la rece, deoarece la rece este foarte important să discutăm treaba asta după ce s-a întâmplat și ce putem face, deoarece în final noi ăștia toți de aici putem avea un impact asupra politicului într-un fel sau altui fel. Chiar dacă la un moment dat s-au anulat alegerile, nu cred că vor rămâne așa, adică lucrurile la un moment dat se vor așeza, dar nu trebuie să uităm ce s-a întâmplat și trebuie să tragem la răspundere pașnic, legal, pe toți cei care au greșit până acum și au dus România în groapa în care este, deoarece da, România este într-o groapă și nu ne mai bagă nimeni în seamă în momentul de față la nivel planetar și asta e destul de nasol și o să discutăm despre toate astea, o să discutăm și despre profilul Georgescu. Poate mulți dintre voi v-ați uitat la Georgescu din partea că mamă îl votează proștii, știi, că acum asta, el votează proștii pe Georgescu și el de fapt Georgescu este un prost. O să discutăm și despre asta, o să discutăm și despre boți, că nu doar boții l-au propulsat pe Georgescu unde este momentul de față, pe care desigur i-a folosit el, nu personal desigur, prin altcineva, dar și ceilalți candidați. O să vorbim desigur ce s-a întâmplat și cu Trump și Kamala, care aveau N.000 de boți, ok? Și asta e foarte greu de dovedit, eu am mai vorbit despre asta, o să luăm firul narativ, ce s-a întâmplat până acum de la alegeri și o să vorbim și desigur despre profilul lui, al lui Georgescu. Poate mulți o să învățați ce înseamnă niște tehnici de manipulare, destul de top clasă aceste tehnici de manipulare. Georgescu n-a mai fost cineva ca el, probabil de la Iliescu, să scoată acea dorință de naționalism, acea emoție de naționalism atât de în față din om, ok? Atât de bine. Nu zic că ceilalți candidați n-au avut tehnicilor de manipulare, dar au fost foarte slabi, adică foarte slabi și noi am mai vorbit despre asta, spre deosebire de Georgescu, care o să analizăm și o să vedeți foarte, foarte frumos și o să le vedeți și voi imediat care au fost tehnicile alea și cum a reușit domnul Georgescu, că nu au fost doar boți. Mulți zic că el n-are niciun skill. Are niște skill-uri foarte, foarte puternice. Trebuie doar să iei acea ură pe care mulți probabil o au pentru el, pentru a vedea de fapt skill-ul din spatele omului. O să discutăm cine cred eu că este Georgescu și eu am mai discutat despre asta și am fost între primii care v-am zis o teorie care pare că devine din ce în ce mai interesantă și mai spre realitate, că Georgescu nu e neapărat omul rușilor, ci e mai mult omul sistemului de aici, din România, sau o parte a sistemului din România. Stăm despre toate astea, o să discutăm desigur și ce ar putea urma pentru România. Cred că România se va ridica din această mocirlă, mai devreme sau mai târziu, dar fără noi nu se poate. De asta și avem aceste discuții politice aici. Sunt grele, știu că sunt grele, dar discuțiile grele te duc departe. Noi am avut discuții grele despre cripto, noi am avut discuții grele despre economie, am avut discuții grele despre geopolitică și le vom avea și astăzi. Vom vorbi despre Trump, vom vorbi despre Elon, ce s-a întâmplat în Paris, doar ce este important, ce se întâmplă cu Ucraina în momentul de față și tot polul ăsta de putere, ok? Bun, eu am mai și studiat geopolitică, master în geopolitică și afaceri, poate am o idee despre ce se întâmplă aici, nu înseamnă că sunt atot știutor. Vă zic de la început, nu sunt atot știutor, îmi plac oamenii să-mi vină să-mi dea argumente, bă, uite, așa nu e. Și când s-a întâmplat, am venit și am zis, bă, așa e. Am fost un bou, am fost un prost, am greșit, nu e niciun fel de problemă. Dar oamenii de pe internet în mare parte n-au argumente, adică vin fără argumente și atacă direct la persoană. Fie că vorbim din partea lui Georgescu, fie că vorbim din partea lui Lasconi sau din partea suveraniștilor sau din partea progresiștilor. Am fost atacat din ambele direcții pentru că am zis anumite chestii care la un moment dat a deranjat ambele părți, ok? Sau a fost bine pentru o parte sau nu bine pentru cealaltă parte. Eu nu sunt aici să vă zic mamă cu ăla. De asta v-am zis de la început, v-ați aruncat prea repede pe fentă. Mulți v-ați dus, fie într-o direcție, fie în alta. Am rămas
echilibrat și echilibru este o chestie pe care nu mulți poate să o aibă și desigur am fost înjurat pentru asta, dar de ce ai rămas echilibrat? De ce nu te-ai dus cu ea? De ce nu te-ai dus cu ea? Și v-am explicat atunci, lucrurile sunt mai complexe decât vezi tu. Adică eu ca influencer să vin, bă, hai cu ea, bă, hai cu ea. Foarte complicat pentru că nu știu ce se întâmplă de fapt în spate, am nevoie de anumite date, vreau să văd la rece, vreau să analizez, nu imediat atunci când emoția este mare. Noi știm de aici din piețe că emoția te duce în jos de fiecare dată. Uite-te acum, am avut corecția asta, roller coaster emoțional. Dacă erai pregătit pentru ea, unde mai era roller coasterul? Dacă te uitai la date, unde mai era roller coasterul? Nu mai era. Ok? Deci încercăm să dăm la o parte emoția și vă invit pe acest live să dați la o parte emoția, să ne uităm la anumite scenarii și ce s-a întâmplat, să vedem în final, bă, cine a fost de vină, deoarece cineva a fost de vină pentru ce s-a întâmplat aici. Ok? Clar cineva a fost de vină și vom încerca să identificăm împreună cine a fost de vină pentru asta, pe care un lucru pe care ne afectează pe toți cei de pe chat de aici pe care îi respect pentru opiniile lor, fie că sunt pro, contra, vă respect pe fiecare în parte, vă salut pe fiecare în parte în momentul de față și că sunteți persoane destul de echilibrate de obicei, de asta vom încerca să discutăm aceste subiecte dificile și tot ce s-a întâmplat, s-au întâmplat mai multe chestii săptămâna asta, vom trece prin toate, v-am zis, un live foarte, foarte lung, foarte complicat, dar eu zic un live de care avem desigur nevoie. Vă salut pe toți, dacă sunteți pe chat, loviți chat-ul, loviți like-ul, îl aveți mai jos și începem imediat treaba. Sper că se vede, sper că se aude, sper că nu ne atacă nimeni cibernetic pe YouTube, deci jos de tot aveți butonul. Bun, toate social media moarte, în afară de YouTube momentan, să sperăm să rămână așa, pare că Instagram-ul și-a revenit deoarece văd aici anumiți oameni care îmi dau like la postarea de pe Instagram, mă găsiți Real Daniel Niță când puteți intra pe Instagram, așa mă găsiți, Real Daniel Niță acolo, Real Daniel Niță și pe Twitter în același fel, ok? Am dat like, revin în 2 ore când se termină politica, nu, probabil vom sta pe subiectul ăsta undeva la 45 de minute, din nou o să aveți timestamp după, nu trebuie să stați dacă nu vă interesează deloc, din punctul meu de vedere ar trebui să vă intereseze politica, pentru că de asta suntem aici, pe majoritatea nu i-a interesat politica până acum 3, 4, 5 săptămâni. Nu i-a interesat și uite ce s-a întâmplat. Uite unde am ajuns în momentul de față. Bun. Mai departe, nu am popcorn, merge cu pufuleți, scapă de bucnici, omul e, trala. Nu îl consider pe bucnici, trala. Din nou, aveți opinii foarte, foarte mulți dintre voi foarte extreme din punctul meu de vedere. Trebuie să luați de la oameni chestiile pe care le apreciați. Trebuie, desigur, să lăsați comentarii că nu sunteți de acord cu chestia respectivă și tot așa. Din nou, gata, îmi fac un ceai. X este online. E bine că este online. Da, trimite mesaje la gagicile mele și nu le trimitau pe astea. Iauzi, m-a rusit că e aici pe agățat. Bun, stăm până la ziua. Stăm aici, discutăm despre toate și încercăm cu o minte limpede pe care mulți nu au. Această minte limpede, această gândire critică, bă, a dispărut. Eu am fost șocat. A dispărut, mă, gândirea critică, gândirea reală, gândirea că poate eu zic ceva, tu vii, zici ceva, vorbim civilizat, cu argument, a dispărut. Nu mai există asta. Sunt absolut șocat. Sunt absolut șocat și de fake news-urile care sunt din ambele părți, din toate părțile posibile și imposibile. E o perioadă dificilă pe care ar trebui să o parcurgem împreună și să o vedem împreună, deoarece va da viitorul nostru și viitorul copiilor voștri. Ok, mai departe, dacă vreți să mai aveți copii în țara asta, în lumea asta, care da, a luat-o un pic rasna, ne-a zis Trump asta, Trump a fost, hai să o luăm așa un pic. Trump a fost, s-a întâlnit cu Macron. Nu știu dacă ați văzut meme-urile în care Trump, ne uităm imediat, Trump-Macron, în care Trump, vă povestesc, voi vă faceți imaginea. Trump cu Macron au un duet lung ei, de strângeri de mâini. Când vine Trump, îi strânge mâna, o ia așa, o ia pe invers, o face invers, să arate putere, să arate cine este mai cocoș, desigur. Iar ăsta Macron, fiind așa mai pișpiriu, îl nenorocește. Și sunt meme-uri cu mâna lui Macron, președintele Franței, pentru cine nu știe, cu mâna lui la X-ray, știi, când îți rup una, îți face un X-ray, care mâna lui e ruptă, cică, ok? După ce s-a întâlnit cu Trump. Deci a fost Trump, imaginați, Trump
cu Macron și cu domnul Zelensky, dacă îi pronunț numele greșit, îmi cer scuze dinainte, ok? S-au întâlnit în Paris la Notre-Dame, s-a redeschis catedrala Notre-Dame. România n-a avut pe nimeni acolo, asta e un punct important despre care desigur vom vorbi un pic mai târziu. Dar România n-a avut pe nimeni, mulți lideri importanți au fost acolo în Notre-Dame și s-au întâlnit ei, iar Trump după ce a plecat de acolo a zis că lumea o ia un pic razna. Ce înseamnă asta? Planul lui Trump de a opri războiul în 24 de ore, cum a zis el, nu prea merge. De ce s-a întâlnit cu Macron? Ca să înțeleagă toată lumea. S-a întâlnit cu Macron ca să vadă, Macron ăsta, el s-a mai întâlnit cu Putin. A mai discutat cu Putin, dacă țineți minte, în primele zile de război, a încercat să-l convingă pe Putin să plece din Ucraina și să oprească războiul. Și n-a reușit. Trump s-a dus să-l tragă pe ăsta de limbă, nu să vorbească cu el. Băi, Macron, ce ai făcut? Ce ai discutat cu Putin? Cum putem să-l facem, să-l dregem, să nu știu ce, ca să renunțe la războiul ăsta, să-l terminăm într-un fel sau altul? L-au chemat și pe Zelensky, desigur, care pare că ar fi deschis la un moment dat la o discuție pe tema asta. Dar când au ieșit de acolo, cred că a zis Trump chestia respectivă, în care lumea e un pic razna în momentul de față, pentru că nu par lucrurile bine. De ce? Asta se reduce și la România. România întotdeauna a fost între marile puteri, ca să facem așa un ansamblu. A fost între ruși, a fost la turci, a fost la americani, a fost la europeni. Noi mereu am avut influența marilor puteri. Ca să facem un mic preview pentru cine e de vină, ok? Dar ce trebuie să înțelegem? Cine este de vină pentru anularea acestui vot din momentul de față cu datele pe care momentan nu le avem? Adică s-a anulat un vot, trece o săptămână, trece două, nu vedem nimic concret, ok, pentru anularea votului respectiv. Revenim, marile puteri întotdeauna au avut influență foarte, foarte mare pentru România, iar acum se schimbă garda. De ce este un pic Trump debusolat? Pentru că și-a dat seama că administrația asta Biden de acum și tot ce are în spate, deoarece are un deep state foarte, foarte mare, încearcă să-i pună bețe în roate înainte să intre la președinție, ceea ce nu trebuia să te aștepți, având în vedere faptul că mulți au încercat să-l omoare. Deci au încercat să-l omoare de 3 ori pe Trump. Imaginați-ți care a fost miza acolo, una extrem, extrem de mare, dacă de 3 ori l-au ratat. De 3 ori una a trecut glonțul pe la ureche. Deci miza extrem, extrem de mare. Nu s-a putut face asta. A venit, el fiind un suveranist, dacă e să o luăm așa, antiglobalist, nu? Din sfera asta. Poate nu atât de nebun, să zicem așa, cum sunt alții pe planetă, dar el fiind în chestia respectivă. Acum ceilalți din chestia progresistă, chestia globalistă. Și acum el vine la putere. Se întâlnește cu ăsta, cu președintele Franței, s-a întâlnit cu Victor Orban, încă o dată, Orban cu Elon Musk și cu Trump s-au întâlnit, s-a dus Orban la Mar-a-Lago. Bă, eu ca român, când îl văd pe Orban, care nu face mare lucru din punctul meu de vedere, joacă bine doar extern, intern e vai mama lor. Ungurii sunt vai mama lor internă, asta ca să știe toată lumea. Nu e prea bine, România trăiește mai bine decât Ungaria în momentul de față. Dar când îl vezi pe Orban acolo, că se duce el și el cumva este un liant între Trump, între ăsta, Zelensky, Putin și Macron, te doare mintea. Adică, bă, de ce nu putea să fie cineva din România? Pentru că noi ne luptăm pe ciolan, mă. Noi ne luptăm pe ciolan, noi nu mai avem lider, nu mai are cine să vorbească cu ăștia de aici, nu mai e niciunul. Acum putea să fie Georgescu? Improbabil. Și ajungem și la el imediat, la Georgescu, doar ce mulți, desigur, îl văd un salvator, ok? Eu am fost făcut și rusofil, am fost făcut și LGBTQ sau whatever e pe acolo, din partea respectivă, nu sunt niciuna nici alta și vă explic imediat situația, deoarece trebuie să o analizăm la rece, să vedem cum am ajuns aici. Deci Orban, mă, din Ungaria, care mulți ani Ungaria s-a rupt de lume, bă, acum apare că vine Trump și Trump vrea să vorbească cu el, să vorbească cu Trump să rezolvă problema. Nu putea să fie România? Putea să fie România, dar noi ce l-avem? L-am pe Ciolac cu Mr. President. Hai aici, ajungem și la PSD imediat, care e punctul cheie. Toate drumurile duc la PSD, dacă vă place sau nu. În final, toate drumurile duc acolo. Ok, bun. S-a întâlnit Trump cu Orban, s-a întâlnit pentru a vedea conflictul să se încheie. Nu
pare că se încheie în momentul de față, deoarece au venit multe știri din partea celor din Rusia, pe căi diplomatice, să zicem așa, în care ei au zis că nu renunță la Ucraina și dacă ei cred că vor renunța la un centimetru din Ucraina, se înșală. Okay? Deci e destul de clar că există, conflictul e din ce în ce mai aproape să izbucnească mai puternic decât era în trecut, să zicem așa, în momentul ăsta, deoarece se pierde puterea globală dintr-o parte. Globaliștii pierd puterea. E destul de clar de înțeles. Ok? Pierd puterea și vor să înainte de asta vor desigur să-i facă lui Trump nasoale înainte ca Trump să vină. Ok. Bun. Asta s-a întâmplat geopolitic. România e între astea două. Ca să duce și la România. România este un pion la nivel geopolitic. Care este pionul în momentul de față? Unde este România pion? Pentru cine? Este pion pentru Rusia în momentul de față? Geostrategic? Nu. Este pentru Europa și era pentru SUA. Era. Nu știm acum, deoarece Trump, nu știm, el nici nu cred că știe ce se întâmplă neapărat în România. Poate i-a zis Orban, habar n-am, poate nu i-a zis Orban, poate i-au zis ăștia, ai văzut că i-a scris Lasconi, că am și văzut scrisoarea, îți dai seama că nu-i răspunde nimeni cel mai probabil. Și Simion îi zicea pe Twitter și ăsta, Georgescu, toți, hai cu Trump. Trump, nimic, n-avea nicio treabă, lăsăm România că nu ne interesează și asta e rău, deoarece România a fost în sfera de influență europeană, de acolo vine influența europeană. Ne-au ajutat să ne dezvoltăm, asta este clar, din 90 până acum. Uite-te la GDP, ai vrut să fii în Uniunea Europeană sau în afara ei? Desigur, Uniunea Europeană, pentru că ne-am dezvoltat foarte, foarte bine și am ajuns la nivelul ăsta de trai pe care îl avem în momentul de față, da? Am fost și sub SUA, deoarece cine de fapt a decis acum ce se întâmplă în România? A decis Curtea Constituțională, a decis poporul român, a decis SUA, a decis Europa, UE sau a decis Rusia? Cine a decis ce s-a întâmplat în final în România? Dacă e să o luăm așa, nu? Dacă e să ne uităm unde este România în sfera de influență, ca să înțelegem mai mult decât s-a anulat, nu s-a anulat, a venit ăla, ăla-i cu ruși, ăla-i cu americani, ăla. Noi mereu am fost într-o sferă de influență, ok? Până acum am fost în sfera europeană. Europenii care a venit ăsta Trump și a mai zis o chestie. A zis că el, dacă ăștia nu dau bani la NATO, deoarece vreo 70% din buget e acoperit de SUA, ok? Și ăsta a zis, bă, terminăm cu asta, că nu mai vrem. Să pună și ceilalți bani. Dacă nu, SUA se retrage. Ce se întâmplă atunci dacă SUA se retrage din NATO, dacă ăștia nu plătesc bani? O Europa care este o Europa îmbătrânită, este o Europa care are multe datorii, Europa care a băgat bani și ea în războiul din Ucraina. De unde să mai scoată, știi? Și atunci nu știi dacă SUA, noua administrație, va fi cu România sau nu. Și asta e problema de fapt. Că administrația asta din România de aici, ăștia pe care îi vedeți acum cu partidele politice care își dau mâna și să împreună și să pupă împreună și apoi să înjură împreună nu știu ce, ăia, mare parte dintre ei sunt cu administrația Biden, dar ăia pleacă. Știi cum e? Ăia, da, faceți așa, bă, da, ăia pleacă, ăia nu mai sunt aici. Cu cine discuți? Noi nu avem cale de discuție în momentul de față cu noua administrație care o să vină. La noi, desigur, sfera de influență e din partea democrată americană și din partea europeană, care au văzut posibil că România iese din sfera lor de influență. Asta a fost. Adică pierd pionul România. Bă, pionul România a fost al nostru aici, stă în coasta Rusiei, să zicem așa, în caz de ceva. Nu putem să-l pierdem. Așa privesc ei. Nu putem să-l pierdem aici. I-am ajutat, s-au dezvoltat, au făcut nu știu. Acum îi pierdem sau există o posibilitate să-i pierdem pentru o altă influență? Nu știu, o altă influență care poate să vină din diferite direcții. Nu știm care e de fapt, ok? Bun. Asta. Acum, hai să ajungem la partea, după ce v-am făcut așa un preview că România este în sfera asta de influență în momentul de față, se schimbă puterea și este o incertitudine globală. De asta ce s-a întâmplat în România a scăpat de sub control. Deoarece noi aici nu prea mai știm ce avem de făcut. Noi în România aici, parlamentarii, prim-ministru, președintele așteaptă directive. Bă, ai cu aia, face mai... Ei nu mai știu, adică ei nu mai știu. Dacă e să... Ei nu mai știu atâta timp. S-au bazat pe alții, că asta s-a întâmplat. S-au bazat pe alții că ei nu mai știu ce decizii să ia pentru ei, personal, să gândească critic, revenind la prima noastră chestie pe care am zis-o aici. A dispărut gândirea critică. A dispărut, nu mai e. Acum... Noi, ce zice ăla sau ăla, așa facem. Deoarece n-avem altceva de făcut. Ăia investind atât de mult aici, îți dai seama că vor să aibă și influența lor, nu? E absolut normal, în mare parte. Bun.
Asta a fost prima parte, așa, o introducere, ceva călduț, BTC 107.000, unde 107.000 ne uităm, n-are, 100.007 probabil aici. Deci asta a fost o mică introducere așa, să vedem planul geopolitic în momentul de față și să vedem de ce poate, nu știu, 101.000 în momentul de față, îl văd aici, 100.500, uite, vă arăt graficul ca să nu mă înjurați prea tare, ok, deoarece avem multe de discutat în seara asta. Vă arăt graficul aici ca să nu mă înjure lumea, Bitcoin 100.600. Îl vedem aici, bam, frumos, păstrați-mi ideea pe care am plecat. Foarte, foarte frumos, atestat regiunea asta, nimic, adică pe România nimic. Bun. Deci, sfera de influență se schimbă garda în SUA și de asta se întâmplă ce se întâmplă. De asta influența asta s-a dus și ce s-a întâmplat în România. România care a rămas în momentul de față, nu știu, o herghelie fără câini în momentul de față. Fix asta a rămas. După ce ăia în SUA se certau între ei, adică era un război intern la ei, între suveraniști în primă fază desigur și partea asta globalistă, au scăpat de sub control acolo, știi cum e, cum a scăpat COVID-ul din China, așa au scăpat și ei războiul, da? S-a adus planetar, bam, s-a adus. România fiind micuță, România având o democrație tânără, îți dai seama că noi nu știam, noi nu ne mai bazăm pe noi, asta e, noi nu mai ne bazăm pe noi, noi așteptăm dintr-o direcție și de asta a ieșit Harababura care a ieșit. Bun, acum hai să o luăm de la început, ca să înțelegem cine este vinovat și ce s-a întâmplat. Țineți minte că eu am mai avut teorii și luați-le ca atare, luați-le, verificați-le dacă cumva credeți și voi în aceste teorii care la un moment dat pare că au fost teorii de conspirație, pare că vin la realitate. Încă o dată, anumite teorii de conspirație e nebunește de vorbit câte teorii de conspirație pare că ajung la liman, cu Deep State-ul de exemplu, statul ascuns care e și în SUA, s-a dovedit că este și în SUA, dar este și în România, dacă vă vine să credeți sau nu mai îmi pare o teorie de conspirație. Sigur să vă zic în momentul de față că există un deep state, sub statul real mai există un deep state până și în România. Știam că în SUA deja l-am văzut, ce s-a întâmplat în alegeri din trecut. Bun, începem cu începutul. Mai țineți minte, a început campania electorală, era să înceapă. Toți candidații sau băteau care să vină la televizor, care să vorbească, care să facă, care să dreagă, v-am zis. Toți candidații foarte slab pregătiți, foarte slab, eram aici și am zis, bă, nu există, dacă eu mă gândeam, nu există în momentul de față pe cineva cu care aș vrea să votez real. Poate gândi și alții la fel. Și ce să vezi, bă, au gândit și alții la fel. E foarte incredibil. Vă ziceam că ar trebui să existe pe buletinul de vot alții care ne-ar fi exclus toată problema asta pe care le vedem în momentul de față. Și tot am fi ajuns la repetarea alegerilor, dar măcar prin voință populară. Asta e foarte important, ok? Da? Bun, nu e pe buletinul de vot alții, poate în viitor va fi. Rămâne de văzut. De asta, vezi, democrația are limitele ei. Dacă nu e făcută corect, noi având o democrație tânără, are limitele ei, are găurile ei, ok? Și acum are găuri și mai mari. Pentru noi ăștia de aici. Știam că democrația nu este perfectă. Am văzut-o pe aia din SUA, adică pentru oamenii mai inteligenți care au fost pe planeta asta atâta timp. Au văzut că democrația nu este pură, nu există ea neapărat, există sfere de influență până și în democrație, dacă e să o luăm așa, dar ideea de democrație era cea mai importantă. Ideea care în momentul de față a fost omorâtă și o să ajungem la ce ar putea urma. Mulți zic, da, e bine că s-au anulat alegerile, nu e și vă zic imediat de ce. Chiar dacă se dovedește și nu se dovedește, bă, nu e bine în final. Și vă zic imediat, doar ce vor fi repercursiuni, ok, la ce s-a întâmplat în săptămâna asta care a trecut, vor fi repercursiuni pe care probabil încă nu le vedeți. De asta suntem aici să le discutăm, ok, pentru ce va urma, care probabil ce va urma nu va fi plăcut din niciun punct de vedere. Ok, bun. Mergem la început, da? Începe campania electorală, să pun candidații, unul mai slab decât celălalt, aici trebuie să fim de acord cu toții, unul mai slab decât celălalt. Nu l-am văzut pe unul, cel care a ieșit pe primul loc, Georgescu. Pe ăla nu prea l-am văzut. De ce nu l-am văzut? Că trebuie să fie și asta spus. Nu l-am văzut pentru că media din România, după cum am mai zis de atâta timp, este una într-o sferă de influență sau alta, a unui serviciu sau altul. Cam așa e. În partea aia, cine dă mai mult bani, acolo se întâmplă treaba, ok? Nu prea l-am văzut. Unde l-am văzut? Pe TikTok.
pentru cei, desigur, care au avut TikTok. Acolo l-am văzut, eu l-am văzut, adică mă uitam la ce se întâmplă acolo. Intru pe TikTok în mare parte din motive de a ține pasul cu trendurile, dar clar că am dat de domnul Georgescu, înaintea multora, ok? Și am fost primul care am zis că Georgescu folosește boți, dar nu e singurul care folosește boți, ok? Acum, că el personal folosește boți, e greu de dovedit. Am mai discutat despre asta. Putem să venim. Contul meu de Twitter a fost atacat de boți. I-am pus eu să atace pe Andrei Brătucu, l-au atacat boți. Am pus eu să atace? Nu! Cineva, oricine vrea, ar putea să-ți facă vizualizări, ar putea să-ți facă subscriberi, ar putea să-ți facă orice. Trăim într-o lume în care nu știm ce este adevărat. Dacă voi credeți că cu Georgescu au început boții, vă înșelați amarnic. Influencerii din România folosesc aceeași tactică, ăștia mari, de multă vreme. Multă vreme. Cum credeți că au ajuns la voi pe feed? Așa întâmplător că s-a dus aia stânga în dreapta. Eu de ce nu sunt? Eu de ce? De exemplu, eu când postez ceva pe TikTok, de ce nu fac mai mult de 5.000, 6.000 de view-uri? Hai, 10.000 de view-uri, 15.000. De ce? Asta e întrebarea. A? De ce nu pot să-mi iau bulina? Păi și bulina, cine știe șmecheria, deoarece există o șmecherie la TikTok. Asta este clar, pe care o știu toți ăia, să zicem așa, mai sus, care au bani, care pot să bage bani în chestia respectivă. Ok? Bun. Deci a început campania electorală, toți, Ciolacu câștigă, Ciolacu face, Ciolacu drege, că așa a început cu PSD-ul, din nou toată lumea hate mare pe PSD, nu mai vrem, sunt cei mai slabi, nu mai vrem să votăm cu ăștia, vrem total altceva. Și a venit pe TikTok, desigur, acolo, mare parte din populație este activă acolo, au văzut videourile respective, nu numai că le-au văzut, au rezonat. Și ajungem și la partea un pic mai târziu, dacă aveți suficient timp să stați pe acest live, cum au rezonat, ok? Cum au rezonat oamenii ăia cu ceea ce Georgescu? Până putea să vină Joana. Venea Joana și pompa cu boți. Credeți că Joana ar fi făcut ce a făcut Georgescu? Vă întreb sincer. Sau, nu știu, altcineva. Că boți s-au folosit din mai multe părți, nu doar din partea lui Georgescu. Credeți că ar fi ajuns la același rezultat pe care a ajuns domnul Georgescu? Răspunsul este unul singur și este nu. Și trebuie să vedem cum a ajuns. Ok? Bun, a început campania electorală. Înainte de campania electorală, să luăm firul progresiv al lucrurilor, s-a întâmplat o chestie despre care noi am discutat aici și am susținut-o puternic. Unii m-au înjurat pe chat și v-am zis că nu e ok deloc ce s-a întâmplat acolo și asta va duce voturile într-o anumită zonă. Hai să plecăm de aici. Manipularea alegerilor. Manipularea alegerilor nu se face doar prin boți, domnilor, se fac prin mai multe chestii, prin mai multe influențe, prin poate CCR, poate, nu știm. Rămâne de văzut, poate ajungem la teoria asta în final. Se fac prin pungi de ulei, se fac prin autobuze pline cu cine să voteze cu cine, prin mai multe chestii, ok? Manipularea se fac mai multe chestii. Șoșoac. Curtea Constituțională, că începem cu Curtea Constituțională. Curtea Constituțională a scos-o cu o zi, două înainte, dacă ține-o bine minte, pe șoșoacă. Am venit și aici și am zis, asta deja mi se pare implicare aici din partea CCR, din partea serviciilor, din partea Deep State-ului, din partea mamii, a tasu, a unchiului, a whatever. Din prima fază v-am zis că se fac jocuri acolo. Uitați-vă pe Twitter, și pe Twitter a fost și pe live. Că au început jocurile parlamentare pentru alegeri, ok? Bun. Șoșoacă, da? Au zis, șoșoacă este neconstituțională, că a făcut cineva o plângere pentru, țineți cont, pentru ce a zis șoșoacă. Ce a zis, mă, șoșoacă? Șoșoacă a zis că ea e cu aia, cu Horia, Sima, cu legionarii, cu toți aia de acolo, da? Deci cu legionarii în mare parte a zis că îi place, mă. Îi place de Codreanu, îi place de Sima, îi place. A zis că îi place, asta a zis. Și ei sunt eroi, asta a zis ea. Ok, deci asta a zis. O declarație, o declarație. A venit cineva, i-a făcut raport, a zis, uite cu aia, nu știu, a zis ceva de aia. Și Curtea Constituțională a zis, gata, mă, este neconstituțional. Curtea Constituțională care ce judecă ea? Adică nu există proces, nu există nimic, vine Curtea Constituțională fără proces, fără verdict, într-o oră să zică că șoșoacă, poate fi exclus. Ce înseamnă asta? Mulți au zis, ți-bă șoșoacă, nu știu ce. Da, mă, eu n-aș vota cu șoșoacă. Da, poate cineva ar fi votat cu șoșoacă, nu e niciun fel de problemă. Trăim în democrație, așa cum e ea în momentul de față, ok? Și ăia trebuie să pună ștampila acolo pe șoșoacă. Că șoșoacă i-a convins. Aia e. Ajungem și la partea de manipulări imediat.
Nu. Păi bă, și ce înseamnă asta? Înseamnă un precedent pe care România l-a făcut acolo cu Curtea Constituțională. Curtea Constituțională care s-a mai implicat și în alegeri cu Băsescu, dacă mai țineți minte. Ajungem și la domnul Băsescu imediat. Că el, fiind infiltrat în servicii atâta timp și în securitatea veche, domnul Petrov, el știe perfect cine este domnul Georgescu, că o să ajungem imediat. Dacă știe cineva, nu cred că aveți dubii cine ar putea fi domnul Băsescu, care a fost 10 ani, care a fost susținut de servicii și a câștigat cum a câștigat cu serviciile, cu Curtea Constituțională și toate alea ce s-a întâmplat acolo. Okay? Bun. Curtea Constituțională a zis șoșoacă, fără să judece, fără nimic. Curtea Constituțională, șoșoacă, neconstituțională, n-are voie, fără proces, fără nimic. Păi în ce țară, mă? Păi în ce țară? Dacă Trump, voi credeți că Trump avea vreo șansă în România? De exemplu, Trump, da? Trump să candideze, avea vreo șansă? Nu. Păi zicea oia, a zis grab them by the pussy. Gata, papa, la revedere, este sexist, este nu știu cum. Daniel Niță, de exemplu, da? Vine pe live și zice, sistemul financiar, eu cred că este un Ponzi. Atât e suficient atac la sistemul financiar românesc, global, whatever. Curtea Constituțională zice Daniel Niță neconstituțional. Păi cum? Gata, păi cum? Ce s-a terminat? Niciun fel de problemă. Păi eu am zis, da, uite, hai să facem un proces, hai să vă explic de ce am zis, hai nu știu ce. Nu ne pasă, nu mai candidezi. Vi se pare ok? Adică asta vi se pare ok? De aici a început firul narrativ. Continuăm, ok? Deci Șoșoacă. Toată lumea păcea, da bine, să o scoatem pe Șoșoacă, să-i dăm lui Șoșoacă, să-și facem lui Șoșoacă. Emoțional. Adică oamenii emoțional nu s-au pus, bă, mi se poate întâmpla și mie. Adică dacă eu vreau să candidez, dacă cineva familia vrea să candideze, ia o declarație așa de acum 30 de ani, gata, te-a scos papa la revedere CCR-ul. Deci CCR-ul gata. De ce a făcut CCR-ul asta? Cine pune pe judecătorii de la CCR? Păi au 3 sau 4 că i-a pus PSD. Pune și președintele câțiva, pun și bă, tot politic. Sunt numiți politic, nu i-a ales nimeni. Deci nu am ales noi pe ăia de la CCR. Sunt numiți politic, ok, bun. Pe cine a ajutat manevra respectivă? Trebuie să facem firul narrativ, ok, ca să ajungem la un subiect, cine este de vină, mai departe. Nu înseamnă că e neapărat CCR-ul. Imediat ajungem la subiect. Bun. Pentru cine a făcut jocul, ok? Faptul că Șoșoacă a ieșit. Păi în mare parte pentru Simion și vorbeam atunci. De ce? Păi e pe partea aia de dreapta, nu? De dreapta, să zicem așa, naționalistă. Șoșoacă cu Simion, cu în momentul de față domnul Georgescu, ok? Și vorbim imediat și despre el. Bun, deci i-a făcut jocul lui Simion. Bun, ce voia de fapt PSD-ul? PSD-ul a încercat să joace un joc și cineva s-a prins. Eu așa o văd. Deci PSD-ul a zis așa, bă, Ciolacu, contra cine are Ciolacu șanse? Și ne întoarcem la 2000, în care Iliescu n-avea șanse decât pentru un singur candidat. Dacă urmăriți ce s-a întâmplat în 2000, Iliescu n-avea șansă să câștige în 2000 decât contra unui singur candidat. Numele lui era Vadim Tudor, ok? Pare că PSD-ul, bă, ce facem aici ca să putem rămâne la Ciolan, ca să ne împărțim din nou Ciolanul între noi, să facem bine, să nu bată, ce putem face? Hai, Șoșoacă, la curtea, Șoșoacă, gata, papa la revedere, deoarece ne avem nevoie de Simion în turul 2, ok? Bun, au făcut asta cu câteva zile înainte de alegeri, nu am mai spus despre asta, câteva zile înainte de alegeri, probabil cei de la PSD, așa, ei sunt supoziții de sigur, au văzut că Simion, bă, tot nu poate, știi, hai Simioane, ridic o dată, hai ridic-o peste Lasconi, știi, hai peste Lasconi, nu poți, bun. Și au văzut că vine, ei știau că vine domnul Georgescu, din punctul meu de vedere, nu numai ei, și serviciile știau că vine domnul Georgescu, toată lumea știa că vine domnul Georgescu din spate, numai poate unii care se uitau doar la televizor nu știa că vine domnul Georgescu din spate, atât de puternic. Și au zis, bă, dacă nu poate Simion să o ridice la gard, să intre cu Ciolacu în turul 2, atunci să-i dăm lui Simion numai de-astea, rusofil, să-l facem așa, să-i scoatem dosare, să-i scoatem alea, ca să iasă Ciolacu, hai să-l băgăm pe ăsta, știi, hai să-l băgăm pe Georgescu. Și cel mai probabil au început, o supoziție din nou, să dea voturi spre Georgescu. Și au început să bage ca să intre Ciolacu cu Georgescu în turul 2, ok? Bun. Ei aveau deja pregătite toate astea, să le nerocească pe Georgescu și ajungem cine e Georgescu, imediat. Ajungem și la teoria asta, eu v-am mai zis-o, dar desigur a confirmat-o și Băsescu imediat după, sau la câteva zile după ce am zis-o eu, a confirmat-o și Băsescu. Bun. Deci, au zis, bă,
Cu cine poate să câștige Ciolacu? Cu ăsta, gata. Deci PSD-ul juca de acolo de sus. Bă, la un moment dat, din punctul meu de vedere, cineva și-a dat seama de ce joacă PSD-ul. Și cine putea să-și dea seama de ce joacă PSD-ul? Întrebare de baraj. Cine putea să-și dea seama ce joacă PSD-ul? Toate relele duc în final la PSD. Cine putea să-și dea seama? Păi, serviciile. Doar serviciile puteau să-și dea seama ce joacă PSD-ul. Și au zis, bă, ok, joacă PSD-ul așa, ce ar fi, mă? Dacă, să zicem așa, băgăm la Sconi, pe acolo, până în zonă. PSD-ul nu și-a dat seama că e atât de mult hate pe Ciolacu, încât el ar putea pierde inclusiv locul 2. S-a împins foarte tare pe partea de la Sconi în ultima clipă și am ajuns unde am ajuns. Am ajuns la asta, în care am avut la Sconi, desigur, și cu domnul ăsta, și cu domnul Georgescu, ceea ce a fost un șoc major. Acum, Georgescu ar fi putut ajunge până aici fără servicii? Întrebare de baraj. Răspunsul final este nu. N-ar fi putut ajunge până acolo fără servicii. Serviciile, dacă voiau, îl nenoroceau de mult. Probabil știau. Acum, e teoria pe care am mai zis-o că există o divizare în serviciile secrete românești cel mai probabil și de aici vine Deep State-ul. Există o divizare între ele, că nu toate îți dau același principiu. Alea care sunt divizate într-o parte au zis, bă, hai să-l băgăm pe ăsta, deoarece revenim la partea în care se divizează și globul între suveraniști și partea asta de progresiști. Se întâmplă și în România, se întâmplă și serviciile din România. Și au zis, bă, hai să-l băgăm pe ăsta, dacă e. Acum, el este rusofil, ăsta, Georgescu. Din declarații poți să zici da, poți să zici nu. Momentan n-ai nimic concret dacă te uiți pe ce a declasificat CSAT-ul și toate alea. Că au încercat, parte din servicii au încercat să-l denigreze atât de tare pe Georgescu încât să ajungă să piardă versus Lasconi. Dar Lasconi, performând atât de slab, în final și-au dat seama că va pierde și cel mai probabil ar fi pierdut sau era foarte aproape de a pierde. Și probabil acolo a fost discuția cu externul, cu UE și cu SUA și au zis, bă, dacă nu știți dacă câștigă Lasconi sau nu, nu ar fi mai bine să intervine din nou Curtea Constituțională ca în o democrație adevărată și Iohannis să declasifice niște chestii pe care nu le-a declasificat în 10 ani vreodată. Altceva nu putea decât asta a venit acolo. Bun. În sfera respectivă. Și au zis, bă, dacă nu câștigă ăsta, dacă nu câștigă asta la Sconi sau nu știm dacă câștigă, e un pic grav, deoarece România ar putea, nu știm neapărat în ce parte este Georgescu, probabil asta a fost discuția și aveau anumite teorii că ar putea să fie rusofil. Acum au declasificat o parte dintre aceste documente, ok, au anulat alegerile, dar nu ne-au zis de ce. Au zis așa, au zis că un actor statal, dând senzația că ar fi Rusia, că s-au implicat în alegeri, nu știu, boți, chestii, trestii, așa, dar n-au specificat nimic concret. Nu au arestat pe nimeni concret, în afară de domnul ăla, ci că mercenar, el. Aici, din nou, o poveste, care media se împarte în două de fiecare dată. Unii cu oia. Ăla mercenar de meserie. El lua cuțitul, știți despre cine vorbesc, despre ce zice media? El lua un cuțitaș și un pistol, să ducea el la București de nebun, ok, așa. Practici pe care le-am mai văzut și în trecut, când veneau minerii cu sperieturi. Bă, trebuie să aresteze pe cineva, asta este clar. Momentan n-au probe să-l aresteze pe Georgescu și o să fie greu să găsească probe să aresteze și vor să lege de anumite persoane, să zicem așa, pentru a găsi. Nu cred că aveau probe suficiente pentru a avea. Acum nu știm, e o supoziție, rămâne de văzut. De asta zic momentan la rece, ca să vedem cine este vinovat în toată povestea asta. Ok, la rece. Momentan probele pe care le-au arătat, poate ele vin mai târziu și vom vedea o legătură clară și date clare și va fi condamnat ăsta Georgescu la un moment dat. Că și asta e. El va mai candida sau nu? Ajungem imediat și la chestia respectivă, cine va candida în final, dacă va mai candida Georgescu pentru martie, aprilie, mai, rămâne de văzut când se va duce treaba pentru zona de alegeri, ok? Bun. Au declasificat, m-am uitat pe declasificări, nimic relevant, sincer să vă zic, adică nimic relevant pentru ceva în care tu vrei să anulezi alegerile. Okay? N-au avut, din punctul meu de vedere, ce au dat la public, că poate cine știe, e și teoria că statul o fi găsit ceva, n-a putut să o dea mai departe din diferite motive și aici din nou intervin partenerii externi. Tu ține cont de asta. De exemplu, România vede că un actor statal, Rusia, n-au putut să-l menționeze, să zicem așa, s-a implicat.
cum a zis Mircea Badea, de ce nu au chemat ambasadorul Rusiei? Dacă era Rusia, știi? Păi dacă era Rusia, cheamă ambasadorul, că așa se face, pe nivel diplomatic, cum a zis Mircea Badea, cheamă ambasadorul, să vedem și noi ce zice ambasadorul, cheamă-l, bă, tu ce faci aici? Intri în treburile noastre? Ce facem aici? Dar poate e și teoria în care statul român chiar a găsit chestii care are legătură cu Rusia, a venit Europa și cu SUA și a zis nu, îngroapă-le, că dacă le vedem articolul 5 război, adică articolul 5 război, doar ce chiar s-a implicat Rusia în alegerile astea. Deci sunt chestii pe care nu le avem încă în prim plan. Rămânem la întrebarea, este Georgescu rusofil? Poate da, poate nu, ok, din punctul meu de vedere nu cred, posibil și asta e mult mai grav, o parte din serviciile române să fie infiltrate de rusofili. Și asta e mult mai complicat. Hai să ne uităm un pic aici la ce a zis Băsescu despre Georgescu. Băsescu, vă reamintesc, Băsescu, președintele României 10 ani, fost marinar, capitan, ok, fost securist, numele lui era Petrov, dacă ăsta nu știe, nimeni nu știe. Și hai să vedem aici ce a zis. Vă dau o mică parte aici de pe TikTok, desigur, dar ce a zis el. Ia să vedem. Și de voturi pentru un om care nu a avut nici oameni în teren, nici un afiș, nici un nimic. Hai să o luăm de la început. Trebuie să vedem cum s-a ajuns la 2 milioane și de voturi pentru un om care nu a avut nici oameni în teren, nici un afiș, nici un nimic și care a cheltuit și 0 lei. Da, așa spune dânsul. Doamnă, ăsta e documentul pe care l-a dat la AEP. 2 milioane de voturi pentru unul care nu s-a arătat la față deloc în toată campania. Doar s-a știut că pe la coada clasamentului era unul Georgescu. Deci aș închide spunând, este un produs pur românesc, că am văzut alți șarlatani din media spun, e omul rușilor. Nu-i niciun om al rușilor. Ok, deci ar minți Băsescu, asta zic. Deci, Traian Băsescu a zis nu este niciun om al rușilor, ci este un produs 100% românesc. Dacă iei tot ce s-a întâmplat până acum și analizezi cu cine a stat la masă domnul Georgescu, cu mulți din PSD, el a fost propus și de PSD și de PNL pentru un guvern tehnocrat în trecut, a fost trimis și la ONU tot de România, a fost trimis poate și în zona comunistă de unde, eu cred că e tovarăș cu Băsescu, dacă mă întreb pe mine, ok? Mă întreb pe mine și apoi ajungem la ideea. E lovitură de stat și dacă da, cine a făcut-o de fapt și de ce a făcut-o de fapt și care sunt vinovații. Ajungem imediat și la ideea respectivă. Dar hai să o luăm așa pe parcurs, deoarece, Georgescu, prorus, nerus, din aia, cine e de vină, ajungem și acolo, gândim clar, cu minte limpede, la rece, ok, la rece. Hai să dăm mai departe aici. Acest om a crescut în instituțiile românești, în Ministerul Mediului, în Ministerul de Externe, a fost trimis să reprezinte România la ONU într-un comitet pentru mediu, a fost trimis de Ministerul de Externe, nu de altcineva. Deci nu este pregătit de ruși, ci este pregătit în instituțiile noastre. De ce nu l-a văzut nimeni? Ok, deci domnul Băsescu a zis cu subiect și predicat, dacă Băsescu nu știe, nimeni nu știe, ok, deoarece el a lucrat cu serviciile și o să zic un pic mai târziu că nu poate să vă spună Băsescu de unde știe, pentru că cum să spună de unde știe, că de la tovarăși lui din servicii știe, asta e destul de clar, mai departe. Până acum, domnule președinte, inclusiv în perioada în care era pe o posibilă listă de înlocuitori. Nu a lucrat niciodată la ONU, zice cineva. A fost raportor special la ONU, adică a fost trimis. El era un om independent, cum este și acum, dacă e să o luăm așa. Nu a lucrat la ONU, dar a lucrat în ONU, dacă e să o luăm așa. Deci a fost trimis de România, datele publice. Nu înseamnă că l-a angajat ONU neapărat, ok? Dar este publică faptul că el a avut o legătură cu ONU. El se ducea și era raportor acolo la ONU. Adică asta e clar. Bun, ți-a zis și Băsescu. Nu crezi pe Băsescu? Adică dacă ia de la Băsescu, dacă nici Băsescu, cine naiba mai știe? Bun, hai. Pentru Emil Boc. Domnă, omul ăsta a fost la mine în cabinet când căutam premier. Mi l-a recomandat cineva, nu pot să spun cine. Ok, deci omul ăsta, doamnă, a fost la mine în cabinet. Mi l-a recomandat cineva, nu pot spune cine. Cine crezi că le-a recomandat? Putin? Lui Băsescu? Nu! Au venit băieți din servicii pe care l-au ținut pe Băsescu așa. L-au ținut așa, ok, că fără, nu putea să facă absolut nimic și l-au recomandat. Pe cine putem pune? Și a venit ăia din, domnule Băsescu, avem aici pe cineva aproape de dumneavoastră, de sufletul dumneavoastră și el este un Petrov, dacă e să o luăm așa.
pe ăsta, nu vreți să-l băgați pe ăsta? Bun, hai să mergem mai departe. Deci cine putea să-i propună lui Băsescu? Putin putea să-i propună lui Băsescu pe ăsta, pe băiatul ăsta? Nu. Bun, mai departe. Pentru că ar însemna să discut prea mult despre ce a fost în cabinetul unui președinte și asta nu se face. După momentul 24 Nu se face. noiembrie, două partide mari s-au dus în cap. Au fost spulberate într-o noapte de un om. Și cele peste 2 milioane de voturi pe care le-a adunat. Ok, bun. Deci, putem trage o mică concluzie că este mult mai probabil ca Georgescu să fie de fapt omul sistemului decât omul rușilor. E corect ce zic aici sau nu? E foarte probabil. Bă, poate să fie în final și omul sistemului și omul rușilor. Poate să fie în final și omul rușilor și omul americanilor. Poate să fie. Rămâne de văzut. Ne va arăta în următoarea perioadă cu cine este de fapt domnul Georgescu, că la un moment dat se va vedea. E destul de clar, deoarece unii oameni vor fi pedepsiți în final. Ok? Bun. Deci pare destul de clar, nu? Că e mai aproape de serviciile românești și teoria cu divizarea serviciilor românești în momentul de față e mult mai plauzibilă pe care v-am zis-o din trecut decât el fiind pro-rus și o infiltrare atât de mare a rușilor în alegeri. Ce cred că s-a întâmplat, posibil să fie o infiltrare, să zicem așa, poate în serviciile românești, ceea ce din nou este mult, mult mai grav, sau cineva, cum am zis, a văzut mutarea pe care PSD-ul a făcut-o. E posibil ca PSD-ul să fie orchestrat toată situația asta și face cel mai mult sens pentru a scoate președinte pe Ciolacu și pe Ciucă să-l pună prim-ministru sau să aibă un alt prim-ministru, nu știu, tot un papet de genul ăsta. Asta e cea mai plauzibilă teorie. Văzând cineva jocul ăsta, cine? Poate serviciile secrete rusești, văzând jocul ăsta, au zis, bă, hai să-l împingem pe Georgescu, să vedem ce se întâmplă, ok? E posibil și asta. Și de acolo să fi văzut o mare armată de boți, care boți oricum erau dinainte, ok? Erau dinainte pregătiți pentru domnul Georgescu. El n-ar fi putut să ajungă atât de sus fără serviciile românești. Păi e clar sau nu? E clar sau nu? Că el n-ar fi putut să ajungă până aici. Pentru oricine gândește logic și corect și clar, cu capul lui, nu cu capul mediei, că auzi, n-a făcut la ONU, n-a făcut la aia, bă, vă duceți după Fentă, pur și simplu, până acum Fenta a fost orchestrată în mare parte de PSD până la un moment dat și apoi a venit cineva și a împins din diferite zone. Ăia probabil sunt din servici, din zona românească în prima fază. Bun, face sens sau nu are sens? Oamenii din CCR sunt puși de sistem, dacă era omul sistemului nu intervenea CCR. Bun, am zis că sunt două părți, ok? Cine pune? Cine pune acei? Pune PSD-ul, nu? Corect. Deci PSD-ul îi pune în mare parte. PSD-ul pierzând, face cel mai mare sens. PSD-ul pierzând alegerile, ok? Pierzând faptul că Ciolacu a trebuit să se dea cu USR-ul în momentul de față, dacă vă imaginați. Pierzând partea asta, dându-se cu partea respectivă. Lasconi care a intrat foarte, foarte agresiv în joc. Serviciile au văzut că Lasconi nu poate să câștige, ok? Ăștia l-au împins și pe ăsta. Adică e o divizare între și la un moment dat au zis, bă, dacă noi avem 4 judecători, dacă Iohannis a mai pus și el câțiva, dacă PNL au mai pus și ei câțiva, bă, nu se poate să anulăm alegerile, pentru că nu-l vrem nici pe Georgescu, nu vrem nici pe Lasconi să fie, ok? Nu-i vrem pe ăștia doi, nu-i vrem, adică vrem să-i scot, nu vrem să, adică nu se poate și asta. Să anulăm alegerile și uite că da. Cum? Păi, era deja pregătit terenul pentru Georgescu. Adică PSD-ul avea pregătit terenul. Ca asta, revenim la ideea principală. PSD-ul avea deja pregătit terenul pentru Georgescu. Ciolacu versus Georgescu. Era invers. Când Ciolacu se alia USR-ul cu PSD-ul. Singur venea împotriva, nu știu ce. Adică, cum ai da-o? Tot acolo ajungi în momentul ăla în care PSD-ul a încercat un joc, cineva și-a dat seama de jocul respectiv și au zis, bă, hai să vedem ce se întâmplă, hai să-l pompăm pe Georgescu, că tot. Plus, nu au crezut vreodată, cred, că Georgescu ar fi putut să prindă atât de mult la public. Adică ei au zis, bă, ăștia nu cred că românii poate să pună botul la așa ceva, adică hai să o luăm, cum să pună? Ei nu și-au dat seama de ce se întâmplă de fapt în societate. Ei au fost rupți de realitate. Au fost rupți, nu și-au dat seama. Adică au zis, hai că merge cum a mers până acum, facem un joc cum a fost ăla din 2000 în care se iasă Ciolacu, cum a ieșit atunci Iliescu, cum a ieșit Iliescu cu Vadim, îl facem și noi acum. Dar nu și-au dat seama că populația s-a schimbat între timp, ok? Oamenii au fost foarte nemulțumiți de sistemul politic și l-au văzut pe Georgescu care reveni la el. El ce a făcut?
teoria lui pe care el a pus-o e una simplă. E teoria pe care a pus-o și Iliescu în trecut, dar l-a ridicat-o la rang de artă, domnul Georgescu. A venit pe TikTok și a zis niște chestii, unele reale, unele mai puțin reale, fără o bază în spate. Ok? România, un stat suveran, independent. Asta te duce, nu? Bă, dar cum? Nimeni nu știe. România să aibă resursele ei, după ce le-am vândut 35 de ani și le are Uniunea Europeană sau SUA sau... cum? Adică el zicea exact ce vrei tu să auzi, ok? Sau pătura respectivă de populație zicea exact ce vrea să audă, ok? Dacă vedeai și putem analiza în toate videourile lui, el nu se întrerupe niciodată. Ok? Nu se întrerupe, vorbește. Dragii mei români, astăzi democrația a murit. Vreau să vă zic că nu am mai văzut asta de la comunism. Votul tău contează și trebuie să lupți pentru el. Adică felul cum vorbește, felul cum articulează lucrurile, e clar pregătit pentru asta. Adică e pregătit pentru tehnica respectivă de manipulare. Faptul că stă într-o încăpere în care nu e nimeni în spatele lui, cum e la Lasconi, de exemplu, vine tot partidul. Și asta e o tehnică, deoarece vine, cum vin eu, Daniel Nița, în momentul de față, de la mine din casă. Așa vrea și el, de la el din casă. El era cu tine, el zicea exact ce vrei să auzi tu, ok? Dar fără să-ți dea absolut nimic concret. Agăcea niște chestii generaliste la care oamenii au zis, bă, da, asta vrem să întâmple, asta vrem, ne place asta, da, bă, da. S-au întrebat cum se poate face treaba asta? Nu s-au întrebat cum se poate. De la tonul vocii, de la soția lui care vine și vorbește despre copii, despre familie, adică e clar că există o pregătire în tehnică de manipulare în spatele domnului Georgescu, dar nu numai el manipulează, ca să dăm cezarului ce al cezarului, și ceilalți politicieni, ca asta zic, a manipulat Georgescu prin TikTok. Bă, a manipulat și Iohannis pe Facebook, așa a câștigat în 2016, a manipulat și Băsescu prin televizor. Știți foarte bine atunci când era cu Adrian Năstase, undeva, cred că 2004, cum a câștigat? Bă, ce nasol pentru poporul ăsta român, a zis Băsescu, să aleagă între doi securiști sau ceva de genul ăsta, doi oameni ai sistemului. Zicând asta, te-a uns pe suflet, vrei să votezi cu el chiar dacă este omul sistemului. Exact asta a făcut și Georgescu și a venit și a atins o pătură a societății pe care ceilalți au uitat-o, ok? Și există skill acolo, ok? Există skill. Nu poți să zici că nu există skill în toată treaba asta în ceea ce privește pe Georgescu. Că putea să vină Joana, nu zicea Joana, da, România a stat suveran. No one cares. Trebuia să o zică într-un fel, trebuia să aibă un ton al vocii, trebuia să vină pregătit, trebuia să vină îmbrăcat la 4 ace, trebuia să aibă lumina cumva mai într-o parte ca să ți se pare ție familiar, adică toate tehnicile, că analizezi cap-coadă, îți dai seama că vezi prin asta, adică vezi prin faptul ce a încercat Georgescu să facă. Dar el ce putea să facă în mare parte? Nimic. Că zicea cineva, de ce nu a venit pe televizor? Păi omul a încercat să ducă la televizor, a încercat la Digi, de exemplu. Care a venit la asta, la Digi, de exemplu. A încercat să ducă, a fost acel debate al președinților. Nu l-au chemat, mă. Nu l-au chemat, a zis, bă, tu n-ai dat 100 de mii. Nu, n-ai dat 100 de mii. Dacă n-ai dat 100 de mii, ce-ți cauți aici la debate-ul președinților? N-ai niciun drept. Și ăsta ce a zis? Bă, lasă-mă după TikTok, tată, nu e niciun fel de problemă, dau 100 de mii la TikTok. Asta e, dacă nu mă vrea Digi, nu mă vrea Digi. Poate dacă îl voia Digi și domnul Georgescu răspundea la anumite întrebări mai importante, că el nu prea răspunde de obicei la întrebări, răspunde cu alte subiecte, atunci poate oamenii ar fi văzut că de fapt la el este o fațadă, să zicem așa, din punctul ăsta de vedere. Deci Georgescu nu este un salvator, oamenii așa-l văd, așa-l percep, deoarece e chestia asta, ceilalți avem nevoie de un salvator, nu este un salvator, promite chestii pe care nu-ți spune cum să le fac. Adică el zice chestii bune și asta și vrem. Adică putem să luăm din chestiile pe care le zice el. Următorul, nu știu, candidat poate să vină să zică, da mă, astea sunt bune, luăm ceva de aici la Georgescu, luăm ceva de la Lasconi, dai să vedem cum le putem face. Că n-ai cum, după ce România a dat resursele 35 de ani la Europeană, Uniunea Europeană ne-a propulsat economic, să vii să zici
gata, scoatem aceste companii din România. Păi cum? Îți dai seama că alea și-au bani, și-au tălpăci, și o să fie rău în primă fază sau chiar mai târziu, o să fie rău pentru România, ceea ce a încercat Ceaușescu. Dacă vă uitați la istorie, mulți nu vă uitați la istorie, Ceaușescu a încercat același lucru. A încercat ca România să fie un stat independent. Ce s-a întâmplat după? Păi, altă lovitură de stat, dacă este o luăm așa, din punctul ăsta de vedere. Acum, ajungând la teoria, la Sconi, foarte la proiecte, nu merita să fie președintele României în niciun caz. Georgescu, eu nu l-aș fi vrut să fie președintele meu, din punctul meu de vedere, nici pe Lasconi, nici pe Georgescu. Acum, e ok ce s-a întâmplat, că s-a anulat votul. Și trebuia anulat votul? Nu trebuia anulat votul, chiar dacă câștiga domnul Georgescu, deoarece toate direcțiile duceau în zona respectivă. Okay? Că ar fi câștigat Georgescu votul. Okay? Nu trebuia. De ce? Ce s-a întâmplat acum și cine este vinovat în final, ajungem și acolo, le luăm pe rând pe fiecare, okay? care sunt vinovații și credeți-mă că Rusia nu este în top. Rusia nu este în top. Știu, e poate un șoc pentru voi toți aici de pe chat. Rusia nu este în top. Nu este în topul ăla al vinovaților pentru ce s-a întâmplat în România, ce s-a anulat vot. Anularea acestui vot a dus peste 2, probabil erau 4-5 milioane care îl votau pe Georgescu în turul 2. Dar hai să rămânem la aia 2 milioane care l-au votat în prima rundă, ok? E perfect democratic, nu am niciun fel de problemă, poate să-l voteze și în continuare, nu e niciun fel de problemă. Dar ăia 2,1 milioane, nu vorbim de 200 de mii, nu vorbim de 300 de mii, că manipulat, toți manipulează, ok, din diferite perspective. Uite-te la Ciolacu acum. Ciolacu acum, ca să vezi cine e principalul vinovat, Ciolacu acum face ce a făcut Georgescu. Exact, acum o dă așa sexy pe internet, pe TikTok o dă. Și lumea pune din nou botul la chestia asta. De ce? Păi Ciolacu a văzut, Ciolacu știa, e prim-ministrul României, știa dinainte ce a făcut Georgescu, știa cum a făcut, știe tot în momentul de față și a zis, hai să fac și eu. Și te duce acum 1 milion de vizualizări la Ciolacu, pune numai cu de-astea pentru Gen Z, pune cu numai de-astea frumușele să placă la lume, ok, din sfera respectivă. E bine, nu? Îi place domnului Georgescu. Îi place domnului Ciolacu ce a făcut domnul Georgescu, ia și face și el mai departe, ca să rămână desigur la putere. Okay. Bun. Cine este vinovat pentru anularea voturilor? Ok, bun. S-au anulat 2,1. Oamenii ăia se vor extremiza în momentul de față. De ce? Mi-au anulat votul, mi-au luat dreptul. Ideea de democrație, a fost omorâtă. Ideea că tu poate nu crezi și nu vezi în bula ta. Ideea de democrație este mai importantă decât democrația în sine. Adică dacă omori ideea de democrație, erau teorii de conspirație că votul tău nu contează. Erau teorii de conspirație. Votul meu nu contează. De ce să-l mai... Acum, teoria de conspirație pentru mulți români în creierul lor, educați, needucați, nu contează. E acolo, s-a înfiripat ideea. 2,1 l-au votat pe Georgescu, a venit CCR-ul pe niște date pe care momentan nu le înțelegem, a anulat alegeri, mi-a anulat votul. A fost o fraudă la vot? Adică voturile alea 2,1 milioane n-au fost reale? Ba, n-au fost nicio fraudă. Au renumărat voturile. Renumărarea voturilor a fost o tragere de timp. Pur și simplu au tras de timp pentru a găsi ceva împotriva lui Georgescu atunci. Aia au făcut în momentul ăla, pentru a găsi ceva să-l descalifice. Okay? N-au găsit. Dacă n-au găsit, dau mai departe. N-au găsit, a venit Curtea Constituțională, pune pusă în masă, din oficiu, s-a sesizat ea, cu 2 zile înainte de alegeri, începuse deja votul. Doamne fere, începuse deja votul, înțelegi? Bun, deci aia 2,1 milioane acum sunt extremizați. Credeți că o să iasă bine? Vă întreb, credeți că o să iasă bine cu aia 2,1 milioane, care sunt în creștere? Sunt în creștere în momentul de față, ăia. Credeți că o să fie bine pentru România? La prima mică chestiuță care o să se întâmple, care o să facă acum coaliția care a rămas aceeași, că și asta e o chestie, PSD-ul până la urmă a jucat în 6D, totuși cineva și-a dat seama ce a jucat și s-a întâmplat ce s-a întâmplat cu Georgescu, dar până la urmă a jucat în 6D. USR-ul care era anti-PSD cu PSD au făcut toți coaliție și că vor să pună acum un președinte. Da, la prima chestiuță mică pe care o să o facă PSD-ul, gen mărirea taxelor care este inevitabilă pentru România. Credeți că nu o să iasă rău pentru aia 2,1 care s-a bișat cineva pe votul lor? Credeți că nu o să iasă rău în perioada viitoare pentru România? Faptul că omul nu mai poți să-l ții în frâu în democrație, în ideea de democrație. V-am zis, ideea de democrație e mult mai importantă decât democrația în sine. Și o să vedem asta, anul viitor o să fie unul
Greu rău pentru România, cel puțin așa-l văd. Foarte, foarte complicat. Cred că or să fie niște, la un moment dat, mulți zic, unde e răscoala, că nu e nicio răscoală, nu vine nimeni, nu protestează nimeni. Aveți răbdare. Românii nu iartă, nu uită. Mulți dintre voi poate nu știți istoria. Vine 25 decembrie, acum. Pe 25 decembrie, românii, dacă e să-l luăm așa, l-au omorât pe Ceaușescu, mă. Mulți politicieni uită treaba asta. Uită de ce sunt în stare românii de fapt. Și când vorbesc de români, nu vorbesc doar de românii noi toți, ci și din românii din servicii și din românii care sunt în servicii contra celorlalți, ok? Din partea respectivă. Uită foarte rapid. Românul nu va uita ce s-a întâmplat aici, că vă place, că nu vă place, nu va uita. Și la un moment dat, la prima chestiuță, va fi o scânteie mare, în care sperăm să o ținem sub control. Din faptul că CCR a anulat votul acum, bă, chiar dacă era ăsta prorus, chiar dacă se dovedește că era prorus, trebuia lăsat să devină președintele României, domnul Georgescu, ok? Președintele României nu este președintele Statelor Unite, nu este președintele altor țări care au președinții, chiar au anumite putere. România nu. Trebuia să lase naiba să devină președintele României, să ducă votul până la cap, ok? Și pe urmă să-i pună, să zicem așa, un cerc. Ceea ce putea să o facă destul de clar și destul de juridic și destul de legal. În România, destul de simplu, Parlamentul. Adică coaliția aia trebuia să lase și gata. Problema pentru care nu s-a întâmplat e că era în ecuație și doamna Lasconi acolo, ok? Și atunci problemele erau și mai mari cu doamna Lasconi cel mai. Deci de asta au zis PSD-ul, gata mă, hai să anulăm PSD-ul cu CCR-ul. Până și Lasconi a zis lovitură de stat. De ce? Era singura ei șansă să câștige. Era singura ei șansă să câștige președinția României. Acum 0 barat și ajungem și la cine devine și desigur cine va candida în viitor. Deci asta, 2,1 milioane, bam, se extremizează în momentul de față. Vin și mai extremiști, și mai conspiraționiști. Ați văzut ce se întâmplă acum pe TikTok? Toată lumea de știri din diferite zone, nici nu habar n-au ce știri dau. Numai că sunt pe trendul ăla, ok? Bă, gândiți cu creierul vostru, când vedeți o știre, nu mai luați perse și vă arăt acum câteva. Una inclusiv care are legătură cu cripto, vă arăt imediat, ok? Deci pe partea asta. Deci, ce s-a întâmplat? Nu trebuia să anuleze votul, pentru că ăștia se vor extremiza și mai tare și democrația a murit. Ok? A murit. Ideea nu e în sine, că ea vom mai încerca să mai votăm încă o dată. Dar ideea a murit și de acolo nu o să iasă lucruri bune. O să iasă și mai plus pentru naționaliști. Poate ăia extremiști la un moment dat. Doar ce populația zice, bă, noi am vrut, nu s-a întâmplat, ia voi toți acasă și las că votăm cu ăia, care desigur ăia nu sunt ceva mai bun, că vorbeam și despre domnul Georgescu mai devreme. Nu e ceva mai bun în care tu ar trebui să te duci să empatizezi cu chestia respectivă, să te vezi în Georgescu un salvator. Bun, ce ar trebui să facă românul? Ce ar trebui să facă? Ar trebui să fie foarte atent de acum încolo la ce fac politicienii, ar trebui să protesteze pașnic la ce s-a întâmplat cu Curtea Constituțională, care a făcut un abuz. Mai multe abuzuri până acum și noi le-am lăsat, ok, în sfera asta. Ar trebui să protesteze online împotriva asta, ar trebui, poate, cine știe, nu știu, și în alte zone, dar pașnic, legal, democratic, nu cu război, nu cu alte chestii, ok? Dar asta trebuie să facă românul în momentul de față. Care-s vinovați? 1. PSD-ul, știu, așa e, dacă nu-i Rusia, e PSD-ul, dacă nu-i PSD-ul, e Rusia, cam așa stă treaba în sfera noastră de influență. PSD-ul, deci asta e, PSD-ul e primul vinovat, a încercat să facă tot jocul ăsta de la început, din punctul meu de vedere, care n-a ieșit în final și a dus România într-o groapă, au încercat să rămână la putere prin metode neconvenționale și de fapt ei au încercat lovitura de stat, ok, pe care credeau că o să treacă pe sub radar, până la urmă cineva a văzut-o, ok, și s-a întâmplat ce s-a întâmplat. 2. Curtea Constituțională, ok, a României, care decide anumite chestii, care trebuie să ai ceva în Curtea Constituțională, trebuie să schimbăm democrația, trebuie să schimbăm Constituția. Clar. Cum o să decide Curtea Constituțională fără judecată? Fără judecată decide că cineva iese, cineva intră, că se anulează și tu nu poți să zici absolut nimic. Păi are mai mult rol decât oricine din România, Curtea Constituțională, nu? Dacă e să o luăm așa. Unii care nici măcar nu sunt aleși, Curtea Constituțională.
Ok, pe locul 2. 3. Instituțiile statului, sau astea puteam să punem și prima, nu știam între prima, a doua, a treia, în fine, le luați voi cum vreți. Instituțiile statului din România, serviciile, deep state-ul și toate astea. Nu ar fi ajuns Georgescu aici, PSD-ul nu și-ar mai fi făcut jocul fără instituțiile statului, care au fost un observator a acestui joc și probabil au participat în jocul ăsta pe care l-am văzut acum. Vă zic și pierzătorii imediat. Deci avem aici cei care sunt pe problemă, deci asta e, pe problemă, 3. Avem 3 aici și apoi, desigur, am zis că nu face top 3 Rusia, avem și influențele străine și aici nu e doar Rusia. Avem Rusia, avem Statele Unite și avem Europa și China. Astea sunt. Dar în primă fază, problema de aici a plecat. Ok? De aici a plecat. Tot jocul ăsta a fost creat, cel mai probabil, din interior, nu din exterior, că au ajuns să ia să vadă cât de incompetenți suntem să se bage și ei, poate da. Tu când vezi, de exemplu, dacă ai fi Rusia și ai fi văzut ce se întâmplă în România și ai fi avut date, că se întâmplă. Nu ai fi vrut să bagi tu bățul. Nu ai fi vrut. Pe urmă, când a văzut SUA că bagă și Rusia bățul, a zis, nu, să bagă și ea, să bagă și ea. Nu? La un moment dat. Pe urmă, când a văzut și China, că toți vor să bage bățul, că România este un pion. Este un pion în tot jocul geopolitic. Cine este pierzătorul? Cine este pierzătorul? Cine este pierzătorul? Pierzătorul este poporul român. Ăsta este pierzătorul. Noi suntem fraierii. Cine e fraierul, cine e clovnul? Noi suntem. Dacă nu ți-ai dat seama cine e clovnul din poveste, clovnul din poveste suntem noi, care am pus botul fie la manipularea lui X, fie la manipularea lui Y. De asta am și rămas imparțial ca să văd jocurile din spate și am avut o idee foarte clară pe toată treaba asta. Ok? Vedem și manipularea lui X și manipularea lui Y. Poți să iei ce manipulează Digi, poți să iei ce manipulează ProTV-ul, poți să iei ce manipulează realitatea, manipulări din toate direcțiile, pentru că ce? Jocul e mare. Jocul e mare. Dacă ieșea Georgescu, mulți se duceau la pârnaie. Asta e destul de clar, deoarece parte din servicii erau cu el și ei executau pe ceilalți din servicii. E destul de clar. Okay? Acum, dacă câștigau ceilalți, probabil ceilalți se duceau la pârnaie, că așa merge pe aici, pe la noi, până în România, dar și până în alte țări. Nu doar pe România. Deci noi suntem clovnii. Dacă nu v-ați dat seama cine sunt clovnii, noi suntem clovnii. Și clovnii, dacă nu-și dau seama rapid ce s-a întâmplat aici și de fapt a fost o lovitură nu de stat, ci al statului împotriva cetățeanului, e grav. Dacă mai venim cu lozinci, hai cu Lasconi, hai cu Georgescu, suntem pierduți cu totul. Dacă venim cu lozinci, hai cu globaliștii, hai cu naționaliștii, suntem pierduți cu totul. Suntem pierduți, rău de tot. Rău, noi ca ce suntem pierduți rău de tot. Ce trebuie noi este respectarea votului în prima fază, educație în al doilea rând, ok? Lideri puternici, clari și, desigur, să ne spunem opinia clar și răspicat de fiecare dată, să nu mai stăm pe brânci 4-5 ani de zile, ci să ne implicăm în fiecare zi, ca să nu mai fim clovni, câteodată ajung și ei la masă, ce să vezi. Și o să vedeți că în următorul an clovnii se vor răzvrăti și ușor vor ajunge și ei la masă. Asta e una dintre predicții. Predicțiile e că românii se vor implica de acum încolo mai mult decât s-au implicat până acum și asta e partea bună din situație, deoarece au văzut incompetența autorităților, au văzut incompetența politicienilor, au văzut tot ce s-a întâmplat până acum, au văzut circul și acum or să intre clovnii în circ. Să vedem ce se întâmplă când intră clovnii în circ. Ok? Bun. Noi suntem pierzători în final. Încercați să nu mai priviți dintr-o perspectivă sau alta, deoarece întotdeauna plecați după fentaia. Ați fost manipulați grosolan din ambele direcții. Imaginați-vă că acum sunt oameni din media care vă zic hai să închidem televiziunile. Imaginați-vă asta și voi considerați că da. Sunt oameni din media care vă zic acum că a fost ok că s-a anulat votul și nu o să fie nicio repercursiune. Bravo, Curtea Constituțională a României că a anulat votul. Nu o să fie nicio repercursiune în momentul de față. Sunt oameni acum care cer arestarea altor oameni pe neavând nicio probă. Probele în România nu mai există. Probele sunt doar dacă a zis cineva ceva sau nu mai există probe în justiție. Nu mai există justiție. Și ăia cică, și asta este marea mea tristețe, ăia se dau democrați.
Ăia se dau democrați, cu democrația în gură. Când s-au mai închis televiziunilor în România, ok? Că îți place, nu-ți place, aia nu-ți place, realitate nu-ți place. Nu-ți place, nu-ți place. Bă, dar nu închizi o televiziune că nu-ți place, ok? Când au mai fost arestați oameni la cerere în România? Când? Vă întreb pe voi, ăștia poate mai vechi aici. Când au fost? Când? Păi în comunism, domnilor. În comunism, acolo se întâmpla. În direcția în care, când nu plăcea ceva la partid, bam, să închidea o televiziune, dar aveam o singură televiziune, că să închidea. Mania a ajuns atât de mare încât am ajuns la asta, să închidem televiziunile, să nu știu ce. Bă, sunteți democrați, mă. Sunteți cu democrația. Dacă 5 milioane votează așa, aia e. Dacă proști au ajuns să fie în față în România, au ajuns. Aia e. Și vor fi 4-5 ani proștii. Poate de asta e nevoie. Dar ei trebuie să fie lăsați să fie. Pentru că asta e democrația. Nu poți să o omori. SUA, 2016. Știu, compar România cu SUA. Îmi pare rău, dar hai să o comparăm. Comparăm și cu Franța și cu altele. SUA 2016, Trump. Avea șanse Trump în România? Nici o șansă, tată. Zero parat. Dacă era în România, nu avea nicio șansă. Nu s-a ridicat nicăieri. A fost acuzat că este pro-rus, același lucru. Pe TikTok, pe nu știu ce, infiltrări rusești, că e rus, că e pro-rus, că i-a dat Putin bani, că nu știu ce. A fost acuzat, s-a dus FBI-ul, a cercetat, acuzare în justiție. Era acuzat în justiție când a concurat pentru președinție. S-a oprit alegerile? Vă întreb pe voi. Nu. S-a dovedit că e rus în final, la vreo 3 ani distanță. 3 ani, că durează, dai seama. Na, scos pe Georgescu acum, poate e pro-rus, poate nu, dar în 3 ani poate nu e. Ce faci? Ce faci atunci? Îl lași pe om să nu mai candideze, știi că e pro-rus. Ai prezumția de nevinovăție. Trump a candidat, a câștigat. 2024, Kamala versus Trump. Ați intrat vreodată pe TikTok la Kamala? Ați intrat vreodată pe TikTok la Trump? Crezi că ea n-aveau boți? Ați intrat pe Twitter să vedeți ce se întâmplă acolo? În care Elon probabil nu numai că n-a venit să facă boții, să-i rezolve, pur și simplu a pus mai mulți. E mult mai rău acum din punct de vedere al boților decât era în trecut pe Twitter, pe X. Uitați-vă ce era la Kamala. Același lucru. Nu mai votez cu Trump de data asta, votez cu Kamala. Sau mi-am făcut alegerea. Aia tot boți erau. Tot infiltrarea unui stat extern, gen, eu știu, Rusia, cine îl susținea pe Trump. Nu direct, indirect, putea să-l susținea indirect. Bă, Rusia zicea, Rusia este un actor statal și zice, bă, pe cine vreau eu? Eu nu-l cunosc pe Georgescu, eu nu-l cunosc pe Trump. Dar pe cine aș vrea eu? Păi eu l-aș vrea pe Trump. Boții la Trump. Rusia, pe cine aș vrea în România, că au văzut jocul PSD-ului de sus? Păi eu îl vreau pe Georgescu, nu pe domnișoara Lasconi, care pare că vrea să dea arme la ucraineni. Pompați-l pe Georgescu. Înseamnă că Georgescu a avut vreo legătură? Înseamnă că Trump a avut vreo legătură? La Trump s-a dovedit că nu. Vedem și la Georgescu ce se întâmplă aici, încă se decide. Soarta de asta nu ne putem pronunța direct, doar ce trebuie să mai vedem datele. Vedem dacă totul se decretizează tot până la urmă. Ar fi perfect. Cineva o să plătească la un moment dat, nu? Că dacă Curtea Constituțională a votat cum a votat și nu ai date clare, ce faci? Le faci între timp? Le prefabrichezi? Ce faci între timp? Știi? Adică omul vrea să vadă, bă, de ce mi-a anulat votul. Asta zic. Deci, dacă e să facem o comparație, nu s-au oprit nici în 2024, în care erau boți gârlă. Uitați-vă la Trump, uitați-vă la Kamala. Dacă nu mă credeți pe mine, cu ochii voștri, intrați acolo să vă uitați. Uitați-vă la Ciolacu. Crezi că Ciolacu n-are boți? Acum Ciolacu o să facă ce a făcut ăsta și nu o să-i zică nimeni nimic. Nouă ne place să aplicăm legea, că asta e o problemă românească. Ne place să aplicăm legea când ne place. Când ne place nouă, când nu mai vrem să aplicăm legea. 2016, crezi că Iohannis, când intrai pe Facebook în 2016, mi-am amintesc ca și cum era ieri, erau numai postări anti-Ponta. Alea credeți că se duceau natural? Tu, cetățean, te trezeai dimineața și făceai ochi lui Ponta, Uie Ponta sau ce naiba era atunci, Puie Monta. Te gândeai tu la astea? Te gândeai tu să-i faci o caricatură lui Ponta ca să ducă viral în social media? Te gândeai tu, cetățean, te întreb? Nu, îți dai seama. Cineva acolo era un aparat care a făcut toată mișcarea asta contra lui. În 2016 și l-a susținut pe Facebook pe Iohannis. Noi am votat pe unul
care a câștigat alegerile pe Facebook, manipulând pe Facebook, am votat pe unul, Băsescu, care a manipulat până televizor, securist fiind, și s-a dovedit că a fost securist Petrov, ok? L-am votat pe Iliescu, care a făcut aceeași manevră pe care a făcut-o acum. Cine e Clovnu? Noi suntem Clovni. În 2000 versus Vadim, toată lumea a venit Avengers contra lui Vadim în 2000, poate aveți memorie scurtă. Iliescu în 1990 contra lui Rațiu, care Rațiu a zis lupt, de fapt el a luat-o de la altcineva, nu mai țin minte, Churchill, ceva pe acolo, nu mai țin minte. O să lupt până la ultima picătură de sânge ca tu să nu ai, ca tu să ai dreptul să nu fii de acord cu mine, ceea ce în România nu ne mai place asta. Dacă eu zic acum ceva și deranjez, tu în loc să vii cu argumente, Daniel Niță, ești un fraier, ești un prost, rămâi la criptomonede, rămâi la nu știu, în loc să vii cu anumite chestii plauzibile. Nouă ne-a plăcut să votăm oamenii ăștia. Și de ce? Pentru că ăștia s-au fost băgați în față să-i votăm, din păcate. Clovnii trebuie să intre în circ. Circul, îl știm foarte bine unde e. Clovnii momentan sunt afară. Momentan sunt clovni. Să uită ea din circ, ia uite și clovnii. Merg până în jurul cortului în momentul de față. S-au prins de anumite chestii, poate nu s-au prins, hai să vedem ce se întâmplă cu ei. Dacă tac, hai să vedem dacă tac. Că de-aia nu tac. Da, nu tac, pentru că dacă nu avem aceste conversații, nu putem ajunge nicăieri. Nicăieri. Și o să te impacteze și pe tine. Zici, de ce vorbim, Daniel, despre politică? Păi te poate impacta anul viitor când taxele urcă. Te poate impacta că nu mai ai bani să-i mai investești. Te poate impacta că ți-a, nu știu, jobul nu mai îl ai. Te poate impacta foarte tare familia, copiii, viitorul. De asta vorbim mai, că nu vorbim că vrea Daniel Niță să vorbim. Că despre nu vreau eu să vorbim. Bă, trebuie să vorbim despre asta. Trebuie să înțelegem mai mult. Trebuie să ne educăm. Trebuie să înțelegem manipulările din ambele părți. Trebuie să înțelegem că clovni, așa ne văd. Avem nasul, trebuie să avem nasul aici. Clovni. Dar clovnii pot avea și ei o voce. Clovnii pot face și ei ceva. Tu, unul dintre ăștia 1777, te poți implica. Te poți implica la un moment dat. Eu o să fiu din ce în ce mai vocal pe partea politică. Poate chiar dacă nu mă implic direct, o să fiu vocal în diferite cazuri, în diferite zone când fac chestii, o să fiu vocal. Dar și tu trebuie să fii vocal. Dar nu fi vocal cu creierii lui Digi24. Nu fi vocal cu creierul lui Antena 3. Nu fi vocal cu creierul lui Realitatea. Fii vocal cu creierul tău după ce ai făcut o gândire. După ce un minim de gândire, ok? Aia. Am identificat și pierzătorii, am identificat și problemele și cine cred că a fost de fapt în spate. Luați-le, analizați-le, vedeți dacă posibil să fie așa, posibil să nu. Eu am analizat la rece, alte lucruri nu găsesc. Adică asta, am identificat care ar putea fi zonele, acum rămâne să vedem. Vor ieși mai multe la suprafață în perioada viitoare. Cine va candida? Nu cred că Georgescu va candida. Foarte improbabil să mai candideze, să mai fie lăsat, că el probabil o să vrea. Dar foarte improbabil, adică îi dau o șansă de vreo 10% să mai candideze. Pentru că o să vină, ai zis de legionari cum ai Șoșoacă, dacă au exclus pe Șoșoacă, de ce nu l-ai exclus pe ăsta, care a zis același lucru de bine de Codreanu, de legionari? De ce nu l-ai exclus pe el? Asta zic. De ce Curtea Constituțională? Băi, hai să o luăm așa. Că ziceți voi Curtea Constituțională, nu e ea, mă, n-are nicio treabă. Bă, Georgescu, de ce nu l-ai exclus? Ziceți-mi voi, dacă voi aveți în momentul de față, să-mi spuneți mie de ce au exclus-o pe asta, pe doamna Șoșoacă și de ce nu l-ai exclus pe Georgescu, păi eu vă dau ce vreți voi. Dacă voi aveți o teorie clară de ce nu s-a întâmplat. Că ăsta n-a zis de ieri, da, că e pro-legionar. N-a zis. Sunt declarații cu el de 11.000 de ce nu l-a exclus pe ăsta? De ce a venit doar la comandă pentru Șoșoacă? De ce? Asta zic. O oră și 26 de minute. Îmi cer scuze celor care au venit doar pentru informații de cripto. Dar, din nou, cred că în momentul de față e mult mai important partea asta, doar ce ne va impacta, o să vedeți. O să vedeți, ăștia au rămas din nou la ciolan. Că vă place sau nu, ați plecat după fentă, ați uitat, v-ați divizat, toată lumea a uitat, Nordis, toată lumea a uitat că acum a făcut alianță, băi, nimeni nu protestează, de ce?
De ce nimeni nu protestează împotriva CCR, împotriva faptului că a făcut alianță PSD-ul cu USR-ul? Nu era suficient că a făcut alianță PSD-ul cu PNL-ul. Acum e bine să facă și PSD-ul cu USR-ul. Bă, să facă toți alianță, mă. Bă, de ce nu facem un partid unic, mă? Da, ce ne mai chinuim? Facem un partid unic, punem CCR-ul șeful de stat și gata. Că ce rost are să mai îmi pierd din timp, să mai merg la vot, să-l mai dau, să mai... Bă, ce rost are când PSD-ul face jocuri pe sub masă? Na, ce rost mai are? Hai să punem CCR-ul și o să ok, mă, gata, punem CCR-ul, ca să nu mai avem discuții. Punem CCR-ul șef de stat, un partid unic, gata. Gata, mă, dacă și-au dat o mână, gata, tată, aia e. Pun ei pe cine vor prim-ministru, pun ei pe cine vor președinte și am rezolvat-o, tată, aia e, gata. Ce mai ne chinuim atât cu democrația în stânga, în dreapta, în sus, în jos? Păi Giurgescu, de ce nu l-au lichidat? Păi așa că nimeni nu poate să se spună. E clar că este complice Curtea Constituțională, adică oricum o dai, n-ai cum să o scoți. Curtea Constituțională, PSD-ul, acolo se duce toată sfera în momentul de față, autoritățile, serviciile din România. A căzut vreun cap? Unde? Nu văd nimic. Încearcă acum din nou să vă bage, să vă duceți după fentă. Ce zic? Bă, am dat-o în bară rău de tot. Am dat-o în bară rău de tot. Trebuie să arestăm niște persoane. Păi cine avem la mână? Păi uite pe mercenarul ăla. Ia zi, mă, să se ducă spre București să-i dea niște cuțite. Mai țineți minte minerii? Vin minerii la București cu nu știu, aceleași teorii, cineva pare că știe filmele și le tot repetă. Și noi ne ducem după fentă. Stăm în fiecare zi pe Realitatea și pe Antena 3 și pe astea. Păi cine a mai arestat? Ce a mai făcut? Unde s-a... Când de fapt vinovații încearcă să fie pe sub mână, încearcă să ducă pe sub mână și tu să te duci după fentă. Nu? Bun. Aberez din toate punctele de vedere. Mi-a confirmat teoria Nick ce am zis mai devreme. Mulțumesc, domnule Nick, că ai zis asta. Românul când nu are un argument zice asta. Direct, atac la persoană. Atac la persoană. Deci n-ai argument, vii și ataci. Ești un rusofil, ești un LGBTQ-st, ești, nu știu, fraier, ești prost, ești needucat, ești nu ce. Ok, na, poate sunt. Nu zic că nu sunt, nu zic că am adevărul absolut, ți-am zis la început. Sunt teorii, nu e neapărat ceva probat, rămâne de văzut. Doar niște chestii pe care le-am gândit și vreau să le expun public. Că se pot întâmpla, nu se pot întâmpla, că se dovedește altfel, că nu se dovedește altfel. Nu, am eu adevărul absolut, ok? Și tot ce ați auzit aici este un pamflet, sunt niște teorii pe care le-am exemplificat, dar domnul Nick mi-a confirmat teoria, ce ziceam mai devreme. Fix ce ziceam mai devreme. De asta am ajuns aici, mă, de asta, doar ce? Bă, ești prost, bă, ești frate. Între timp, noi aici, clovnii, așa, între timp aia de sus își fac jocurilor, pun pe cine vor ei, ca tu să nu ai un glas, ca tu să fii întotdeauna neimportant. Hai să mă vorbim despre cripto. Imediat, avem mai multe de vorbit. Bun, cum vi s-a părut până acum? Nu trebuie să fiți de acord cu mine, v-am zis. Nu trebuie și chiar vreau să aveți gândirea voastră critică în tot ce ați auzit aici. Și nu o să vă zică nimeni asta, nici Giurgescu, nici Lațconi, nici aveți gândire critică. Vine, pune un video de 15 secunde, apa este ceva ce omul a băut din 1600 și trebuie în continuare să ne întoarcem la valorile tradiționale de a bea apă nu din pahar, ci direct din găleată, pentru că informația, așa cum este dată ea, sunteți de acord? Trebuie băută și procesată direct din găleată, pentru că așa bea Burebista în 1725. Trebuie să ne întoarcem la valorile noastre în interior, să ne facem o analiză, o introspecție. Chat, sunteți de acord cu mine? Să vedem cine suntem pentru a putea conduce această țară. Fără asta nu suntem nimic. România, un stat suveran, independent și, mai presus de toate, un stat cu Dumnezeu înainte.
Bun. Râdeți, dar dacă lucrurile vor continua așa și acum intrăm în subiectele de inteligență artificială de care noi am mai vorbit, în câțiva ani o să votați un președinte, omul o să se ducă și am mai zis-o pe asta, în câțiva ani omul o să se ducă la alegeri și o să-l voteze pe Waldo, care el nici măcar nu o să existe. Adică nu o să existe. O să pună cineva niște boți care să-ți ajungă în față, tu o să rezonezi cu acea inteligență artificială, ok? O să zici, bă, îl votez pe ăsta pentru că mi-a zis exact ce vreau să aud, bias-ul pe care vreau să-l aud eu personal. Cum am zis, Georgescu nu este prost. Uitați-vă, putem analiza în episodul viitor, că deja am stresat pe mulți cu politica de aici de pe chat. Dacă vreți să analizăm metodele de manipulare, sunt vizibile clare. Adică am mai zis, tonul vocii, cum s-a poziționat, faptul că nu se întrerupe, faptul că zice lucrurile pe care toată lumea vrea să audă, bias-ul, toate astea, tot. La fel cum tu, desigur, ai vrea să cauți în momentul de față că Bitcoin se duce la 1.000.000, corect? Tu crezi că Bitcoin se duce la 1.000.000. Dacă tu crezi asta, te duci și cauți Bitcoin la 1.000.000. Dacă eu vin și zic Bitcoin la 50.000, nu te uiți. Dacă vine cineva și zice Bitcoin la 1.000.000, te uiți, deoarece bias-ul acolo. De asta Capo a avut atât de mulți followers și eu n-am avut, de asta altcineva a avut atât de mulți followers și eu n-am, deoarece eu nu zic ce cred că ar trebui voi să auziți. Eu zic ce aveți nevoie să auziți și asta ar trebui să facă orice politician. Dar orice politician încearcă să vă manipuleze în diferite zone. Acum o luăm și pe la Scori, nu? Rusia este inamicul, vine, ne omoară, ne dărâmă, frică, bagă în voi, frică, toată lumea frică. Bă, dar Rusia n-are altceva de făcut, mă? Bă, uite la Rusia, e război, cu aia, n-are altceva de făcut decât să vină în România. Bă, Rusia n-a putut să o facă pe doamna Maia Sandu să piardă alegerile Moldova. Adică Rusia îi dați prea mult credit rușilor, adică le dați prea mult credit. Ea n-a putut în Moldova, care Moldova e la an lumină de România. N-a putut acolo. Credeți că aici au avut influențe atât de puternic dezvoltate în România rușii, că îi punem atât la frică din caz de câștige ea, Bă, manipulări de ambele direcții, eu sătul până la ultima picătură, cum a zis ăla. Domnul din 1990 Rațiu. Bun. Noroc că PSD-ul au țărani cleții noi. Da, alte exemple de democrație, Franța, desigur, 2022, când doamna Marine Le Pen, sau da, Le Pen, doamna Le Pen, că a fost susținută de ruși. S-au anulat alegerile? Nu, a câștigat până la urmă Macron. Și alte exemple. Nu trebuia opri votul. Venea Georgescu să dovedea că e pro-rus, aveam cum să-l dăm jos. Bă, noi l-am omorât pe Ceaușescu, nu era frică de Georgescu, hai să o lăsăm baltă, bă. Hai să o lăsăm baltă, nu le-a ieșit la băieți Ciolanu, aia e problema. Nu le-a ieșit la băieți Ciolanu, nu le-a ieșit jocul, aia e problema. Și le era frică de ceva, asta e clar, nu le-a ieșit Ciolanu. Bun. Este Georgescu mason. Asta e cea mai mare problemă, că e Georgescu mason din tot ce... Și dacă ești, dacă nu e, who cares, man? Bun. Bun. Vezi că a căzut Facebook, ăsta și tot ce ține de Meta. Ce caut, s-au speriat toți bătrânii. Da, revine, mai cade, mai revine, mai nu știu ce. Acum a revenit la chestii mai reale. Ceva se întâmplă planetar. Am vorbit aici de politica românească, dar asta nu e cel mai mare pericol pe care ne paștem pe noi în momentul de față. Dacă ați mai observat, multe țări încearcă să reintroducă partea obligatorie de armat. Inclusiv în Olanda se discută, de data asta, nu doar speculații, ci de la Ministerul lor de Interne sau ceva de genul ăsta, aici în Olanda, în care s-ar gândi că au nevoie de mai multe trupe și ei prevăd un conflict. Trump a venit și a zis, bă, lucrurile o iau razna, Olanda încearcă să pună armată obligatorie. Dacă a zis ceva ăsta, Georgescu, știa poate el ceva acolo când a zis de armată, a mers pe teoria respectivă, că el a luat mai multe teorii, adică el, Georgescu, a luat și din filme anumite citate, a luat și de la Trump anumite citate, a luat și de la Iliescu anumite citate, a luat și de la legionari anumite citate, adică era plin de citate, știi, dacă era acolo, era, ce dăm azi?
din Lord of the Rings, mâine din Trump, mâine din nu știu ce, mâine din nu știu ce. Dar asta asta cu armata obligatorie, care pare că se întâmplă și în Olanda. Prin Olanda au fost, dacă vă uitați în ultima perioadă, probabil n-a ajuns pe la voi prin media, au fost niște bombe, puse niște bombe aici. Mulți zic că au fost cei care sunt pe aici, care se ocupă cu drogurile până Olanda, partea aia mai underdark din Olanda de aici, dar au fost niște chestii care nu prea mai s-au mai întâmplat pe aici până Olanda, să zicem așa, din punctul ăsta de vedere. Adică se întâmplă chestii la zona asta. Extern la fel. Ai pe Orban, discută cu Trump, discută cu Zelensky, ăștia încă se bombardează, Ucraina cu Rusia. Deci lucrurile pare că din ce în ce mai mult se duc spre o regiune mai neclară decât spre una mai clară în momentul de față. Pericolul e mai mare din afară, în momentul ăsta, decât să zicem din interior. La noi am rezolvat. Unii au zis că am făcut o rusească la românească. Se poate și asta, posibil să făcut o rusească la românească. Ok? Bun. Dar v-am explicat și celor care ați zis că a fost ok, nu puteți să mă contraatacați la chestia asta, că nu trebuie anula votul, pentru că o să aibă repercursiuni. Aia 2 milioane o să fie și mai extremiști, o să vină și mai extremism la putere. Ce o să fac? Ce o să facă acum ca să regleze lucrurile? Nu prea ce să fac ca să regleze lucrurile la modul real. Acum, ăia vor fi și mai radicalizați, o să voteze și mai mult cu naționaliști și până la urmă e inevitabil. Adică pare că e inevitabil. A fost inevitabil în SUA, a fost inevitabil, o să fie inevitabil în Franța, în Italia a fost inevitabil, Germania ieșea acolo. Doamne ferește, cum a zis Trump, să înarmeze Germania, că asta ne-ar mai trebui, că de fiecare dată când Germania asta în armată ești nasol. Adică ăia sunt oameni muncitori, țin, trag. Bă, dacă când se enervează neamțul, e rău, adică rusul, aia zice să mai enervează. Bă, da, că se enervează neamțul. Ai ce s-a întâmplat în al doilea război mondial. Bun. Mă întreabă cineva, deci cu cine ai votat? Deci Ștefan, după ce am explicat tot ce s-a întâmplat aici, el este interesat cu cine am votat. Ca probabil să mă facă rusofil sau LGBTQ, nu? Bun. Bun. Mulțumim pentru tot, Daniel, și top apreciez orice discuție de a ta. Tot ce s-a discutat pe acest canal a fost de ajutor. Din păcate, încă nu sunt multe persoane aici care nu înțeleg important. Da, discut. Multe persoane au o problemă cu oamenii care gândesc diferit de ei încă în România. E problema asta, deoarece dacă tu ai o idee, crezi că a ta este. Dacă tu ai o idee, eu nu cred că e ideea mea. Adică pot să greșesc, am zis-o. Este teoria asta, pamflet, idei aici pe care le am, dar din nou veniți cu argumente. Nu veniți doar cu ești prost, lasă-te. Bun. Ai o orientare, vezi lucruri pe care alții nu le văd. Eu vă vreau și pe voi să gândiți la fel. Să gândiți critic, să gândiți la rece, să gândiți imparțial, nu emoțional. De asta am rămas și pe investiția atâta timp. Doar ce am gândit la rece, am gândit critic, n-am gândit emoțional, n-am fost cu emoții, n-am fost critic, execuție, plan, toate astea. Ceea ce, de exemplu, Georgescu n-a avut. N-a avut plan, ce plan? Plan, n-a avut. Lastconi, plan, n-a avut. Polceni, plan, n-au avut. Nimic. Absolut nimic. Bun, îți bag capul degeaba, cred că sunt făcute de mult de alții. Putem să ne implicăm și noi. Votul nu va avea de ce să fie oprit, clar. Da, nu avea. Adică nu puteți să-mi spuneți de ce ar trebui să fi fost oprit. Chiar câștiga, să zicem că ăsta era rusofil. Nu trebuia oprit votul. Aia a ajuns în ziua votului. Serviciile, că e teoria asta. Poate ăsta e rusofil. Georgescu se va dovedi dacă e sau nu. Dar poate e. Dar ajungi până în ziua votului. De asta autoritățile, serviciile erau în top 3. Cum să ajungi tu ca cineva, eram aproape să mă să votez. Adică eram aproape să mă votez. Cum să ajungi tu până în ziua votului să anulezi în ziua votului? După ce am mai încercat cu Constituția între cum să faci asta? Cum? Bun, Sibiu, îți mulțumesc și încerc să fiu imparțial. Am ascultat și pro și contra, dar tot nu pot să merg pe varianta Georgescu. Nu trebuie să mergi. Adică pare aceeași variantă dacă mă întreb pe vine. Și Georgescu și Lasconi în final era cam aceeași variantă, având în vedere ce a zis Băsescu, că Georgescu era omul securității în final. Bun. Foarte bine ai spus lucrurile pe nume, sunt informații folositoare. Marele câștigător din seara asta este că cel puțin un român își va pune semne de întrebare și va deștepta. Da, hai să vă arăt alte tehnici de manipulare. Nu mai credeți tot ce vedeți în media. Nu mai vă luați informațiile din zonele respective sau din media, social media sau fără să le treceți pe un filtru gândirii voastre. Adică nu mai faceți de-astea. Hai să ne uităm aici la ce s-a întâmplat și cum se bagă sperietura în populație aici.
de oameni care n-ar trebui să facă asta. Adică n-ar trebui să aibă discuții de genul ăsta și uite, vezi, s-a întors Dan Diaconescu într-un moment în care, vezi, că asta problema, cred că s-a întors Dan Diaconescu. Ia, hai să ne uităm aici. Deci un grafic? Un grafic pe care îl găsiți pe trendingview.com. Deci trending, V-I-E-W.com. Deci trendingview.com. Din data de noiembrie. Adică pariurile puse de marile bănci americane, JP Morgan Chase, Goldman Sachs, Merrill Lynch, Bank of America, în valoare de, dintr-o anumită sursă cu care am vorbit astăzi, 350 de miliarde de dolari, din altă sursă de 500 de miliarde de dolari, adică de 2 ori datorie externă a României la zi, vreau să spun că e mai mult decât România. puse pe cursul RON-Euro. Wow, asta chiar e noiembrie 2024. Asta m-au trecut și pe mine fiori. Deci ei de acum o lună pe România, au pariat. Pe România s-a pus un pariu în valoare de, ia o medie, poate prima informație nu e bună și a doua e prea mare, dar aproximativ 400 de miliarde de dolari. Un short este. Adică ceva scurt? Adică ceva scurt, băiatule, ceva scurt. E de râs, dar și de plâns, domnilor. De ce? Acest video l-am văzut peste tot. Adică peste tot. A ajuns peste tot. Avea 150.000 de like-uri pe TikTok. Era pe Facebook. Dispăruse din TikTok. Ieșise din TikTok. Adică ajunsese în Facebook. Și era lume pe la 40 de ani, 30 de ani, 50 de ani, 60 de ani care era speriată. Gata, bă, șortează băncile americane România. Au șortat România. A șortat România cu 500 de miliarde. Cred că domnul ăsta nu știe ce înseamnă 500 de miliarde. Adică cred că nu știe. Cum nu știa nici Șucu, de exemplu, ce înseamnă 50 de milioane. Adică Șucu crede că Georgescu a băgat 50 de milioane în TikTok. Bă, cred că Shelly râde de să sparge. Adică cred că râde de să sparge. Când l-a auzit pe Șucu că a zis 50 de milioane a băgat. Am din informații. Bă, cu 1.200.000, poate chiar sub, rezolv problema pe TikTok. Adică nu e ceva să bagi 50 de milioane. Mulți nu înțeleg ce înseamnă 50 de milioane. Cu 50 de milioane pleacă Elon Musk pe Marte. Adică nu 50 de milioane. Și asta, 500 a șortat România. Iar Dan Diaconescu zice, scurt, a făcut scurt. A făcut scurt, da, bun. Deci, problema e de râs de plâns. Problema fake news-ului. Oamenii acum nu mai au de unde să-și ia informația. Nu mai au. Cine a făcut problema asta? Bă, a făcut-o rușii? Nu, tot la România să ajunge, tot la servicii să ajunge, tot la politicieni să ajunge, tot la media să ajunge. Noi ne uităm peste gard. Ăla-i de vină. Știi cum e la român? Când ceva se întâmplă, nu ești tu de vină. Bă, când pierzi, de exemplu, v-am zis să-l înjurați pe Daniel Nița cu 7 luni de zile. Înjurați pe Daniel Nița că eram încă în zona de bear market. Înjurați că era pe cam pe la 50.000, dar ce se întâmplă, eram jos. Tu ești de vină. Da, și am zis, bă, înjurați-l pe Daniel Nița acum. Aia înjurați. Asta e. Asta se duce și aici. Ne place să dăm vina pe alții. Rușii îți dă vină, americanii îți dă vină. Că unii zic, americanii, Uniunea Europeană vine și ne ia, ne face nedregi. Rușii vine și... Bă, am zis, repet, noi câteodată suntem mai ruși ca rușii și mai americani ca americani. Nu-i nevoie să ne cucerească rușii sau americanii. Noi deja în sufletul nostru este un mic rus și un mic american. Nu-i nevoie să vină ăia, știi? Noi trebuie să lucrăm la noi. Da, uite aici o chestie care s-a dus și oamenii erau panicați, șortează băncile americane. N-ar fi singura problemă. Graficul pe care l-a arătat, nu știu, cred că putem merge la Andrei Brăclu pe Twitter sau ceva. Țineți-vă bine, graficul pe care l-a arătat aici, deci graficul ăsta pe care l-a arătat aici, e o secvență pe YouTube, căutați și voi, ok, aici. El a zis așa, au șortat euro-ron. El se uita pe un grafic RON USDT. RON USDT. Se uita pe Ronin. Ronin Network de pe cripto. Se uita pe Ronin Network de pe cripto. Se uita la volumul de pe Ronin Network de pe cripto, crezând că ăla e volumul ăla de 500 de milioane. Pe care nu-l vezi. Îți dai seama, nu vezi volumul în trending view. Că nu-l vezi în trending view. Dar s-a dus, era speriat, bă, nu știu cum n-a ajuns la maică mea.
Sincer, adică mă așteptam din secundă în secundă să vină maica mea să zic, Daniel, am shortat, ai văzut? Bă, eu mă așteptam să mă sune maica mea, nu știu, n-a ajuns, maica mea e ok atunci. Chiar n-a ajuns până acolo. Mă așteptam să ajungă la maică să mă sune panicată. Daniel, ai văzut? Au shortat ăștia România cu 500 de miliarde. Ne-au shortat americanii. Zic, Doamne ferește. Am văzut niște conversații pe anumite grupuri. Păi, e grav. Au scăpat de sub control. Am scăpat de sub control pentru că nu mai știm. A cui e vina? Media în România, care a fost plătit atâta ani și n-a făcut absolut nimic și manipulează în continuare. Ăștia-s de vină. Trebuie să închidem? Nu, trebuie să-i tragem. Bă, protestăm împotriva cui? Împotriva lor, împotriva CCR, împotriva partidelor, împotriva astora. Nu te duce după fentă. Că din cauza lor am ajuns aici, în sfera asta în care să nu mai știi ce este real. Să joacă cu tine. Cu o lună În România au pariat. Deci da, e foarte grav. Foarte grav. Foarte grav, adică foarte grav aici. Cineva zice că a făcut-o intenționat. Foarte improbabil să a făcut-o intenționat, dacă a făcut-o e și mai rău. Cred că înțelege asta, nu? Deci dacă el ar veni acum și zice am făcut-o intenționat, ar putea intra la pârnaie. Dacă el vine și zice am făcut-o intenționat acum, domnul ăsta de aici ar putea intra la pârnaie. Pentru că asta ar însemna o chestie care s-a dus în algoritm puternic și a impactat viața cuiva care, vede cineva video ăsta, zice, mă plec în România, îmi iau, nu știu, viața, bă, ne-au shortat americanii cu 500 de miliarde. Înțelegi? Adică vai capul meu. Bun, eu propun că după ce scoatem profiturile la sfârșit de boli, să punem mâna de la mână și să shortăm SUA. Asta zic și eu. Cred că putem shorta SUA împreună aici. Bun, măcar știe tot românul ce e la short. Nu știe tot românul ce la short, îți dai seama că n-are cum să știe. Vede acest video și crede că e ok. Așa vedeți și voi alte videouri din alte sfere și credeți că e ok. Acum, ce vă recomand? Tot ce vedeți, din ce mai pare, nu este adevărat în momentul de față. În ziua de azi, deoarece e chestia informațională care a scăpat de sub control, planetar, adică planetar. Acum mulți zic să închidem TikTok-ul. TikTok-ul e problema. Problema e că autoritățile nu pot să-și facă treaba și nu-și fac treaba. Ăia trebuie trași de mânecă. Nu TikTok-ul. El dă omului să zică ce vrea. Nu pe TikTok-ul respectiv. Free speech, dacă e să o luăm așa. Autoritățile să-și facă treaba, tată. Bun, de ce nu te implici să faci politică la noi în România? Am mai explicat, de ce să fiu vocal, nu știu dacă mă voi implica în politică, nu exclud treaba asta la un moment dat, dar cel mai probabil nu. În prima zi când mă voi implica în politică și chiar voi încerca să fac asta, o să vedeți denigrări la adresa mea și multe alte chestii. Adică, nu știu, de exemplu te uiți la Șoșoacă, care a zis, mamă, până ce a trecut familia mea, a trecut până lucruri foarte nasoale Șoșoacă și familia ei pentru că a intrat în politică sau alte, adică e un mediu greu, trebuie să-l curățăm ușor, nu poate fi curățat peste noapte, dar da, vocal o să fiu, cât pot. Dar da, nimeni care ar intra în politică nu ar fi bine, nimeni corect care ar intra. De exemplu, domnul Sima vrea să candideze, acum nu știu dacă e real sau nu, pare că e real, că vrea să candideze la președinția României. Îți dai seama ce îl vor toca ăștia imediat. Eu cred că pe domnul Sima, dacă iei declarațiile ale lui din trecut, Curtea Constituțională poate să le execute instant, cum ar putea să mă execute pe mine. Eu dacă aș putea să candidez la ceva, ar veni Curtea Constituțională și ar zice, uite, ai zis aici, la revedere, cat. Adio, s-a tăiat, din prima fază nu mai e niciun drept. Se întrerupe sunetul. Înțeleg, dacă se întrerupe sunetul e ceva degajament. E ceva degajament aici, ne atacă. Sunt sigur că se uită și cei din servicii, măcar o persoană la acest live. Nu încercăm să facem nimic greșit aici, decât o parte a educației pe partea asta, mai ales financiară, dar și pe partea civilă, ca oamenii să poată să gândească cu creierul lor. Atâta timp cât suntem aici, o putem face. Atâta timp cât avem aceste pârghii, o putem face. Nu se întrerupe, ok, deci se întrerupe, dar dați refresh dacă se întrerupe. Nu știu, suntem atacați de boți sau de oricine altcineva. La mine nu se întrerupe, asta este bine dacă nu se întrerupe, e excelent. Am dat restart la video și a revenit sunetul. Da, deci vezi, dacă vorbim ce nu trebuie, dacă se vorbește ce nu trebuie, deschidem o șampanie sau nu? Chat, asta ar trebui să fie.
Bun, despre corecția cripto. Hai să discutăm un pic despre asta. Gata, am terminat cu partea respectivă. O să și votăm. Pentru cei nemulțumiți votăm. Hai să votăm acum. Nu? Votăm, dacă vreți, votăm și pe YouTube și pe Twitter să vedem. O ținem doar cripto sau facem și altceva? Ia să ne uităm aici, facem un poll rapid. Mie îmi place democrația și țin la ea, am tot făcut-o. Bun, hai să ne uităm aici. Să vorbim doar de cripto. O punem pe asta așa. E ceva pe fir, da, se ascultă. Mă, dacă l-au filat pe Chelo sau cine naiba pentru 2 grame de hașiș, îți dai seama că sunt. Nu înseamnă că sunt rău intenționați cei care sunt din servicii infiltrați prin media și prin diferite zone. Doamne ferește, nu cred că sunt rău intenționați. Și e foarte ok să întâmple ca să țină lucrurile sub control cât de cât și să-și facă treaba, că asta e, să-și facă treaba. Ok? Să vorbim doar de cripto. Da? Nu. Puteți vota. Să vorbim doar de cripto. Mai facem unul, poate, să excludem politica. Poate asta ar fi. Dar să o facem parte, să vedem cum arată prima dată. Bun. Puteți vota. Aveți 15% reducere în Patreon doar pe acest live. Deci dacă vreți să vă abonați la Patreon și vă arăt imediat ce am vândut, că poate vă interesează. Poate vă interesează, poate nu. O să discutăm despre cripto, dar și despre investiții, despre CPI, despre tot partea economică, că de-aia scrie și în titlu partea economică. De-abia ne-am încălzit, o oră și 53 de minute. Aveți răbdare, live-urile astea sunt lungi. Bun, puteți vota, avem aici undeva la 60%, nu momentan. Imediat vedem ce se votează. Votul aici. Vedem dacă e atacat de boți, că se poate întâmpla și asta. Se poate întâmpla să fie atacat de boți. Bun. O să vorbim și despre AI Nexus imediat. Nu știu, ați intrat pe Launchpad la Multiverse X, e nou proiect. Ați intrat în el, pare destul de promițător din ce am văzut acolo. Pare o îmbinare foarte interesantă de metavers, de gaming și de AI agents, ceea ce nu prea am mai văzut până acum. Pare foarte interesant. N-am stat să-l analizez prea mult, având în vedere tot ce s-a întâmplat până acum. Pare că a trecut pe sub radar, dar pare și la nivel de tokenomics un pic mai fair lunch față de Tada, care n-a fost atât de mult fair lunch, dar ați văzut că Tada a avut o reacție foarte, foarte bună. Având în vedere că suntem în zona de bull, posibil și AI Nexus să performeze cât de cât decent dacă se listează acum. Listarea, din ce am văzut, se va face mâine pe MexC, ceea ce e decent. Bun, informație top, la mine sunetul merge blană, nu știu. La voi nu știu cum se aude, dar pare că la mine merge destul de bine. Sunetul n-am întrerupere aici pe sunet. Deci, dați refresh dacă e. Dar restart, dați restart. Bun, am creat un bilet doar, zice cineva aici. Nu, pare interesant. Pare interesant AI Nexus și imediat mergem la ei pe Twitter să ne uităm aici. N-am avut timp, m-ați întrebat mulți dintre voi despre el, n-am avut timp să mă uit neapărat, dar puteți să-i vedeți aici AI Nexus. I-am urmărit de ceva timp, nu am intrat din păcate în Launchpad. Aș fi vrut aici, dar cam asta o să fie o îmbinare între gaming, metaverse și AI agents, ceea ce probabil o să prindă destul de tare. Plus poți să cumperi chestii in-game aici foarte, foarte interesante și foarte interesant că merge pe mobil, ceea ce asta vrei. Adică dacă e să avem ceva adopție la nivel de gaming, metaverse, AI, va fi pe telefon, nu va fi în altă parte. Toată lumea pe telefon în momentul de față. Destul de clar, TikTok-ul ți-a arătat asta. Deci trebuie să ai ceva în sfera respectivă ca să poți să atragi utilizatori aici. Noi vedem că listarea o să aibă loc mâine pe MexC aici. Vedem, cred că la 0006 din câte am văzut era în Launchpad aici. Posibil să aibă o reacție bună, având în vedere faptul că suntem în zona de bull și Bitcoin la 101.290. Proiectele care se listează în zona asta ar trebui să performeze foarte, foarte bine, pentru că nu mai suntem în bear și ar trebui ca toate privirile să fie pe proiectele care se listează, mai ales cele care sunt fair lunch aici. Bun, putem să vedem aici că a avut mult mai mult decât a strâns în primă fază
Da, putem să vedem aici AI Nexus, chiar și peste HoloRide, ceea ce e foarte, foarte tare aici. Văd the average commitment din USD mult mai mult, deci pare că asta e un semn bun de fiecare dată. Când te uiți la Launchpad-uri, ne-am uitat și la Tada și la Stocks No, ne-am uitat și la Hatom în trecut, din câte țin minte, la HoloRide nu ne-am uitat, dar la asta ne-am uitat. Asta de obicei e un semn bun, înseamnă că ai aici destul de mult demand în zona asta pentru acest Launchpad, ceea ce este bine și normal, având în vedere că suntem în bull, este foarte, foarte normal. Bun, și mai putem să vedem aici mai multe date. 7 milioane committed, 139 de, cred că milioane de gold, 8.000 de investitori, 208.000 tichete vândute. Și o să vedem comparația. Asta sunt foarte importante dacă vrei să te uiți cum ar putea performa aici. Ar putea avea o performanță bună pe termen scurt, poate median, poate cine știe lung cei de la AI Nexus. Dar voi ce credeți despre AI Nexus? Adică v-ați făcut temele despre ei, știți ce face? Credeți că au împărțirea mai bună în vederea tokenomics-ului? Din ce m-am uitat, pare mai repede un fair launch, adică ne-am uitat și la Tada, v-am zis că Tada probabil va performa foarte bine pe termen scurt median, pentru că tokenomics-ul era destul de strâns în momentul ăla și chiar a performat din 2 ce s-a dus în 60 după. Bun. Se tot întrerupe sunetul, la mine pare că merge perfect. Acum, nu știu, dă-i refresh dacă e. N-am ce să-i fac, pentru că posibil să avem atacuri cibernetice, ați văzut? Acum, nu știi cine este, cine le face, de ce le face, cum le face. Luați informația din diferite zone, nu doar într-o singură zonă. Vă uitați la mine, uitați-vă și la altul, uitați-vă și în alte zone. Nu vă uitați doar la o singură persoană, pentru că persoana poate să fie foarte biased. Și acum oamenii au tendința foarte mare să fie biased rău de tot. Îmbraia serviciile microfonul, sperăm să nu. El pare că merge. Imediat mă uit să văd dacă e probleme cu stream-ul aici. Am farmat Revox, AI Nexus nu a mers KYC-ul, nu se întrerupe Blană. Franța, frate, de ce cineva s-a întrerupt niciodată sunetul, poate la unii din extern se întrerupe, dar eu nu văd nicio problemă, zice conexiune excelentă. Zice conexiune excelentă, domnilor, aici. Ce facem? Ce facem? Asta e problema. Dacă nu, dați refresh. Ne atacă rușii, care de fapt sunt românii. Am mai zis ceva pe Twitter. Noi avem problema asta, eu am mai zis-o și acum un an, 2. Și am văzut-o și în cripto, am văzut-o și în diferite zone. Noi nu putem să vedem mai mult de lungul nasului al nostru, al românului. Și să fim pentru noi bine și pentru ăla rău. Să moară și capra vecinului. Nu putem. Noi nu putem să vedem mai mult. De asta n-am fost invitați la Notre Dame. Nimeni, absolut nimeni. De-aia. Pentru că nu putem vedea macro-ul. Noi nu putem vedea macro-ul. Nouă ne trebuie ciolanul, nouă ne trebuie să trăim noi bine, lasă-i naiba pe ea și dacă ne deranjează, executăm. Nu să dăm mâna cu ăla, să avem un macro view, să vedem să avem o direcție pentru România, cum a zis, desigur, Georgescu, că a zis toate lucrurile bune, numai că n-a avut niciun fel de plan real, adică a zis unele lucruri foarte bune, numai că n-a avut niciun plan real. Da, următorul candidat, că ziceam, mai candidează Georgescu. Nu va mai candida Georgescu cel mai probabil, șanse mici, acum se poate întâmpla sau nu. Probabil Nicușor Dan va candida. Eu dacă aș fi acum USR cu PSD cu ăștia, l-aș împinge pe Nicușor Dan să candideze. Posibil cineva din servicii să candideze. La un moment dat, Simion probabil va candida și vedem cine ia în final. Dar clar, pregătiți-vă pentru un candidat mai pregătit data asta al partidelor politice. În niciun caz ce am avut până acum. Mergem și pe grafice imediat. Vreau întâi să văd care este părerea despre acest X Launchpad pe care o vedem aici, AI Nexus, și ce părere aveți. Pare că în momentul de față destul de bine, iar poziționarea lor e pe partea bună aici. Au AI, au partea de metavers și partea de gaming, adică au 3 ramuri foarte, foarte importante aici. Plus arată bine datele. Vedem mâine pe listare ce se întâmplă. Oricum mai discutăm, vedem și în live-urile viitoare aici. Pare că au sunat și ceva din Franța. AI Agents Enter AI Nexus aici, da, ăsta e viitorul, dacă îți place sau nu, fiecare o să aibă un agent la un moment dat. Și agent care poți să-l ai și în joc, poți să-l ai și în Twitter, poți să-l ai peste tot. De asta
De asta ai văzut acum trendul și vă rog pe fiecare dintre voi să vă documentați despre trendul cu AI agents. Noi am mai vorbit de acum un an de AI agents, că va fi următorul trend real pentru piață. Pe zona asta de bull, probabil acești agenți care fac anumite chestii în Telegram, în Twitter, în anumite zone, vor să fie foarte, foarte buni, ok? Pe partea de urcări exponențiale cu capitalizări destul de mici. Clar că o să ne îndreptăm ușor, ușor spre o microeconomie în ceea ce privește cripto. Până acum am avut și noi avem un punct de eșec major, exchange-urile centralizate. Este așa sau nu? Fără Binance, fără Bybit, fără Kraken, fără astea, noi suntem morți ca industrie în momentul de față, deoarece nu știm să ne descurcăm mai sus de atât, gen pe DEX-uri. Trebuie să revenim la o microeconomie în zona de DEX-uri. Asta e destul de clar. Și acești agenți micuți probabil se vor dezvolta foarte, foarte tare în spațiul ăsta descentralizat. Și deja am văzut cazuri în care li s-au dat anumită sumă de bani unui agent, de exemplu, și li s-a dat altor persoane posibilitatea să poată să-l facă pe acel agent de AI să le dea banii. Și ca să facă asta trebuiau să pună într-un pool, nu știu, $10, $20 de fiecare când încercau. Cineva până la urmă l-a spart. Agentul i-a dat banii până la urmă, l-a păcălit într-un fel. Ok? Dacă este de genul ăsta, o să prindă din ce în ce mai tare. Inteligența artificială este aici să rămână. Quantum-ul urmează și el, dar nu e aici încă. Vorbim și despre partea respectivă și despre calculatoare cuantice și despre toate astea imediat, că e o chestie, că sparge blockchain-ul Bitcoin. Nu e acolo încă și va face upgrade, dar clar că lucrurile se duc acolo. Fiecare dintre noi va avea un mic agent pe care o să-l trimitem la treabă. La un moment dat să ne, nu știu, farmeze ceva, să ne ia informații de undeva. La un moment dat o să fie discuția între agentul meu și agentul tău, nici măcar între noi. Dacă vreau să facem un business, te duci direct la agent de AI și ăla vine la mine și zice dacă e ok sau nu. Nu mai stau eu să fac introducere, chestii de genul ăsta. Fac un agent, să duce, discută, îi dau o anumită sumă de bani, să duce mai departe. Știu că pare SF, se va întâmpla. Se va întâmpla. Și chestii de genul ăsta prind. Adică sunt pe nișa bună. Acum vedem cum se mișcă. Au nevoie de expunere ca să poată să facă ceva. Iar Multiverse X s-a mai trezit un pic dacă ne uităm pe grafic aici. MVX la Multiverse X. Ia să vedem. Dacă ne uităm, s-a mai trezit un pic, îl vedem la 47 de USD, totuși era undeva la 57, era destul de aproape de anumite zone, arată bine, asta poate să propuseze cât de cât și au făcut și o mică schimbare de leadership, ceea ce nu e rău, trebuie să ai o schimbare la un moment dat și o direcție un pic mai clară în ceea ce vrei să faci, ceea ce pare că vine pe direcția cât de cât ok, dar proiectele sunt foarte importante, cum ați văzut pe Solana sau pe alte chain-uri, ok? Bun, ce preț vezi pe AI Nexus? Eu văd între 5 și 10 XPL. Cum am văzut și pe Tada atunci, că s-a dus tot așa, am zis la Tada între 3 și 5, probabil similar văd și de data asta. Am un super cea mare pe care l-am ratat aici la Silicon Valley și mai multe, 59, 99, mersi. Foarte, foarte tare pentru super chat și apreciez. Eu vreau să vă promit că o să rămân cu voi. Același Daniel Niță, dar am fost până acum, cu aceeași gândire critică, cu aceeași gândire clară, cu creierul meu, nu cu creierul al cuiva. Asta vă promite că vorbim de cripto, că vorbim de politică, că vorbim de economie, de tot, ok? Vă promit că rămân același Daniel Niță până la final, ca de fiecare dată. Și poate unora nu le place ce zic, poate unora le place ce zic, e foarte, foarte important să avem aceste discuții critice. Bun, long peniță, zice Silicon Valley, mersi. Aia cu apa este altceva. Când a vrut să zică că apa nu este doar H2O, caută-l pe Masaru Emoto. Da, știu ce a vrut să zică. Au fost dezinformări și la adresa lui Georgescu. Asta este clar. De exemplu, când a zis că s-a întâlnit cu o rasă de extraterestri, voi nu verificați, verific eu. Am mai zis și chestii, desigur, nasoale. De exemplu, COVID n-a existat pentru că nu l-a văzut el. Asta mi se pare o debitație. E posibil să fie existat. Cum a existat, cum a venit și dacă a fost atât de puternic virusul, asta s-a dovedit că n-a fost. Dar ca el ca virus a existat. Asta este de clar, doar ce trebuie să îmbolnăvi lumea. Dar la partea de, când a zis de extraterestri, se referea la Klaus Schwab.
Spre la Schwab, a zis că s-a întâlnit cu Schwab și în momentul ăla e ca și cum a întâlnit o altă specie extraterestră. A spus că nu are pauze în vorbire, ceea ce din nou asta este o tehnică de manipulare. Nu are pauze, nu are euri, nu are chestii de genul ăsta, dar acolo da, așa e, dacă voi nu verificați, o luați așa, vă dă propaganda anti-Georgescu asta, o mâncați pe pâine. Georgescu vă dă altă propagandă și ea vă dă, vă le mâncați pe pâine de fiecare dată. Pe pâine mâncați. În momentul ăsta și audiența cât Georgescu sau cât el cât tine. Da, deci nu cred că e ok să faceți din cineva un mesia, asta e clar. Bun. Deci da, pare interesant. Nexus pare că și-au învățat. Și ce? Proiectele astea trebuie să învețe unul de la altul. Trebuie să învețe ce au făcut greșit ADA, trebuie să învețe ce au făcut greșit Multiverse X. Din greșeală în greșeală, trebuie să învețe ceilalți care vin, să nu mai repete, trebuie să învețe ce a făcut greșit Holoride, trebuie să învețe ce a greșit Atom. Bă, toate publice, învață tokenomics-ul, învață ce s-a întâmplat cu listările, învață toate chestiile respective ca să poți să ai ceva mai sustenabil. Reveni la microeconomia cripto, care probabil vom ajunge într-o sferă de microeconomie în care o să putem interacționa între noi foarte, foarte bine, fără un intermediar. Și asta, desigur, o să facă din economia globală un terci. Dacă credeți că acum este un terci în online și în informație, aveți răbdare în 5 ani să vedeți ce terci o să fie în economie. O să fie un terci mare. Imaginează-ți că cineva care stă acum în Africa nu poate să-și facă el un business, ceva, n-are banii respectiv. Dar dacă avem un AI agent care poate să-i dea un $1, $2 sau ăla, chiar nici nu trebuie să dea el din Africa, băiatul ăla care are o idee. Poate să zică, ok, fac proiectul ăsta, dau din el 0,1%, dacă vreți să mi-l finanțați, finanțați-mă-l acum, descentralizat, ok? Dacă se poate face asta. Imaginați ce se va întâmpla cu economia globală când nu o să mai contează dacă stai în Africa, nu mai contează dacă stai în România, nu mai contează dacă stai în alte zone. Dacă ai o idee și poți să interacționezi într-o microeconomie cu alte persoane descentralizat. E game over. O să fie ceva ce posibil nu poți să-ți imaginezi în momentul ăla la nivel economic când se va întâmpla asta, deoarece tot ce știm acum despre economie se va distruge. Și microeconomia va fi una foarte, foarte interesantă și probabil se va dezvolta foarte tare. Cine face microeconomia asta acum? Chinezii o încearcă. Chinezii o încearcă în afara online-ului în momentul ăsta. Eu v-am dat și de AI, s-a întâmplat, v-am dat și de quantum, se întâmplă. Vă dau și despre economie, ce se va întâmpla cu ea în următorii ani. Se va axa pe partea asta de microtransacții, micro-interacțiuni între oameni, cum au chinezii acum. Chinezii, de ce sunt ei primul de fiecare dată la chestii pe planetă? La ei merge foarte bine WeChat-ul și clar că o să avem la un dat ceva de genul WeChat. Merge foarte bine. WeChat-ul ăla, dacă vreți să-ți comanzi, nu știu, ceva dintr-un sătuc din China, cineva într-un sătuc din China face castraveți, ardei, nu știu ce. Tu, ăla care stai într-un sătuc din China, poți să-ți vinzi de acolo. Poți să vinzi din sătucul tău, din grâna ta. Poți să vinzi tu direct, peer-to-peer, să zicem așa, către alte persoane. Foarte tare. Adică asta e ceva puternic. Și economia lor s-a dezvoltat, aia locală, în sate, în comune. Adică în China au o economie foarte interesantă ei și microeconomia asta din China va ieși și în online foarte puternic, dar și în Europa, că Europa desigur acum se uită la China și zic, mamă, comuniștii ăștia sunt nasoi rău de tot. Bă, da, Europa implementează din ce în ce mai mult ce au făcut chinezii, nu? Vine Mica acum, discutăm și despre Mica, mulți trebuie să se panicați și să întâmplă cu Mica. Vor fi schimbări, pe 30 decembrie se vor schimba chestii, dacă rămâneți aici și apăsați butonul de like, trecem la Mica. Trecem la Mica și trecem și la cripto direct, da? Bun. Deci o să fie microeconomie, economia se va schimba total, n-ai cum să o oprești. E ca valul național, n-ai cum să-l oprești. Se va întâmpla. Asta mai devreme sau mai târziu. Și atunci economia va arăta total diferit. Nu o să mai, nu știu, dacă stai în Olanda nu mai contează, dacă stai în Africa nu mai contează, dacă stai în zona asta nu contează neapărat. Dacă crești ceva. Problema noastră în România e că, da, nu creștem nimic. Din nou ce a zis bine, nu prea avem nimic, adică nu producem nimic. Asta a zis-o bine Georgescu din nou. De ce? Georgescu are toate informațiile pe care trebuia să le zică și le-a zis.
Nu producem nimic. Da, nu producem nimic. De asta, dacă am ieșit din Uniunea Europeană, ar fi voi și amar de noi. Pentru că nu producem nimic. Absolut nimic aproape. Nu nimic total, cum a zis Georgescu. Bă, mai producem câte ceva pe acolo, pe agricultură, dar puțin pentru potențialul pe care îl avem noi. Dar nu producem absolut. Crezi că dacă de mâine vine Georgescu și zice, hai să producem, se întâmplă? N-avem infrastructură, n-avem nimic. Cum să te duci? N-ai tehnologie, n-ai. De unde îl iei? Dacă te izolezi de Europa, dacă te izolezi, de unde să le iei? Știi? Adică el zice lucrurile bine, dar n-are nimic în nimic, adică nimic cu ei. Dar economia asta, revenind la ea, se va întâmpla. O să o vedeți cu ochii voștri și o să fie ceva foarte interesant și o să fie mult mai fair, deoarece nu avem fairness. Nu e ceva fair pe planetă în momentul de față. Încercăm să ajungem acolo. Noi nu putem. Inteligența artificială ne va ajuta. Firea umană nu poate să fie corectă, deoarece așa suntem noi. Ne place să aia. Suntem alunecoși, știi? Adică și e firea umană. Noi nu putem să ajungem unde vrem să ajungem fără inteligența artificială. Nu avem cum. Dar o să ajungem acolo mai devreme sau mai târziu. Despre Mica, hai despre Mica. Daniel, ai făcut ceva cumpărături pe colecția asta? Nu. Mica și apoi mergem și vă arăt ce am vândut. Și de ce. Și ce cred că se va întâmpla în următoarea perioadă pe cripto, dacă apăsați butonul de like. Bun. Broce mașini. Sunt alea produse 100% de România? Te întreb. Dacia este 100% românească? Te întreb. O întrebare. Producem, dar cât luăm din ea? Asta e întrebarea. De exemplu, lecția de politică când începe TLT. Momentan nu. Patience, că ajunge și acolo. Mica, vine pe 30 decembrie. Ce se va întâmpla? Mulți zic, aoleo, dacă țin USDT, m-a rupt. Aoleo, dacă țin aia, m-a rupt. Voi credeți și vă ziceam că România implementează cripto taxe zero degeaba? Vă întreb. Crezi că o face degeaba acum? În momentul în care vine Mica? Vă întreb pe fiecare dintre voi. Credeți că România a decis să implementeze cripto taxe zero acum? Fix când vine Mica, puteți să facă anul trecut. Puteți să facă cu 2 ani, puteți să facă peste un an, 2, 3. De ce acum? Întrebare de baraj. Mica. Din informațiile pe care le am, majoritatea exchange-urilor încearcă să își ia acea licență pentru a avea în România, în Uniunea Europeană și în toate zonele, a avea entry, a putea să performeze acolo și voi să puteți tranzacționa. Totuși, pare că Bybit, de exemplu, nu cred că își va lua, Binance, nu știu, rămâne de văzut, dar nu pare momentan. Pare că foarte puține își vor lua. De ce? Au futures. Futures e foarte dificil în momentul ăsta pentru Uniunea Europeană. Foarte, foarte dificil. Adică orice are futures, greu. Poate să scoată futures, să scoate USDT-ul, să scoate asta, da. Dar în mare parte e posibil ca de la 1 ianuarie să primiți mesaje de la Bybit, de la Binance, de la Kraken, de la whatever, care să vă zică ne pare rău, aveți 3 luni, 6 luni să vă scoateți fondurile de la noi. Sau nu mai puteți tranzacționa pe futures, nu mai puteți lua airdrop-uri, că avem unul acum, ne uităm imediat pe el, nu mai puteți asta, puteți doar USDC, perurile cu USDC, doar ce USDC-ul este reglementat. Dacă aveți bani în USDT, aveți o perioadă în care o să puteți retrage banii respectivi din USDT în USDC. Și tot așa. Cred că asta se va întâmpla. Cred că USDT-ul nu va mai putea fi folosit în Europeană. Nu cred că vor avea timp să-și ia licența până la final de an. Cel puțin din informațiile pe care le am. Posibil nici Binance, nici Bybit să nu mai poată. Ele vor continua. Posibil să vezi că Binance și ia în martie, nu știu, licența. Posibil să vezi că Bybit își ia în februarie sau nu și-a deloc. Sau rămâne de văzut. Dar e destul de clar că nu să mai fie atât de ușor să tranzacționezi după 30 decembrie. Ok? După 30 decembrie o să fie foarte complicat. Cele care n-au, de exemplu, Crypto.com ar putea să-și ia licența, nu știu, XFI, probabil o să-și ia licența. Astea care n-au, să zicem, care au reglementare, care au prezență în Europa. Binance nu prea mai are prezență în Europa. Cele care au sediu în Europa poate să-și ia mai ușor, cele care nu, mai greu. De exemplu, în Olanda, Binance n-are în momentul de față, Crypto.com are. Binance în Belgia s-a întors, de exemplu. E cu duș întors. Cred că vor încerca să ia local în fiecare jurisdicție, dar în tot tandemul ăsta o să ai perioade de câteva luni
în care nu o să mai poți tranzacționi poate pe Binance. Dar asta nu înseamnă că îți pierzi monedele. Binance s-a întâmplat în Olanda, o să fie similar ca în România dacă se întâmplă. Sau Bybit sau altele. Să zic că ai 3 luni, retrage bani. O să primești mail, o să zic eu, o să zică toată lumea, o să zică Binance, o să zică toți dacă se întâmplă. Deci nu trebuie să fii stresat. USDT-ul, probabil ai vrea să muți de acum în USDC, pentru că ăla e reglementat. Adică întrebările astea le-am tot primit. Dacă e USDC-ul reglementat, de ce nu ții în USDC? Că e reglementat. Chiar dacă s-a depăiguit, l-au reglementat băieții acum. Circle BlackRock, am mai explicat, USDC-ul va fi probabil CBDC-ul, mai devreme sau mai târziu. Bun. Eu fac trading cu USDC și BNFCR pe Binance. Da, uite, Binance da, dar dacă nu și-a licența, tot nu o să poată să activeze. Binance nu o să poată să activeze, Bybit nu o să poată să activeze, nu o să poată să facă marketing în România, nu o să poată să facă nimic dacă nu și-a licența aia. Adică s-a terminat povestea, trebuie să-și ia. Acum rămâne văzut, i-au aplicat, sunt întâlniri de parte și de alta, momentan nu e nimic clar. Nu e nimic clar cine și-a, cine nu și-a, nu e nimic clar. Pe lângă asta, noi de la Bybit tocmai deschidem un nou birou în Viena. Bun, nu știu, David, dacă ești de la Bybit, dar Bybit, dacă își face prezență europeană, este un mare plus, dar asta nu înseamnă că și-a licența imediat. Poate dureze luni de zile după ce își deschid un birou în Viena sau în altă zonă europeană, dar trebuie să aibă un birou. O să fie greu să activezi fără să ai un birou în România sau în Europeană, nu neapărat în România. Dar da, probabil Binance o să își păstreze în anumite jurisdicții, în unele nu. Rămâne de văzut dacă și România este una dintre ele sau Bybit la fel. Rămâne de văzut, dar voi ca și utilizator nu trebuie să vă stresați. Este, să zicem așa, poate pentru protejarea voastră o parte din această legislație, una e pentru control, una e pentru protejarea voastră, una e pentru control, asta e destul de clar, al autorităților din Europa. Europa devine din ce în ce mai grea din punct de vedere al reglementării, noi am mai vorbit despre asta, e un dezastru total, nu poți să, trebuie ceva aici, ceva o să întâmple, n-ai cum să faci atât de multe reglementări la orice, n-ai cum, omori antreprenori, omori tot, omori toată economia europeană, eu sunt șocat cum mai rezistă momentan. O ține Olanda, o ține Germania. Că mulți ziceau, bă, tu dacă ești în străinătate, tu plătești taxe în Germania sau plătești taxe în Olanda. Pe o română nu înțelege, cel din România, că noi am luat miliarde de la Uniunea Europeană. Și cine dă miliardele alea? Germania, Olanda susține 80% din tot Belgia, statele astea, Franța, susține 80% de România, de acolo ia. Păi și aia de unde fac bani? Păi din taxele pe care le plătesc eu, pe care le plătesc și românul ăla, pe care noi aducem bani în țară, adică nu le mai priviți așa, dar le revenim la Europa. Eu sunt șocat în momentul de față că rezistă felul cum rezistă și nu cred că o vom mai duce mult. Criza va veni pentru că s-au lăsat multe dezechilibre, s-au băgat mulți bani în partea de război, asta e clar. Nemții văd acum, nemții sunt într-o groapă în momentul de față, care nemții au dus greu, acum sunt francezi, dar și nemții au dus greu o perioadă, vin într-o groapă, ați văzut că partidele extremiste până și din Germania intră în Parlament și de acolo e un pas până a prelua puterea. De ce? Nemții nu au mai duc atât de bine. Au dat mulți bani celor din Siria, care au venit peste ei. Au dat mulți bani celor din Ucraina, care au venit peste ei. Au dat bani peste bani. Banii ăia vin de undeva. Nu? Asta e clar. Și e clar că economia lor încetinește. Ați văzut că sunt într-o recesiune tehnică de ceva timp. Da? Ușor o să încetinească. Și când se întâmplă asta, o să fie nasol. Ei nu mai au gazul rusesc. Ei, Germania, de-aia n-au avut o poziție fermă la început. Aveau gaz rusesc, da, și francezi, dar și nemți. Aveau gaz rusesc ieftin. Nu l-au mai avut. A trebuit să ia din diferite zone. A avut acum conflictul cu Siria, în care încearcă să scoată rușii din Siria. De ce? Vor să construiască probabil anumite țevi de gaz, de petrol, de anumite chestii, nu știu, spre Orientul Mijlociu. Nu v-ați gândit la asta cel mai probabil, dar mizele sunt mari în momentul ăsta, deoarece Europa stă pe un butoi de pulbere, nu mai poate să se autosustină, foarte complicat, dacă războiul continuă, este rău. Că este rău. Dar sunt șocat că Europa, cu toate reglementările, aici e greu să faci orice. AI, ce AI, tat? Ce AI, ce cripto, ce... Până ți iei licențele,
Chinezul deja s-a dus, a făcut ce ai făcut tu de 15.000 de ori. Americanul la fel, care nu are reglementări atât de dure, iar Trump vrea să scoată și mai multe. Ai văzut Milei ce a făcut acum în Argentina, care a dus inflația destul de jos, cu toate că populația nu trăiește încă foarte, foarte bine, dar a dus inflația de pe la 20 ceva la asta, la 2%, la 3%. Milei, care, din nou, e și el pe partea asta mai naționalist, pe valori mai naționalist, cu Elon, cu Trump, cu toți ăștia. Se fac jocurile, se fac rearanjările în momentul de față. România clar nu este parte din această rearanjare. Europa este pe un butoi de pulbere în momentul de față. Miza este mare în momentul ăsta în ceea ce privește alegerile oriunde în lume și mișcările care se fac de acum. Probabil 2025 va fi și mai complicat din multe puncte de vedere. Bun, sistemul de pensii de ele este susținut. Vai de cap, dacă intrăm în sistemul de pensii, ne pierde mințile. Bun. Cărțile sunt făcute de mult. Am informații din 17 aprilie anul ăsta că Bybit este singura platformă care are foarte mari șanse să-și ia licența. Ar fi bine să avem Bybit, Binance, să le avem pe toate. Ar fi bine. Eu nu cred că își va lua nici Binance, nici Bybit la 1 ianuarie. Nici Kraken, nici nimeni aproape. Deoarece reglementarea e atât de ciudată încât e greu la unele puncte să intri în reglementarea respectivă. De asta zic. Deci, în Europa este un butoi de pulbere. Asta este clar. Reglementarea a distrus multe business-uri. Excesivă, că ea e bună, dar excesivă e bună. Deloc, ai văzut în SUA. Au încercat să reglementeze criptomonedele, nu le-au reglementat deloc, nu au făcut niciun cadru legislativ nimic, dar l-au dat în judecat. Bun, hai să mergem mai departe. Hai să vă arăt acum ce am vândut. Știu, este un live lung, vă respect pe fiecare dintre voi. Îmi pare bine că suntem aici pe aceste live-uri și discutăm aceste probleme de importanță majoră pentru noi toți, fie economice, fie politice. Trebuie să știm ce urmează pentru a putea să ne poziționăm foarte bine pentru noi, pentru familia noastră, pentru cei din jur, pentru toți. Dacă noi știm să gândim, dacă noi știm să acționăm, e excelent, e mult, mult mai bine decât orice. Aveți aici butonul de like. Aveți aici butonul de like, 1.1k like-uri. Apreciez foarte tare că sunteți aici. Fie că avem opinii similare sau diferite, îmi pare bine că sunteți aici pe live. Nu vreau niciun fel de dezbinare vreodată, ci vreau să gândim cu creierul nostru și să fim uniți. Unitatea este foarte importantă pe vorbim de investiții, pe vorbim de politică sau de economie. Trebuie să venim cu creierul nostru și eu asta vreau să vă dau. Asta e educația pe care vreau să vă dau. Dacă rămâneți cu ceva, rămâneți cu asta, cu analizele critice asupra lucrurilor, cu a nu mai lua lucrurile doar așa. Intrați în detaliu în chestii, chiar dacă poate durează un pic mai mult decât în trecut. Aici până la final cu voi, v-am zis. Bun, dacă ne uităm aici, 1.2 în momentul de față, aveți toate linkurile în descriere. O să facem un zoom in imediat aici. 2 secunde să vi le arăt. Le aveți aici imediat. Bun, aveți așa aici, aveți Patron aici, aveți 15% reducere doar pe acest live. Aveți aici și gift, dacă vreți să dați un gift cuiva, apăsați butonul ăsta și bam, puteți să dați un gift. O să avem și de Crăciun anumite concursuri pe Discord, intrați în Discord, probabil bilete la Crypto Expo, probabil membership-uri la Patreon, o să vină moșul cu multe. Aveți Discord-ul în descriere, uitați-vă acolo, dar ce acolo îl găsiți. Aveți desigur danilență.ro, aveți XFIU, care este sponsorul oficial al acestui canal, un exchange care încearcă să plece din țara asta, România, așa cum e ea, pentru a ajunge internațional. Ceea ce momentan s-a mișcat destul de bine, sperăm că și de anul viitor se miște și mai bine, își lansează și moneda anul viitor la început. Bun, avem aici desigur și NordVPN, discount mare, 72% pe linkul ăsta, vă puteți schimba opinia după o lună dacă nu vă place. Aveți Bybit-ul aici, până la $500 airdrop, aveți desigur acțiuni prin eToro, aveți Binance-ul aici și el, aveți 5% la Crypto Expo aici, 2-3 martie și desigur aveți Trezorul și pe el aici și Ledger și toate cele, ok? Le aveți aici, butonul de like, eu vă apreciez foarte, foarte tare pe toți, din nou vreau unitate, nu dezbinare, că aveți opinii diferite, asta este absolut normal. Încercați, vă rog, să aveți și claritatea în a veni cu
chestii pe lucrurile pe care le spuneți, cu argumente pe lucrurile pe care le spuneți de fiecare dată. Eu nu vin aici la voi, nu vă niciodată, crește Bitcoin. Cum ar fi venit să vin eu, cu toate că asta prinde, nu? Păi crește Bitcoin, să stau cu crește Bitcoin, gata. Să nu vă zic de ce, adică pe argumente, știi? Bun, Bitcoin la 200k în martie, ne uităm, analizăm, întâi să vă arăt ce am vândut, 2 secunde, ne uităm, analizăm, momentan la 101.4, deschidem ceva de băut dacă face all-time high, dacă face all-time high, deschidem și mergem și pe grafice imediat. Bun, hai să vedem ce am vândut și de ce înainte de corecție, imediat mergem aici, vorbim și despre inflație, că a venit un pic mai devreme, am postat și asta, dar hai să vă arăt aici ce am vândut. Vă repet, din ultimii ani de zile, de frate când am vândut ceva, am cumpărat ceva, mi-am pus banii unde a fost gura, am anunțat în timp real sau tranzacționare, am și luat un trade chiar săptămâna asta când a picat piața, care mi-a adus 3%, mult puțin. Voi sunteți cei care o să decideți în final și vă arăt poate și trade-ul respectiv. Bun, hai să ne uităm aici. Bun. Deci asta în Patreon, aici dacă vă abonați la Patreon, aveți secțiunile voastre aici, de portofoliu, de materiale, de fiecare în parte. Bun, așa, am vândut, am făcut hedge la 20% din poziția de BTC la 103.000. Ăla era targetul. De ce? De ce ăla era targetul 103.000? Ar trebui să știți deja de pe acum, în materie de Bitcoin aici, dacă ne uităm și analizăm, avem 1618 pe zona de Fibonacci, pe zona asta de aici de extensie din acest bottom pe care l-am pus în noiembrie, în regiunea asta de aici la 15.000, dacă ne uităm. Okay? Bun, foarte frumos am atins regiunea asta, a atins-o și aur, a atins-o și Nasdaq, a atins-o toate. Eram aici, mai țineți minte, făceam prezentările pe care oricum o să le facem săptămâna viitoare și voi invita pe toți miercurea viitoare la FOMC, poate l-avem și pe domnul Sima invitat după. Vedem, nu știu unde o să fiu, probabil o să fiu pe insulă undeva, dar o să facem live-ul respectiv, asta este clar, miercurea viitoare cu FOMC-ul, dar vă ziceam în prezentările alea, în care Nasdaq cu S&P-ul toate astea au atins zona respectivă, o să facă și Bitcoin. Mulți nebunule, cum să ating 100.000? L-a atins. Acum eu merg după plan. Planul e ca aici să fac un hedge în materie de BTC, având în vedere că average-ul meu pe acest bear, nu mai luăm bear-ul de data trecută de aici, din zonele astea, că n-are rost, mulți nu erați aici, dar puteți vedea videouri de atunci la mine pe canal. Average-ul meu la 20 un pic de mii aici, în regiunea asta, cu voi am fost. Știți foarte bine când am cumpărat, nu e nici un secret, nu e niciun șoc, nu e nimic. Poate confirma toată lumea. Ok? Bun. Acum da, vreau să fac un exit aici în mare parte, deoarece ce se întâmplă, domnilor? În bear market pregătești de bull market. În bull market te pregătești de bear. Bear-ul va veni. Mai devreme sau mai târziu va veni. Deoarece după bear vine bull, după bull vine bear. Deci vreau să mă pregătesc. Acum mulți să voi ziceți, reintri Daniel în piață. Cu anumite condiții. De exemplu, corecția de 25% pe altcoin nu m-a forțat să intru deloc. Am vândut și vă arăt aici ce, pentru a rămâne stabil, echilibrat. Ok? V-am zis clar, când a picat piața în august, atunci, v-am zis, când toată lumea zice să vindeți tot, Daniel Niță zice următoarele. Eu, Daniel Niță, îmi cresc riscul de la scăzut la median. E pe live. Intrați la Bugnici pe live-ul ăla de atunci, intrați la mine pe live-ul ăla de atunci, intrați pe Twitter, sunt acolo. Nu le scot în flori, poate cum le scot alții. Okay? Sunt acolo. Am zis, îmi cresc. Eram atunci în piață undeva la 65-70%. Între timp am ajuns să fiu în piață undeva la 85%, mă duceam spre 90%. Ceea ce asta s-a mai întâmplat doar în 2020. Înainte de urcările foarte, foarte mari. Adică asta e timingul pe care îl fac. Timingul care poate să fie bun și a fost bun cât de cât până acum. Dar poate să fie și prost. Pentru că oricine vă vinde ideea că știe un timing exact, este un scammer în final. Pentru că nu există un timing perfect. Poți să ai toate analizele din lume. Timingul perfect nu există. Poți să ai un timing pe o anumită regiune, pe care asta vreau să vă prezint și astăzi. Având în vedere că timingul meu pentru prima zonă mai relevantă de sell pentru BTC era la 102.000, am mai vândut și în trecut un pic, dacă mai ținete 10, acum sunt hedged 30% pe poziția de BTC. Bă, e rău? Nu e rău. Adică nu e rău. Mai am 70%. De ce să fiu greedy? Eu cred că merge mai sus? Bă, eu cred că da. Acum nu vreau să fiu greedy, să mă prindă cu izmerele în vine, dacă Bitcoin se duce la 77.000 sau la 70.000 și eu vreau minus 50%. Nu vreau să fiu prins cu izmerele în vine în treaba asta. Sunt ok. Mai am destul de mult în piață, mergem mai departe. Dar acum, să vă arăt ce am vândut.
Am marcat profit 30% pe poziția la ANS, la $41 aici, prețul mediu fiind de 9, adică bine aici, 30%, nu 100%. Am marcat profit 20% pe poziția de ENA la 0,92, preț mediu 0,3, am cumpărat împreună ENA aici, cel mai probabil, la anumite zone. Am marcat profit 30% pe poziția de HART, aici un pic, la 0,3, dar eu cred că merge mai sus, drept urmare, s-a dus mai sus, cred că poate să ducă 5 plus aici, asta nu înseamnă că nu vreau să marchez ceva din profitul pe entry. Bun, am marcat profitul ăsta pe poziția de Solo, aici, Sologenic, care am luat-o la 10 cenți, deci am marcat și aici destul de bine. Am vândut în poziția de Injective, la 34, Injective pentru cei care sunteți aici din trecut, poate sunt și oameni noi, am intrat în zona, nu știu, de 6-7, am vândut o parte în 38, am reintrat în 21, mi-am scăzut undeva prețul mediu spre 4,3. Aici, din portofoliu de bază, ok? Bun. Deci am vândut și de aici undeva la 30%. Mai am 70%. Cred că merge Injective mai sus, cel mai probabil 40-50 mai sus. Mai vând și acolo. Pe zona de bear sunt pe acumulare, pe zona de bull n-am nimic de făcut decât atunci când urcă să vând ușor. Și făceam o glumă pe Discord, unde vă invit, ziceam, a început Daniel să vândă, de asta a picat piața. Bă, n-are piața suficient cât am eu să vând. Asta vreau să vă zic. Nu are piața cât am acumulat pe zonele astea de... Bă, n-are piața suficient cât am eu să vând în următoarele 6-8 luni, un an. Ok? Bun. Am vândut încă 20% din poziția de Arweave, aici 30% în total. Ne poate observa aici la $27, prețul mediu 6. Am vândut 20% în poziția de Render, aici, care am luat-o, am încheiat undeva la 2, la prețul de 10. Adică, ok, atât. N-am vândut tot, nu m-am calicit să vând tot, nu m-am calicit să fac timing perfect al marketului. Eu știu ce am de făcut. Și asta zicea cineva. Daniel, acum e... Bă, acum... Cel mai greu lucru a fost în bear. Acum, ce aveți de făcut dacă aveți profit? Este să vă gândiți la un exit. Total, nu. Până când? Timingul meu e până în aprilie. Ok, timingul meu până în aprilie. Nu cred că am văzut în calcul să nu. Și ne uităm imediat BTCD, ne uităm imediat pe UST.de și pe toate. Suntem încă bine, suntem în cărți bine în momentul de față. Bitcoin, bine în continuare, merge din nou spre all-time high. A avut un pic de volatilitate, ceea ce este normal după ce a urcat atât. Cum să fii bearish? Toată lumea era șocată că s-a întâmplat minus 25% atunci. V-am zis, v-am avertizat. Bă, s-a întâmplat, eram pe live-ul precedent, v-am zis. Va veni un moment, că e în decembrie, că e în ianuarie, ok? În ianuarie posibil să fie pe Bitcoin. Momentan nu trebuia neapărat să se întâmple, a fost, discutând de ce s-a întâmplat acel minus 20%, 25% pe altcoinuri, funding rate-ul mare, leverage mare, flash pe leverage, nu vrei să continui bull market-ul cu trenul în spate, adică cu tot trenul în spate. Vrei să ai doar locomotiva, n-ai nevoie de vagoanele celelalte. Le-am lăsat în spate vagoanele, în niciun fel de problemă și acum locomotiva poate să se ducă mai departe, dar nu fără vagoane, adică n-ai nevoie de aia cu leverage care intrase în zona de jos. Timingul. Până în aprilie, ăla e timingul pentru a vinde. Acum v-am zis, nu știu dacă vând neapărat ETH. ETH, v-am zis, ETH probabil va performa foarte bine anul viitor, probabil chiar după aprilie, dar la altcoinuri, dacă e să ne raportăm, probabil aprilie va fi momentul, spre aprilie, dacă astea tot cresc, în care aș vrea să fac un exit. Consider că aprilie ar fi un timing decent, ok? Aprilie, mai, rămâne de văzut în zona respectivă pentru a face cât de cât un timing, dar depinde și de piață, nu poți să te uiți doar că am eu un timing din neant, mă gândesc la aprilie pentru că s-a întâmplat în 2021 sau în 2017. Trebuie să mă uit și cum reacționează piața. Vând tot? Nu! Păi, pot să greșesc. Dacă vând tot în aprilie, mă spăl pe mâini, zic gata, s-a terminat și bull market-ul continuă încă un an. Și astea fac în costă X, de acum încolo. Ce facem? Că în bull market nu știi cât de mult poate să meargă. Că te atrage, știi, te atrage bull market-ul, crezi că nu mai scade niciodată, crezi că nu mai scade, crezi că nu mai... Dacă continuă, mai vreau să rămân cu un 30% acolo în ele, pentru că posibil să ducă mai sus. Ok? După. Se poate și asta, pot să greșesc. Îmi asum dacă greșesc, dar vreau să totuși să nu fac FOMO mai sus în caz că vând mai jos și văd că se duce, de exemplu, vând sui la 5, se duce la 15 și fac FOMO în 15. Nu vreau, sau plâng în pumni că s-a dus la 15. Mai am și eu ceva acolo. Dar vă ziceam, vă avertizam, că da, e și pe thumbnail, vă avertizam că PTSD-ul este mare și mulți dintre voi din nou mi-ați confirmat. Cum mi-ați confirmat Nick mai devreme pe chat, că dau exemplu doar așa, n-am venit cu Nick, much love, că mi-a zis, ești pe lângă fraier. Sau ce mi-a zis?
ok, acolo, că nu mă pricep cu toate cele, fără niciun argument, așa v-am zis și acum o săptămână că va veni o corecție, mulți dintre voi vă spanica pe corecția aia, nu puteți ține corecția în mână, vă veți întreba de soartă, de orice în momentul ăla, să termine ciclu, gata, PTSD-ul, dacă nu v-ați echilibrat portofoliul, dacă vă echilibrați portofoliul, dacă aveți un entry bun, cum am avut eu, pe ENA, pe astea, păi ce s-a întâmplat, mă, ne uităm pe grafic pe toate acum, toate au ținut suporturile, nu s-a întâmplat nimic, e pur și simplu un flash crash pe care a fost atunci în momentul ăla din lichiditate, din partea de leverage, din partea de funding, din mai multe zone care a fost atunci pentru zona, dar trendul este up în momentul ăsta pentru multe altcoin-uri, la Ethena, la ZK Sync, trendul e up. Este up și asta te interesează de fapt. Trendul up este. Acum a avut o oportunitate pentru cei care poate aveau prea mult cash. Clar, pentru cineva poate nu e, pentru cineva, dar mulți dintre voi mi-ați confirmat. Primeam mesaj, Daniel s-a terminat, Daniel ce fac? Da, dacă vindeam și eu un pic, dacă nu știu ce, dacă nu știu ce. PTSD-ul. Dacă și cu parcă era într-o barcă, v-am avertizat, dacă nu puteți suporta o corecție. Încercați să o suportați. Ce înseamnă asta? Mai retragi de acolo, ca să nu te impacteze prea tare, ok? Bun, deci v-am zis și ce am vândut și de ce, pentru a putea trece ok peste perioadele astea. Am cumpărat ceva? Nu. Dacă ele merg mai jos, da, de exemplu. Dacă văd, încă am destul de mult din toate astea aici. Dacă văd, de exemplu, Ethena, care a atins primul target, o văd înapoi sub 50 de cenți. Da, bag botul la Ethena. Dacă văd Hard, că din nou pică, bag botul la Hard. Nu e nici fel de problemă. Dacă văd NS-ul, poate. Dacă se duce înapoi, ăsta am prețul mediu prea bun. Nu știu dacă mai mă ating de el, dar dacă îl văd că se duce, nu știu, spre sub 20, poate, da, o corecție mult mai mare. Injectiv, sincer, nu mă interesează, render nu mă interesează, Arweave nu mă interesează asta. Dar poate mai sunt unele care aș vrea să adaug, la ZK Sync, de exemplu, să duce la 10 cenți sau 14 sau 12 sau astea. M-ar interesa, dar nu e ce vreau eu. Eu vreau în momentul de față spăsel, adică spăsel. Când toată lumea era pe sell în bear, eram pe buy. Pe buy, da, buy, simplu. Buy, mediile bune, toate cele. Când toată lumea acum se gândește, acum e pe sell. Acum nu înseamnă că nu poți să adaugi într-un trend. Depinde cât vrei să ai în portofoliu. Sunt ok cu ce am. Am fost 80% în piață. Sunt ok. Dar poate sunt oameni care nu sunt ok și au mai mult cash. Nu e greșit să adaugi pe zonele în trend up. Și vă explic imediat. Nu e greșit, dar trebuie să știi ce faci. Dacă nu știi să faci și zici, gata, adaug în trend up tot ce am, nu e bine. Dar uite aici, e ăsta trend up sau nu? Hai, suntem pe daily. E ăsta trend up sau nu știu, vă întreb. Ai avut aici, bam. Vrei să adaugi aici? Răspunsul în mare parte este da, dacă știi ce faci, dacă ai un plan, dacă tot ce, da. Zicem că ai luat aici ceva, zic ei, nu cât ai vrut în regiunea asta, s-a dus în 27, nu te-ai mai atins de el, a venit corecția sub 20, da, poți, dacă vrei mai mult, zic că ăsta are șanse să mai sus. Gen, regiunea asta de aici. Nu am văzut nimic zic că dacă ați văzut, ok, deoarece am ok, nu vreau neapărat mai mult, dar vreau să las mai mult să curgă aici. Vreau să las să curgă, deoarece cred că se duce mai sus. Ethena aici. Dacă ne uităm la Ethena, Ethena, arată ăsta bearish? Ai vrea să adaugi într-un trend de genul ăsta? Da, ești în trend up aici. Poți să adaugi în trend down? E greșit să adaugi în trend down? Nu, dacă știi ce faci. Greșit e să nu știi să faci. Cumperi tot aici, zici gata, ăsta. Gata, și aici nimic, absolut nimic. Și aici la fel. Zici gata, cumpăr tot aici, în regiunea asta, că dublez valoarea de Ethera că se duce mai sus. Nu, trebuie să știi ce faci, să ai un echilibru și atunci ambele sunt ok. Din punctul ăsta de vedere. Tu ești cel care nu știi ce să faci în diferite cazuri. Dar ești bine. Nu s-a întâmplat absolut nimic. Corecțiile astea au mai fost. Aici. Dar PTSD-ul este mare. PTSD-ul este mare. Emoția este mare. La fel ca în alegeri. Hai cu ăla. Dar cu gândirea logică și cu echilibrată nu vrea nimeni. Doar ce firea umană este atrasă de extreme. Și pe asta merg toți. Cei care candidează la alegeri. Cei din media. Cei din YouTube. Toți sunt pe asta. Toți pe asta. Deci dacă te uiți aici, s-a întâmplat ceva. Tia, de exemplu. Ia, să o luăm și pe asta, că am văzut aici. Tia. Ne uităm la Tia. Tia, s-a întâmplat ceva aici? Ce a făcut? Ziceți-mi voi ce a făcut Tia aici, dacă vreți, de exemplu. Ce a făcut Tia aici? Ia. Ce a făcut? Aștept pe chat, aștept.
Aștept pe chat. Vedem aici că Marius a dat pleci pe Patreon. Much love, Marius. Din nou aveți doar pe live-ul ăsta 15% reducere pe Patreon. Aveți pe Patreon. Aveți în Patreon. Bun. Ce a făcut aici? Ce a făcut? A făcut ceva? A făcut ceva decât a spart regiunea asta? A avut un flash aici în care mulți s-au panicat și a retestat range-ul ăsta? A făcut altceva? Nu. Dacă chiar se întorce aici, încă era ok. Problema e să nu se întoarcă aici. Atunci e un pic mai dificil de tranzacționat asta. Dar până atunci a stat de aici, din regiunea asta, din iunie 2024, luni de zile, aici, tatonat, a spart și acum devii bearish. Bun. Nu-mi zic că nu poate să ducă la 0 după, dar probabilitatea e să nu. Adică uite de la trend. Bun, Ethereum, hai să luăm. Na. Ia, să ne uităm la ETH aici. Pe Coinbase. Ia să vedem ce a făcut. Noi să zici că n-aveam posibilitatea să retesteze nivelul ăsta. Am și zis pe Patreon și pe toate cele. 3600 era un nivel important. Ce a făcut? Ia. A venit, a retestat, a plecat. Uite candela asta. Frumos. Frumoasă, nu? Dacă închide peste 3858, și mai frumos aici. E ăsta bearish? Reluăm același sentiment pe care era aici, când vă ziceam că e improbabil mai jos, în care ce a făcut aici? A venit, a retestat, a plecat. A venit, a retestat, a plecat. Câteodată pe cripto e ușor când ai trend. Deci în trending market e ușor, la fel și în jos. A venit, a retestat, a plecat, a venit, a retestat, a plecat. Și aici ți-a încercat o redresare. Pe durata ceva timp, 2 ani. A spart toată lumea bearish, gata, s-a terminat. Când a retestat, a plecat. Și aia era și teoria. Pentru ETH. Face all time high mai devreme sau mai târziu? Da. ETF-urile cumpără? Why not? De ce nu? Întrebarea este de ce nu? De ce nu ar face ETH all time high și mult peste all time high? Asta e întrebarea de baraj aici. Și nu găsesc un răspuns negativ. De ce nu ar face aici? Bine, în continuare. Doar un crash normal, momentan. Vrem să vedem totuși urcare peste regiunea asta. Totuși, posibil să aibă problema aici. Vrei să vezi poate ceva de genul ăsta, în care să ai un panică și mai mare, cu un minim în urcare și apoi decolarea. Mai poate să facă all-time high până în decembrie 25? Da. Da. E cripto. După cum ai văzut minus 25 ieri din două candele, minus 25%, poți să vezi plus 50% până aici, în 2 zile. Crezi că e rău și greu? Nu e. Nu e. Încă ok. Încă foarte ok. Ăsta ți-a retestat aici regiunea de 36 și ne referim la ETH BTC. În regiunea asta, care arată bine atât timp cât o menține. Hai să ne uităm la dominanță. Pare probabilitatea că să termine aici ciclu? Adică bounce-ul ăsta îl vedeam, dacă mai țineți minte. Bounce-ul ăsta chiar până aici, până în 57,7, unde e zona. Îl vedeam aici pentru dominanță, deoarece erai foarte aproape să începi un alt coin season mare. Ceea ce poate piața încă nu era pregătită, deoarece era prea mult leverage aici. Momentan, ce se întâmplă? Downtrend și pe dominanță, după ce ai pierdut regiunea de 58%, retest, seamănă foarte mult cu USD.de și vă arăt imediat. Weak, în momentul de față, incertitudine aici, nu arată rău, atâta timp când nu reia 58,6, 58,7, ok. Ok, mai jos, unde e panica? USD.de. Credeți că USD.de dă drumul imediat la regiunea asta, imediat de aici? Uite. Asta era teoria. A testat regiunea de 382, a testat range de zona asta de aici, 378, foarte, foarte frumos. Și poți observa ce s-a întâmplat. A venit, a retestat ce voiam să retesteze 4.3, ăsta era nivelul de retest și acum pare că se duce mult mai jos și începe o manie dacă sparge nivelul ăsta de 37. Aici al coin season-ul, dacă țineți minte, aici era all-time high, am sparge nivelul ăsta de 5.3, 5.2, țineți minte aici, era all-time high pentru BTC, s-a dus, al coin season este aici, sparge nivelul ăsta, s-a dus, înapoi în range-urile astea de jos în care poți să ai un alt coin season foarte, foarte frumos. Ce a făcut? A venit, a picat, zici că e dominanța inversă de aici, a venit, a retestat, s-a dus. Na, pune-l la 1 aici. E probabil să termine ciclul acum? Nu este probabil să termine ciclul acum, deoarece n-ai văzut încă mutarea pe USD.de, n-ai văzut mutarea pe BTC.de. Probabilitatea este încă în favoarea taurilor la nivel macro, în momentul de față. Ce se întâmplă ce se întâmplă pe felia de tort, asta rămâne de văzut.
Dar la macro încă suntem bine. Se va întâmpla să greșesc? Da. Ia informația, trece prin filtrul gândirii tale, vezi dacă se pupă. Posibil să greșesc? Da. Posibil să greșesc. Nu-s Baba Vanga. Cu toate că de multe ori am fost, dar nu-s mereu Baba Vanga și nici Georgescu Mesia. Deci na. Bun. Mai departe. Deci astea nu face sens momentan dacă te uiți. ETH n-a făcut all-time high. Nu a fost aprobat ETF-ul pe Solana aici. Nu are sens aici pentru un final de ciclu. Cum v-am zis că nu are sens pe un final de ciclu a 50-60 de mii, când toată lumea era panicată grav atunci, așa vă zic și acum că nu are sens. Suntem spre un final de ciclu? Da, dar finalul ăsta de ciclu poate dureze 6 luni, poate dureze 7 luni, 8 luni, 3 luni, 6 luni, depinde. Dar pare că nu suntem spre un final de ciclu în momentul de față. Bun, deci da, cum ziceam și pe Patreon imediat ce am făcut update-ul respectiv, momentan nu, dacă te uiți aici și facem un overview imediat pe piață, sui s-a întors, adică nici măcar n-a venit aici. Nici măcar n-a venit aici, adică despre ce vorbim? Despre ce vorbim, domnilor, aici? Atomul a venit același lucru, Atom. A stat aici Bear, ți-a retestat regiunea asta, a făcut un mic dip aici, probabil mai sus ulterior. N-a atins anumite target, dar hai să ne uităm un pic la overview aici pe piață. Ne uităm la overview. INX-ul, ați văzut aici, vedem mâine ce se întâmplă, dar pare mai promițător ca restul pe care l-am văzut până acum. Mâine vedem listarea. Bun, hai să ne uităm aici. Patronul aveți desigur și pinned și în descriere. Ne uităm și la CPI imediat, vă arăt și ce am postat la CPI. Puteți da și follow pe Patron, deoarece postul ăsta a fost unul pe care ați putea să-l vedeți și acum, dacă dați follow pe Patron, nu neapărat abonare, puteți să-l vedeți pe ăsta de aici, se poate vedea. Și o să vorbim imediat și despre ieri, reacția Bitcoin la inflație. Pe asta le aveți de fiecare dată cu câteva ore înainte pentru cei de Patron și ceilalți câteva minute, nu știu, 15 minute înainte de aflarea rezultatele. Vorbim despre CPI imediat și intrăm și în partea de economie, deoarece și ea se leagă din toată povestea asta excelentă pe care o vedem aici și tot live-ul ăsta. Din punctul meu de vedere, greu să mai găsiți live-uri de genul ăsta. Sper să le apreciați, deoarece efortul este unul mare și a fost un an greu, s-au făcut eforturi, nu zic că nu mi-a făcut plăcere să fiu aici și voi fi în continuare, dar nu faceți confuzie cu greutatea lucrurilor. Desigur, mulți ar vrea să zică, bă, vreau să fiu Daniel Niță, dar dacă l-ai pune să fie Daniel Niță, nu știu dacă ar mai vrea neapărat după o săptămână, 2, 3, 5, o lună. Bun. Dar mi-a făcut plăcere. Chiar că a fost complicat, nu neapărat pentru investițiile mele, ci pentru că a trebuit împreună să trecem prin zonele astea. Nu mai zic de 2022, 2023 și toate cele. Au fost niște ani grei care au acumulat acum cu ceva pe care n-am fi vrut să avem, sincer. Eu personal, energia mea să ducă spre zona de alegeri, dar a trebuit. A trebuit să fie făcută și asta. Bun. Nu a venit ca oamenii cu 100 de euro cadou pe live. Nu am nevoie neapărat de 100 de euro. Oamenii care dau acele cadouri le dau din pură plăcere și din faptul că probabil au învățat ceva și au rămas cu ceva după urma acestor live-uri. Bun. Unde am zis că ce voiam să facem? Că am deraiat. Am zis că ne uităm pe Bubbles și apoi la zona cealaltă. 2 ore 47 de minute. Aici. Bun. Pe Bubbles, dacă ne uităm un pic, avem fetch undeva la 7,8, 1,8 aici pe urcare. Pe fetch a fost trade-ul pe care l-am executat. Vi-l arăt și pe ăsta imediat aici. Dacă sunteți în Patreon, vă rog, conectați-vă Discord-ul la Patreon pentru a vedea tot ce tranzacționează în timp real. Așa puteți, dacă intrați pe Discord, e un efort pe care trebuie să-l faceți. Dacă vreți 1 la 1, puteți întreba pe Discord cum se intră în 1 la 1 sau puteți accesa prin Patreon. 1 la 1, am avut săptămâna asta vreo 3-4. 1 la 1 și o să am și săptămâna viitoare câteva, nu prea mult timp. Asta e destul de clar. Dacă ne uităm aici, la 3 2024 în secțiunea de Patreon, ăsta a fost trade-ul, a anunțat ca de fiecare dată pe fetch în regiunea asta, a pus aici la 1,87, care desigur a atins zona și a făcut un 2,90 și 3 aici, desigur scalping. Bun, o să-l pun și pe ăsta, rezultatele sunt și ele aici, după cum le vedeți, le puteți audita, le puteți vedea și cele din 2023, dar și cele din 2024. Okay.
Nu e nimic fake, nu e nimic pe sub masă, nu e nimic, toate sunt anunțate în timp real. Mereu mi-am pus banii unde mi-a fost gura, dar după analize destul de clare și concise. Bun, am zis că intrăm pe Bubbles, da, pe Bubbles, ne-am întors. Pe Bubbles închidem aici, dacă ne uităm, Ethereum Classic undeva la 11,8, SUI undeva la 15,4 aici, TON undeva la 7,7, Arbitrum undeva la 6,8, ICP 8,7, mai vedem APT-uri 10,6, AMX 8,9, ADA 6,7, Hype 23,3, Atomul care crește și el foarte, foarte bine. Uite, Ionuț a dat un 100 de lire. Much love, Ionuț. Apreciez foarte, foarte tare. Sunt și oameni, adică oamenii știu că au bani, știu că... Dar nu vreau să profit. Dă cine poate, dă cine vrea. N-am cerut niciodată neapărat nimic, n-am cerut comunității nimic. Ok? Nimic. Am dat tot ce am avut de fiecare dată. Tot. Bolnav, nebolnav. Alea, nu puteam să mă ridic. Bă, am intrat pe live. S-a întâmplat de fiecare dată. Mersi, Ionuț, apreciez. Ne uităm și la super chat-uri imediat. La toate le reluăm aici. Nu le-am uitat. Mai preconizează scădere înainte de venirea lui Trump. Da. Da, plus că vine mica. Toate astea combinate probabil vor duce la o corecție în ianuarie, mai devreme sau mai târziu. Bun. Avem Virtuals. Uitați-vă pe Virtuals care desigur face zona de AI Agents. La fel, uitați-vă aici că e foarte, foarte interesant. Se pupă și cu AI Nexus și toate cele. Foarte interesantă partea asta. N-am timp să mai fac research și pe partea respectivă, dar e o chestie pe care poate ați putea să o speculați în perioada viitoare. Aici, ENA 10,3, Sando 0,2, TIA 7%, DOP 7,5, aici AV 8,8, APT 10,6, MX 8,8. Tu ce faci când va veni mica în ianuarie? Nimic, ce să fac? Ce aș putea să fac? Am explicat mai devreme. Fie voi fi forțat să mut un USDC tot, fie voi fi forțat să mut de pe Binance, fie undeva voi muta, dacă e nevoie, dacă nu. Nu voi pierde pe Binance sau dacă țin fondurile acolo, doar ce o să ai o perioadă de tranziție. Mantra ține excelent, 4,22 aici. Sandu și el destul de bine. Solana încă în continuare 228, a atins targetul de 207, 205, nu știu dacă l-am zis aici sau pe Patreon, dar a fost. O să fie mega market update pe Patreon, cred eu că mâine joi, posibil joi sau vineri, rămâne de văzut, în care vă puteți lăsa analizele la cerere, tot în Patreon le găsiți. Bun, BIM 10, bine. BIM nici n-am mișcat, adică n-am mișcat nimic din BIM, încă bine poziționat, 0016, 0015, nu mai țin minte, în zona respectivă pe BIM. Aici, sub 5 cenți nu vând, adică nu mă interesează, la fel și Fetch, sub 2,5, 3, nu vând, nu mă interesează momentan la vânzare. Aici, cred că poate mai sus, n-am mișcat aproape deloc, aproape $300, probabil să facem 500 plus, nu mișc nimic. Move, care s-a listat, vedem la 0,69 în momentul de față pe Binance. Dacă mergem aici pe Twitter să ne uităm, am primit ceva airdrop deoarece dețin BNB. Dacă dețineți BNB, uitați-vă aici, un nou proiect pe Binance Hodler Portal, Movement, un Layer 2, o soluție totuși e interesant aici pe partea asta că a fost creat original de Meta pentru DIM și Libra, dacă mai țineți, pentru inițiativa respectivă. Interesant, au interesanți în spate. Momentan nu mă interesează desigur să achiziționez, dar am destul și încă n-am vândut din BNB pentru că am deținut BNB-ul aici. Okay? Dacă nu știți ce este ăsta, ăsta este Move aici, undeva la 0,61. Posibil să-l vezi peste. Are și volum destul de mare. Posibil să vezi peste $1 pe ăsta. De obicei merg astea peste $1 la listare, mai ales dacă nu ești în zonă de bear. Aici. Ondo 10,3, excelent. Probabil peste $2 se va duce Ondo. Pe ăsta l-am ratat, a trecut pe sub radar, niciun fel de probleme. BNB-ul se ține bine, 706, probabil 1000 la un moment dat. Pare chestiune de timp aici. PIS-ul n-am vândut, 0,43. Sperăm la 1 pentru a ajunge în regiunea respectivă. Portofoliul meu îl găsiți pe Patreon, o să fac și un update la el din nou și la cel de bază și la restul. Le găsiți pe toate în Patreon. Acțiuni, portofoliul celălalt de risc, de cripto și cel de bază de cripto. Toate le găsiți acolo. Bun. Avem 101.200. Aici avem ACT-ul, Fartcoin, Turbo, Peanut, AXL-ul. AXL-ul n-am vândut nimic momentan. 1.3, 1.4 poate ar fi interesant. IO, foarte bine, 3.6, probabil să-și va duce peste 5. N-am IO.
Am avut ceva din minare, probabil mai am un pic pe acolo. Agenul și ăsta foarte bine, reacția peste 5, probabil să face în 10 la un moment dat. JIT, o reacție foarte, foarte bună. E-Gold, aici 46, vrem să dăm urcare aici pe E-Gold. Orca 21 asta, AI 16Z aici frumos pe urcare. Tot așa, pe regiunea de AI. Nu mai am apă. Nu mai am apă. Not aici și el ar putea face o surpriză, mai ales dacă urcă peste un cent. E în regiunea de acumulare. Andrei, bine ai venit pe Patreon. Mersi de pledge. Aici. Vă reamintesc, 15% reducere doar pe acest live. Posibil să fie până mâine, nu știu. Când am pus-o, dacă vă uitați în reluare, check Patreon. Pentru că e posibil să fie și mâine, până mâine reducerea. 0.23 aici pe ZK Sync. În regiunea asta ZK Sync nu cred că și-a atins încă măcar 32 de cenți, dar posibil chiar mai sus să-l vedem la un moment dat. Nu sunt bearish. Ok, nu sunt bearish momentan aici pe piață. Top 300 dacă ne uităm un pic să vedem ce se mai întâmplă și aici. Bun, Borga, Evo a avut o corecție aici, PAL, îl vedem și pe el. Intrase și Hart aici la un moment dat în regiunea asta, ceea ce foarte, foarte bine. Uite-l pe Hart, Humans undeva la 4, foarte bine a mișcat Humans, foarte, foarte bine aici. Am retras un pic, dar încă am încredere că ăsta va merge mai sus, gen 5-6 cenți. Posibil să facă încă o surpriză. A căzut ceva aici, câteva poziții, dar totuși a performat excelent. Vedem și volumul în creștere aici pentru Hart. Frumos. Vrem să vedem top 200, top 100 aici pentru Hart. E posibil. Destul de bine. Momentan. KSPR-ul aș vrea să scap de el, dar aș vrea să scapă profit dacă se poate. Gen 3, 4, 5 cenți rămâne de văzut, dar și ăsta și-a revenit un pic, ceea ce nu este rău. Manta, momentan sub apă, cred că 1.4 am prețul mediu, l-aș vrea în 2 măcar în regiunea respectivă. Bun, hai să mergem pe acțiuni, vedem ce s-a întâmplat și acolo și cumulăm acțiunile desigur cu partea economică. Dacă ne uităm pe acțiuni, bine, vorbim și despre Quantum imediat și despre ce a făcut Google, vorbim și despre Sora AI care va schimba jocul. Noi aici oricum suntem în fața curvei, în fața curbei de fiecare dată, pentru că am mai vorbit despre Sora AI și ce face Sora și nu este Sora aia a lui fratele, dar mai vorbim și o să mai vorbim imediat, deoarece dacă voi credeți că ce a făcut Georgescu acum e wow, așteptați să vedeți ce se va întâmpla cu informația când Sora AI va veni și ceva similar descentralizat va veni, în care o să poți din glas să creezi ce imagine vrei tu și ajungem și la Sora imediat. Bun, dacă nu uităm aici, Nvidia 2,9 pe urcare, frumos 138, Microsoft 1,36, Amazon 2,32, Google 5,42 desigur după ce și-au anunțat, acum putem merge, și-au anunțat noul upgrade la Quantum și hai să mergem pe cripto aici, dați și voi follow, deoarece aici găsiți toată informația, cripto aici, imediat. Bun, dați follow aici. Bun, vedem ce a zis și Trump. V-am zis oricum ce a zis. Deșirea din NATO. Bun. Georgescu vrea să fie un Trump, dar Georgescu nu are leverage-ul lui Trump. Adică nici măcar al lui Orban nu l-ar fi avut. Bun, inflația CPI. Acționarii Microsoft au votat împotriva unei propuneri și vă ziceam și pe Twitter asta, probabil vor vota împotrivă. Pare că momentan Bitcoin urcă, a fost și probabil price-in să știa cu o zi înainte. Ripple primește valoarea de la pentru ce vor să facă ei aici, RLUSD, un stablecoin. Corecția prețul aur, ok, Google, aici. Google a prezentat Willow, cel mai avansat chip cuantic de până acum. Aceasta aduce două realizări importante, corectarea erorilor. Willow reduce exponențial erorile pe măsură ce crește numărul de qubits, depășind o provocare tehnologică de aproape 30 de ani. Ok, asta costă 5 qubits, că asta e important, de înaltă calitate. Willow reprezintă un pas semnificativ către computere cuantice de mari dimensiuni. Pentru a sparge, desigur, blockchain-ul Bitcoin, se prefigurează că ar fi vorba de câteva milioane în joc aici. Uitați-vă la ce a făcut Melissa, dacă vă uitați. Acum, cheile private, posibil să fie doar vreo 1000 și ceva de qubits, 1500. Încă nu suntem acolo, se prefigurează că între 5 și 10 ani putem ajunge în regiunea respectivă. O zic de ce nu ar trebui să vă speriați imediat, dar dacă mergeți la mine pe canal, știu că e un subiect poate pe care nu-l înțelegeți, cel de Quantum, dar Melissa l-a explicat excelent. Okay? Melissa l-a explicat excelent aici, pe înțelesul tuturor. Revoluția Quantum, mergeți la mine pe canal, la secțiunea cripto aici, găsiți
după cum se poate observa. Revoluția quantum computing cumva a schimbat totul, narrative și previziuni foarte tare. Un video care a mers pe sub radar, dar e foarte bine explicat. Tot ce ține de quantum aici. Primul calculator cuantic acum important este celor de la IBM, care are undeva la 144 de qubits, vor să meargă spre 1000 în următorul an și atunci da, putem ajunge spre zone importante, dar desigur dacă va ajunge quantumul să spargă blockchain-ul Bitcoin, va sparge și celelalte rețele, e destul de simplu, deoarece cel mai safe este blockchain în momentul de față. De ce nu trebuie să vă panicați, deoarece în multe platforme, în multe platforme de blockchain, vor face upgrade la Quantum, Hedera deja are, altele au și altele vor avea, inclusiv Multiversic să mișcă bine pe partea respectivă, inclusiv Bitcoin probabil fie va face fork, fie în sfârșit se va vota să facă upgrade la Quantum și va fi ok. În final va fi ok, stați liniștiți, ok? Stați liniștiți de fiecare dată când vine Quantumul, domnule, sparge blockchain-ul la Bitcoin. Da, am înțeles. Încă nu suntem acolo, dar suntem pe drum. La un moment dat se va întâmpla. Asta este destul de clar, doar ce dacă nu ne autodistrugem, probabil vom ajunge și acolo, în momentul respectiv. Bun, mergem mai departe, v-am spus și pe asta cu Willow, v-am zis de ce nu trebuie să vă panicați momentan. Google face anunțurile astea anual, puteți vedea. Și voi vă puteți educa pe zona asta. Meta în 2,31 aici, avem și Netflix care stă destul de bine, partea de financial și destul de bine, JP Morgan aici, partea de bănci decent, Berkshire un pic pe cădere, avem Lilly Eli aici, partea de drugs and manufacturing încă suferă aici, destul de tare după ce a venit Trump. Bogdan, bine ai venit pe Patreon, apreciez pledge-ul. În prima lună aveți reducere 15% din nou pe Patreon. Bun, bursa bine, all time high, nu? Dacă mergem pe Nasdaq rapid, mergem și pe Bitcoin imediat, dacă mergem pe Stonks și mergem aici, facem cumulare cu CPI-ul imediat, CPI-ul care a venit bine și vă zic la ce se traduce asta. Dacă mergem aici la all time high, Tesla la all-time high, ce făceam probabil bine, am un entry bun, dar nu suficient cât aș fi făcut în Tesla din regiunea asta de aici, l-am anunțat și pe ăsta, din 150, din câte țin minte, mai aveam un buy aici, foarte păcat că n-a intrat, pe Tesla în 127, probabil Tesla all-time high, în regiunile astea de aici, destul de clar. Bun, dacă mergem pe Nasdaq, all-time high și pe Nasdaq, Nasdaq-ul intră în zona de blow-off, eram aici, vă ziceam, probabil Nasdaq-ul va atinge 1618, l-a atins 20.000 și acum vă zic că suntem în zona de blow-off. Aici nu vrei să te atingi neapărat decât de butonul de sell aici. În regiunea asta, dacă te-ai poziționat aici, sell până 27.000, 33.000, probabil aici va fi blow-off pentru Nasdaq. Mai are, ok? Nu e încă acolo, dar clar ești în zona hot, fierbinte aici pentru Nasdaq. La fel și pentru S&P, dacă ne uităm în acea zonă fierbinte, a atins și ăsta targetul 1618 în primă fază de unde a avut ceva corecție, ulterior blow-off va veni aici. 1618 a fost în regiunea asta de 5600 dacă ne uităm, de unde se poate observa că a avut o corecție destul de interesantă aici. Nasdaq-ul. Ulterior a continuat, cum va continua probabil și Bitcoin, regiune superioară și ajungem și la Bitcoin la target. Vedem că ăsta merge undeva spre 6900. Se oprește Bitcoin aici? Nu. Și ziceam domnului Sima pe Twitter că zicea că mergem la 70.000. Improbabil să mergem acum la 70.000, probabil să mergem la 70.000 anul viitor la un moment dat, dar între timp Bitcoin ar putea destul de clar să tranzacționeze mai sus. Acum poate să fie corecție aici, nu știu, ianuarie-februarie, poate să fie, să întoarcă în regiunea asta de 90.000, 80.000, dar n-ar trebui 70 momentan. Ar trebui să continue peste nivelul de 1618 care e în 102.000, ar trebui să-ți intre în blow-off top care ar putea veni spre 155.000, să fiu sincer aici pentru BTC, poate chiar regiunea 200. Rămâne de văzut cât de sus poate să împingă Sailor treaba. La un moment dat, desigur, nu o să poată să mai împingă, că o să fie din ce în ce mai greu. MicroStrategy probabil va fi un catalizator negativ pentru următoarea piață bearish, asta probabil, da, și pot să fiu de acord cu asta. Too early, după cum arată situația, este too early pentru Bitcoin să meargă și n-ar trebui, ok? N-ar trebui să închidă acest gap pe CME pe care îl vedem în momentul de față undeva în regiunea asta de aici de 76. N-ar trebui, data trecută nu l-a închis, dar abia după un an și ceva, dacă ne uităm aici la gap-ul ăsta de pe daily, putem să-l observăm. În 2021 a lăsat același gap la Indigo, a venit aproape, mai departe, s-a dus mult mai sus și de-abia ți l-a închis aici.
foarte târziu, același gap pe care l-ai lăsat aici, pare că istoria se repetă din nou, același gap pe care l-ai lăsat, nici măcar n-ai venit de data asta momentan în 86.000 pentru a putea vedea mai sus, dar teoria e că probabil vei vedea mai sus aici. Ethereum n-a făcut all-time high, iar Bitcoin dacă corectează foarte puternic, dar și încheie topul aici, e complicat și nu îl văd. Toată știe la ce oră se listează Nexus pe Nexus AI pe MXC. Intră la ei pe Twitter, uite aici. Dacă intri la ei pe Twitter, intră și la mine pe Twitter, dar intră și la ei pe Twitter, la AI Nexus, îi găsești aici. Și o să vezi aici. Uite, AI Nexus, trading la ora 14 UTC. Probabil la 15 RO, din câte știu eu. Că UTC, posibil să fie. Sau poate fi un pic mai târziu. Câte UTC acum? Ia să ne uităm. UTC time. Scrie frumos așa. E 21.18. Momentan în Olanda este 10.18. În România este 11. Deci 2 ore. E cu 2 ore UTC-ul. E cu 2 ore. Deci la ora 16 ora României. Iată. La ora 16 ora României aici. Se va lista pe MXC, din ce văd, trading. Deci 16. Bun. Stone Official, match la pentru primul tău super chat aici. Bun. Acum pentru cei noi, ce puteți face? Că ați auzit de cripto acum. Puteți poziționa anumite intrări în trenduri up. ENA, ZC, toate cele. Nu e sfat financiar, dar încă se poate. Numai că riscul vostru, dacă intrați acum în piață, e mai mare. În Bitcoin deja e foarte mare. Nu zic că nu se poate mai sus, că am vorbit mai devreme. NTH, mai mic, încă nu și-a făcut. Încă se pot, și pentru cei noi se pot poziționa în momentul de față, smart. Poziționări smart. Nu vorbesc doar cu cei vechi. Cei vechi știu ce avem de făcut în momentul. Cei noi, dacă aveți poziționări, ați avut minus 25%, ați avut minus 30%. Bun. Previziuni de preț am zis, probabil 50x pe Nexus. Cel mai probabil în sfera respectivă. Bun, only 0,55% of Microsoft shareholder voted in favor of Bitcoin investment. Mamă, dar sub 1% au votat ca să intre în Bitcoin. Păi e normal să nu intre acum, că și ziceam pe Twitter la mine. Păi au ratat toată mișcarea. Ei vor să dea Bitcoin jos ca să intre, probabil vor intra, dar nu acum. Tu ai intra acum în Bitcoin? Zic. Eu zic că nu, n-ai vrea. Eu zic că n-ai vrea să intri acum în Bitcoin, dar deci am asta pe Twitter, dați-mi follow, Real Daniel Niță aici, pe Twitter, pe Instagram, la fel, mă găsiți și imediat ajungem și la alte chestii, s-a întâlnit, am vorbit de asta, uite, Trump cu domnul ăsta din Ungaria, cu prim-ministru, cu Orban, aici, asta nu le mai dăm că n-are rost. Bun, da, ședința Microsoft aici, ziceam înainte că cel mai probabil vor vota împotrivă, nu știu unde era, e asta. Bun. Unde era? Aici. Asta am ședința Microsoft, bla bla, verdictul este că votul o să fie unul negativ. Unul negativ aici. Și a fost negativ, nu e niciun șoc. Nu este absolut niciun șoc. Bun, hai vedem CPI-ul. Ce am zis la CPI pe patron? Bun, hai să vedem aici. Deci reacția Bitcoin la rata inflației CPI 15,30 RO în SUA. Previziune. Am zis, graficul reprezintă relația dintre rata inflației CPI, bla bla, nu vă mai citesc toate astea. Scenariile le puteți vedea aici, le discutăm imediat. Impactul core CPI, inflația de bază care exclude alimentele și energia. La asta se uită Fed-ul. O să avem din nou o prezentare țiplă săptămâna viitoare la ședința Fed, unde vă aștept pe toți. Dar asta se uită Fed-ul, deoarece ei nu poate să controleze alimentele și energia în mare parte, restul poate. De asta se uită mai mult la core. Core care a rămas destul de stabil momentan, dar nici n-a dat înapoi. Dacă ne uităm aici la previziuni, putem să vedem tot anul ce s-a întâmplat și reacția Bitcoin. Pot să fac și cu S&P dacă există suficienți oameni. Stau să le fac pe astea, durează ceva pentru a avea previziuni accurate aici. Putem să vedem că am avut 4 luni la rând în care Bitcoin a scăzut până în octombrie. Am spart gheața în noiembrie, în care am avut o urcare de 2,82% pe o urcare chiar a inflației, undeva la 2,6%, totuși în așteptare. Ne putem să vedem aici scenariul pentru 11 decembrie. Am avut, dacă venea 2,6, 3,5%, dacă venea 2,7, 1%, dacă venea 2,8, reg baby, 3% pe cădere. Desigur, a venit 2,7 în așteptarea pieței. Urcarea a fost inițial de 1, dar s-a dus mai mult de 1% aici pentru BTC, doar ce a fost cumulat și cu ce s-a întâmplat pe bursa americană, care bursa americană a performat mai bine. Okay?
Dar asta sunt chestiile pe care le puteți vedea și eu le fac de fiecare dată cu plăcere, că îmi plac chestiile economice foarte tare. Și asta puteți vedea și acum, o aveți pe Patreon numai dacă dați follow. Aici am și opinie personală. Poate vedea cel mai probabil scenariul este 2,7 CPI cu o reacție Bitcoin moderată, ceea ce s-a și întâmplat, ceea ce ar putea duce prețul la 99.000, 100.000. Totuși, dacă core CPI scade, Bitcoin ar putea câștiga un impuls suplimentar depășind rezistența la 102.000. Momentan, depășit rezistența la 102.000, rămâne de văzut. Bun, deci asta era concluzia pe regiunea asta. Aici, inflația bună. Ce ne arată inflația bună momentan? Cu toate că ea este în urcare, nu este suficient ca Jerome Powell să nu taie. Deoarece am avut o politică restrictivă, Jerome Powell probabil va tăia. Acum, ca să vedem dacă taie sau nu, ne uităm pe proiecțiile economice. Nu proiecțiile economice, pe Fed Watch Tool. Proiecțiile economice, desigur, le vom vedea săptămâna viitoare, care sunt și ele importante. Fed Watch. Știu că o aveam aici, 2 secunde. Să o caut. Unde era? Da, pe asta n-am pus un bookmark. Imediat. Fed Watch Tool. Uit aici. Imediat. Bun, putem să vedem aici. În momentul de față avem o probabilitate de 94% ca dobânda să pice între 425 și 450 de puncte de bază, după cum vedem aici. Deci, să rămână la același nivel, undeva doar 5%. Deci bine, momentan. Asta probabil va fi direcția, ceea ce va fi o direcție bună, pentru piață. Acum, posibil să facă pauza anul viitor? Probabil, dacă inflația va tot persista și probabil va fi Jerome se va uita la asta miercuri și desigur se va uita și la proiecțiile, ne vom uita împreună la proiecțiile economice care vor fi mult mai importante dacă taie 25 de puncte de bază sau nu, totuși dacă taie, că probabil va tăia. Dar proiecțiile economice ne va arăta dacă cumva se gândește la pauza anul viitor, având în vedere că inflația este încă sticky. Sticky bricky. Bun. Mai departe, spune-mi ce părere ai despre Cristian Sima. Am mai zis în trecut, am discutat cu el, cu dânsul, avem și un podcast împreună, te poți uita, fiecare are și bune și bune și rele, mi se pare un tip inteligent. Asta e clar, trecut prin viață, de la fiecare luăm ce e bun din punctul meu de vedere. Zine legat de impozit cripto, de când intră Mica. Păi, de ce crezi că se întâmplă acum? Asta e întrebarea. Când vine Mica. Asta e. Că reglementarea un pic mai drastică. Vii, te duci, zici ok, am profit de unde? Pe Binance. Reglementarea nu e. Asta zic, înainte să retrageți, vorbiți cu aceste entități bancare, vorbiți cu statul, vorbiți cu toți ce, uite, eu am luat airdrop de aici, am făcut aia, poți să dovedezi, scrii, dai cu subsemnat. Zic că ea, da, vrem și ok, nu, te duci în altă jurisdicție și îți retragi banii. Nu trebuie să fie neapărat în România dacă ea nu vor și vor să spună sechestru pe banii respectivi să ți taxeze cu 70%. Întreabă, discută, ia-ți un financial advisor, tax advisor, dacă nu te pricepi și ai o sumă mai mare. Mai bine decât să faci lucruri eronate. Bun. Am mai acumulat ULD și ZK, doar ZK, ULD nu, dar ZK da, am zis mai devreme. Că n-aș avea destul cât aș vrea, da. Pe corecția aia, acum nu știu neapărat dacă acum, dar pe corecția aia, da. Sub 20 de cenți, da. Bun. Trebuie să schimbi șapca lui Gel că nu mai e broc. Da, nu mai este broc. Bun, am discutat despre foarte, foarte multe chestii. Mai era ceva, da, Sora. Am trecut prin tot ce s-a întâmplat. Wow, roller coaster ce a fost. Dar din nou trecem prin toate. Am trecut și până alegeri, am trecut și până bear market, am trecut până toate. Energia clar este la un nivel scăzut. E nevoie și de o vacanță, dar nu săptămâna viitoare, desigur. Săptămâna viitoare vom avea live, chiar dacă posibil să fiu, poate într-o vacanță. E posibil. Bun. Hai să mergem aici, ziceam la ce ziceam? Ziceam de Sora, da, Sora. Încă nu mă lasă creierul, ceea ce este bine. Încă este bine. Sora AI. Cum o găsim asta e așa. Ok, OpenAI, Sora AI. Unde ești, Soro? Asta zic. Bun, hai să vedem. Mergem la Sam Altman, că sigur a postat el. Sigur a postat Sam Altman, că n-are cum să se abțină. Bun, Sam Altman, ChatGPT now button away, Day 5 GPT Apple Intelligence. Da, și ăștia și cei de la Apple probabil vor face un AI chip.
Ok, bun, bram, bine, congrats, bine, decembrie 9, Demand Higher. Nu a postat? Bun, unde e? Launching a product, livestream, ok, nu văd. Probabil am sărit eu peste. Vreau să vă arăt doar niște imagini. Știam că postase Sam Altman ceva. Sora AI, hai scriem așa. Au scos ăștia pe Twitter, Sora. Au scos Sora, where is Sora? Where is Sora? Bun, hai să ne uităm aici la Paul Cuvert. Deci Sora AI arată cam așa, dacă te uiți. Asta e generată, deci asta e generată pe un text. Îi dai un text, dai un prompt și generează asta. Ia de aici. Ia, e real sau nu? You tell me. Pare mai real decât realitatea. E scary? E scary, îți dai seama. Dacă acum credeți că realitatea e cum e, imaginați ce se va întâmpla. Creator de conținut, conținutul în sine, tot, dezinformările, tot. Imaginează-ți. Asta e Sora ei. Imaginați ceva, un alt produs descentralizat, imaginați alte zone în care nu o să poți să faci reglementare. Mai e ceva de genul ăsta. Asta. Momentan e doar available în US, în SUA aici. Deci asta e una. Cineva a dat un prompt. Cineva bea 2 cafea într-un târg de Crăciun. Și a făcut asta. Nebunie curată. Adică dintr-un singur prompt a generat asta. E groasă, domnilor. E groasă. Nu o să mai știm realitatea. Eu v-am avertizat de multe luni de zile. Uite aici. Ce poate să mai facă Sora. Nu mai am apă. Sora poate să-mi aducă niște apă? Deci asta e generată cu Sora, asta e generată cu Sora, uite. Asta zici că e AI. Da, uite, asta, generată cu Sora. Aici să luptă 2 panda. De fapt, un panda cu un urs de pluș, ceva. Crazy. Rău. Crazy rău de tot. Poți faci filme întregi probabil la un moment dat de AI. Nu mai ai nevoie de... E atât de disruptiv chestia asta. Asta cu microeconomia care va fi la un moment dat în zona de blockchain, descentralizare și va schimba total. Asta va rupe. Va rupe în două. Mulți zic, vine mâine. Vine, ai răbdare că e aproape aici. E aproape aici. Bun, ați intrat acum în... Ava pentru un long, nu știu. Bun, hai să facem super chat-urile, deoarece trebuie să închem și programul aici, inevitabil. Trebuie să închem și programul. Aș mai vrea să stau, dar na. E și foamea mare. Aici. Bun, dacă v-a plăcut până acum, continuăm. Aveți butonul de like aici. Aici. O să aveți și timestamp, desigur, dar îl aveți aici. De la și toate linkurile în descriere. Vă reamintesc că avem și sponsor pe canal, cei de la XFi. Aici. Și jos, dacă vreau să faceți să testați platforma. Bun, noi facem super chat-urile. Imediat ne uităm la ele, în la rând, și am plecat. Ne auzim probabil săptămâna viitoare, nu duminică. Vă zic de pe acum, duminică nu cred. Dacă nu se întâmplă ceva, vine extraterestri, nu m-ar șoca. Nu m-ar șoca deloc. Ați văzut că acum apare că ne pregătesc. Era o teorie de-a mea când aveam, nu știu, când eram în 2017 și vorbeam cu un prieten și am zis, eu cred că în viața asta vin extraterestri și ziceam, nu știu dacă o să știm dacă extraterestrii sunt reali sau fabricați. Și fix asta se va întâmpla probabil. Dacă va veni o invazie extraterestră, nu o să știm dacă este reală sau nu. Cel puțin o perioadă. O să fie una fabricat. Dar asta nu am văzut. Deja am văzut mulți că declasifică documente, cum a declasificat el Iohannis, băiatule. Dar Iohannis, de ce nu declasifică, și Revoluția? De ce nu declasifică și câți bani a dat pe case? De ce nu declasifică și, nu știu, orice altceva? Dă Ciolacu? De ce nu declasifică tot? De ce declasifică asta? Nu ne place să luăm așa. De ce nu declasifică că s-au făcut fraude la alegeri cu ulei, cu făină, cu toate astea? De ce nu pe toate? Adică de ce nu pe toate? Hai să facem o revoluție ca lumea dacă o să faci. Declasificăm treaba acolo. Revoluția, care e foarte, foarte important să ne știm istoria reală a Revoluției, că poate nu e aia reală. Aia de la Revoluție ce s-a întâmplat acolo cu Nea Nicu,
când a fost omorât de Crăciun. A? Poate nu e real ce s-a întâmplat acolo. Bun. Nu zic că n-a fost omorât, ci modalitatea și de ce. Sunt multe chestii, dar ne place să te clasificăm. S-a întâmplat niciodată în istorie să te clasifici așa ceva cu o zi înainte de alegeri. E fenomenal. Bun, o analiză mai profundă pe SEI. E în sfera Real World Assets. SEI, ok. E cel mai rapid blockchain. Nu știu pe SEI, îți dai seama. Daniel San. Mi se pare foarte mic prețul. I-a furat mult SUI din treabă. Dar ne uităm. Ne uităm aici în SUI. În SEI. Bun, ne uităm. De fapt pleacă extraterestri. Am auzit și teoria asta. Bă, asta mi-a dat cu închidere. Am auzit o teorie că de fapt extraterestrii pleacă. După ce au văzut că s-a anulat și votul în România, le-a pus capac. Au zis, bă, ăștia cred că venim, noi de fapt plecăm, papa, la revedere. Adică noi eram aici să ținem lucrurile cu pașnic, cu asta. Ce să mai, să duce drept pe planeta. Da, mă, de fapt pleacă extraterestri. De fapt erau aici. Bun. Bun. SEI, da, încă bine, în trend, da, probabil ulterior peste $1, 84 $1. Poate chiar mai sus aici la un moment dat pentru el, dar mai slab decât SUI. Clar, încă bine, vrei totuși închiderea asta de weekly să fie peste 65 de cenți, slăbuți față de SUI aici. Binișor, da, nu l-ai vrea de exemplu sub 37 de cenți deloc, încă bullish cât de cât aici. Bun, acum 2 minute mai accept super chat-uri, deci dacă le dați acum, deoarece foarte, foarte târziu. Deci SEI bine, SEI bine, ai încă volumele aici de partea ta, ai trendul încă up, probabil mai sus cu timpul. Bun, mai departe. Ce vrei despre candidatul Cristian Sima? E prea devreme să discutăm, vrem să vedem ce vrea să zică. Dacă vine, de exemplu, pe următorul live, îl puteți întreba ce face. Și a postat și video în care puteți să trimiteți mail cu ce planuri are și cu ce vrea să facă. Îmi place aia cu schimbarea Constituției. Trebuie destul de clar, nu numai acolo și în alte zone trebuie schimbată Constituția pentru a avea o democrație mai fair. Alea da, dar și mai multe chestii. Acum șansele lui de câștig rămâne de văzut, asta media îl va nenoroci, cum ar putea nenoroci pe oricine, desigur. Bun. Avem șanse să vedem la TIA la $30, se pare că nu vrea să miște nimic. Momentan, da, e posibil să ducă peste all-time high, mai devreme sau mai târziu. Mă culp pe ureche și pun tot în TIA? Nu, am în TIA 1,82% în zona respectivă. Dar bine, atâta timp cât TIA ți are testat ok, atâta timp cât ține 6, 6,2, în regulă. Închide peste 7,2 weekly ăsta, fenomenal. Probabil ulterior targetul ai și ulterior posibil chiar mai sus pentru TIA. Bine, ok, TIA aici, nimic de zis. Ar putea, spre zonele superioare mai devreme sau mai târziu, dar răbdare aici în ceea ce privește TIA. Dar bine, atâta timp cât ține nivelul ăsta, probabil ulterior spre 12, mențin targetul. Și vedem după. Bun, nu au pus degeaba parlamentarele între tururi. Da, și asta a fost o mânărie. De asta am zis că PSD vinovat. De-aia am zis că de-aia am zis că PSD vinovat, de-aia am zis că serviciile și toate cele și autoritățile vinovate. Pentru că au făcut mânăria. Dacă o iei cap-coadă, e destul de clar cine a făcut mânăria. Adică se poate vedea de la poștă, de la o poștă. Ceilalți doar au văzut oportunitatea. Cum ar fi văzut orice stat care vrea să facă rău României, oportunității respective. Cum am zis, au vrut și în SUA să facă același. Cine vrea să câștige? Trump. Pe Trump îl ajutăm, nu? Dacă ai fi Rusia, pe cine ai ajuta? Pe cine ai ajuta? Bă, poate nu e pro-rus ăsta Georgescu, dar pe cine ai ajuta, mă? L-ai ajutat pe Georgescu, l-ai ajutat pe Lasconi, pe cine ai ajutat dacă ai fi Rusia? Pune-te în loc cu Rusia, pe cine ai ajutat? Dacă în SUA, pe cine ai ajutat? Pe Trump sau pe Kamala? Pe Trump, nu? Că poate discuți altfel decât cum ai discutat Kamala, că e din aceeași gardă. În Franța pe cine ai susține? Păi aș susține pe Le Pen, că Le Pen poate face altceva, e pe altă direcție, pe altă zonă. Deci, orice stat care vede asta și e contra ta, zice, bă, îl susțin pe ăla. Și bagă bani, nu neapărat că Georgescu cere de la Rusia. Bagă direct, adică să bagă direct, nu trebuie să ceară Georgescu bani. Că nu mai trebuie să ajungă acolo. De exemplu și eu, dacă aș veni și aș avea politică care ar surâde Chinei sau ar surâde Rusiei, m-ar ajuta ea involuntar, adică ar veni și ar zice că... Bun, pe ăsta, mai departe, ce mai avem aici? Bun,
Lasă lumea să vorbească, alți oameni din comunitate te apreciază și te ascultă cu drag, indiferent că e vorba de politică sau cripto. Cafeaua de dimineață o dau eu. Mersi, Andrei. Apreciez. Cred că este foarte important să discutăm chestiile astea. Apa direct din conductă. Mersi, Ionuț. Bravo, Daniel. Mai puțin cu coloana vertebrală să spună lucrurile pe nume. Respect, unii vor doar să-și audă numele la microfon. De acord, mulți vor să le dau ce vor ei să audă, ceea ce eu asta nu o să fac. Doar ce eu dau, ce cred eu că trebuie să zicem. Bun. Ce părere aveți despre candidatura domnului Sima? Am răspuns la asta mult prea devreme. Vrem ce zicem perioada viitoare. O să fie posibil pe live, o să-i dau o invitație pentru live-ul cu FOMC, după FOMC, vedem acolo ce se întâmplă. Silicon Valley, mersi pentru 59 de euro, apreciez, mulțumim pentru lecția de politică când începem TLT. Momentan încă nu, dacă ne uităm la TLT aici, TLT-ul încă nu, dar e pe vine. Bun, TLT-ul încă nu. Încearcă poate un bottom, dar din punctul meu de vedere probabil aici va fi. Aici voi intra pe TLT. Dacă se apropie de regiunea asta de dublu subsol și aici probabil recesiunea va bate la ușă. Odată ce ăsta retestează range-ul ăsta de jos. Momentan încă stă cu minte aici. Stă cu minte momentan nu. Bun. Răspuns simplu și la obiect și mergem mai departe. Bun. Mica se aplică și în Elveția. În Europeană, nu știu în Elveția. În Elveția nu cred, din câte știu. Elveția nu este în Europeană. Deci nu cred. Acum nu vreau să zic prostii, eu așa știam. Este Elveția, nu e. Nu e. Din câte știu, nu e. Mereu au fost neutri. Dar cine știe? Nu este membru al Uniunii Europene. Exact. Au respins în 1990. Da. N-au nevoie de UE. Ei n-au nevoie. Noi nu putem fi Elveția, de exemplu. Să vă intre bine în cap. Asta. Acum. Ce să mai fie Elveția când ai vândut resursele pe 500 de ani? Ce Elveție să mai fi? O Elveție de pe Shein sau ce mai e acum, ăla chinezesc. Mai preconizez o scădere în revenirea lui Trump? Da. Da. O părere FMB, Flappy Mon Bird, am luat undeva la 0.28. FMB, hai să vedem. FMB, vedem ce este FMB. FMB USD. FMB USD. Care e? Ui, ce naiba e asta? Ăsta e? Unde ai zis că ai luat? 0028, momentan ești pe pierdere. Ai avut aici week-ul ăsta în care puteai să vinzi cu 15 mâini. Dar n-ai făcut-o. Bearish ăsta. După ce a făcut ce a făcut. Probabil după ce a făcut ce a făcut, se va întoarce măcar în un cent ăsta. Aici, hai să ne uităm un pic. Da, pump and dump. The pump and dump. Da, probabil se va întoarce și probabil bounce din regiunea asta. Și aș vrea să scap de el. Eu dacă aș fi în locul tău, dacă s-ar duce și ar mai închide din week-urile astea de pe aici, aș vinde. Nu-mi place. Bearish. Bearish. Bun. De ce faci când vine mica în ianuarie? Am zis nimic. Momentan vreau să văd cine și-a licența. USDC, safe. Sau Daniel, am adăugat Bull Perks și Cetus în portofoliul de risc și poți da câteva zone. Doar unul, dar ce ai dat doar un super chat de 5 euro. Asta e regula, aveți mai jos regula. Bun, facem Cetus. Cetus. Ok, Cetus bine, atâta timp cât ține 28 de cent. Sub 28 de cent s-a dus. Da, un tan aici cât de cent. Asta ar putea să încerce regiunile superioare pentru Cetus. Dar să ține 28 de cent. Încă bine. Vrei să-l vezi că reia 40 de cent și ar putea să merge un pic mai sus spre regiunile superioare. Dar aș începe să vând o dată ce ajunge spre range-urile astea. Dar bine, ok, momentan. Bun, ce mai vedem aici? Mersi de 5 roni, domnule doamna Ana, cred că. Domnișoara. Stone Official, mersi pentru 24,99. Din nou, legea fără impozit când intră în vigoare. Momentan nu știu dacă a trecut de Iohannis. Probabil de anul viitor, din câte știu. De anul viitor. Nu cred că a trecut de Iohannis. Bun. Ce mai vedem aici? Iuliu 24,99, mersi. Mașlav Daniel urmează pe ZRO.
Băi, astăzi, poate chiar dacă nu pare, a murit un amic care s-a luptat cu cancerul de vreo 4 ani. Ne-am întâlnit într-o conjunctură ciudată, cu toate că noi suntem din lumi diferite, să zicem așa, dar foarte, foarte trist. Asta din nou arată faptul că viața poate să fie azi și nu mai poate să fie mâine. Dar asta e foarte important, să faceți lucrurile corect de azi, că poate nu le mai puteți face corect de mâine. Asta e foarte important, să dați un telefon cuiva azi, nu mâine. De asta e foarte bine să stați cu familia azi, nu mâine. Foarte important. Dar ce pierdem ideea de viață câteodată, o pierdem din spectru. Ea vine, desigur, și se duce la un moment dat. Ce pot să fie țărâna ușoară și desigur, probabil o să ne întâlnim la un moment dat. Eu sper cât mai târziu posibil. Dar na, viața e cum e. De asta e foarte, foarte important să profiți de anumite momente. Și de asta vă zic, pare bine că suntem aici pe live-ul ăsta și împărțim momentele astea 3 ore și 29 de minute aici și vă apreciez pe fiecare în parte că stați pe aceste live-uri sau le vedeți în reluare. Deoarece sunt părți din viața voastră, să zicem așa, tot ce se întâmplă. Și ați ales ca din partea aia din viață să o petreceți o parte aici. Bun. Dacă ne uităm la 0 bun, 0, dacă vedem aici undeva la 5.32, 52 nivelul ăsta, bine, atâta timp cât îl ține. Atâta timp cât îl ține nivelul ăsta foarte, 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 foarte important, foarte, foarte important aici. Un pic la rezistență, atâta timp cât ține nivelul ăsta, posibil să vezi mai sus. Acum a zone take profit peste all time high, desigur că avem aici. Desigur că avem nivelul de 10, cel mai aproape, peste 10 zone take profit, cam atât. Bun, mai departe, bine, persoana asta era cea mai pozitivă persoană pe care am văzut eu în viață. Străluț 4 un cancer foarte dificil, a luptat până în ultima clipă s-a dat jos din pat, ceea ce e foarte, foarte complicat să faci în momentul când nu poți să faci asta. Deci, în final a fost un erou, adică eu n-am mai văzut pe nimeni în genul ăsta, adică pe nimeni, absolut nimeni. Bun, mai departe. Legea fără impozit am zis și de 0. 0, ai zis că este pe locul 1 la mine în portofel în momentul de față. Da, încă arată bine, dar nu știu, e risc, e o monedă de risc. Nu sunt toate informațiile astea, poți te rog să faci o analiză rapidă pe RSR, facem RSR, USD, RSR, bun. Dacă ne uităm la RSR aici, putem să observăm nivelul ăsta de 001 aici pentru RSR. Important de ținut, a atins o zonă take profit 2.1, mai are una la 4 cenți. Probabil o vom vedea, având în vedere ce vedem aici, un volum destul de mare în range-ul ăsta. Probabil vom vedea range-ul de 0.042 la un moment dat, dar din nou ăsta e nivelul de take profit. Ok, atâta timp cât ține 0.1. Un cent ok, bun. Mai departe. Mai departe, Notcoin, Sexy One, mersi pentru 1.49. Bun, Notcoin pe cripto, dacă ne uităm aici. Notcoin, avem nivelul de 0.07 până nivelul de 0.04 aici, destul de important. Bine, cred că ăsta se va tranzacționa minim în 1.5-1.6 la un moment dat. Pare bottom. Pare formațiune de bottom foarte, foarte interesantă aici pentru Notcoin. Ținem ochii pe el, mai ales dacă urcă peste 0.087 aici pentru Notcoin. Ok, regiunea asta de 0.087 e importantă, 8.8, foarte, foarte importantă dacă ne uităm pe week-urile astea. Foarte important să reia regiunea asta, dar pare într-o formațiune de bottom asta aici foarte, foarte frumoasă. Cred că ulterior se va întoarce în zonele superioare. Deci pare spre bottom. Ceva care poate n-a performat este Notcoin. Dacă e să ne uităm. Țineți minte că ziceam, ENA, ZK, toate cele când erau în bottom, au atins deja targeturile. Notcoin pare într-o regiune interesantă pentru cei care poate vor să poziționeze ceva aici. Bun, nu mai au super chaturi. Mersi. Maxim Silvester, mersi pentru 25. Nu ai lăsat niciun fel de analiză aici.
Bun, cam atât a zice. Gala, cum ți se pare? Încă între reacumulare, a zice Gala. Bun, Etena am făcut mai devreme. Arată bine. Arată bine Etena. De exemplu, Link-ul arată bine în continuare. N-a făcut absolut nimic, e peste $20. N-a făcut absolut nimic bearish momentan. Probabil va testa 33, putem să le luăm la rând. Fetch a avut un dip mai deep decât era de așteptat, totuși, dacă ne uităm și la Fetch, n-a făcut nimic altceva decât să vină să retesteze nivelul de 1.54 aici, ulterior probabil mai sus nivelul de 2.3, 2.4. Pare reacumulare pentru mai sus, sincer să vă zic aici, pentru piață. Per probabilități, Solana a atins nivelul pe care îl așteptam, dacă ne uităm aici la Solana, uite, 204, s-a atins nivelul ăsta, a făcut bounce aici, încă ok structurată din cât ține 204-205, AVE, avem ce zice, din nou aproape de zona de all-time high, nu mare, dar pe regiunea asta, AVE ți-a atins 300, probabil următorul target va fi undeva 430-500, n-am vândut absolut nimic din AVE. Absolut nimic. Bun, dacă ne uităm aici la altceva, ce mai avem? Arbitrum, nimic, n-a făcut decât să-ți retesteze aproape de 83 de cenți, probabil mai sus, aproape de rezistența asta de la 1.2, normal, probabil se va transiționa peste nivelul de 1.3. Bull market peste 1.3 aici, dar pare că bottom-ul este in în ceea ce privește Arbitrum. Aici. ADA ți-a atins anumite zone, Multiversix de cenți și la tot timp cât ține 38, foarte important pentru trend. Regiunea asta de Ethereum am vorbit, Bitcoin nu poate îl analizăm și pe el, cu toate că nu e atât de relevant momentan în ecuație. BNB-ul bine, reacumulare în range-ul ăsta de aici, probabil 970 la un moment dat în timp, poate mai devreme decât mai târziu. QNT-ul ți-a atins rezistența la 167, un pic sub ea momentan, dacă o sparge, mai ales că ăsta e pe zona aia de quantum interesantă, că de-aia e și QNT. Probabil 220. Tadao încearcă și el un bottom, Greoi da încearcă aici în 3 zone, probabil ulterior 7 cenți aici. Teta, binișor, Teta BTC undeva la 002, ne uităm și pe Teta imediat, dacă găsim aici ce s-a întâmplat. Cred că era mai sus și am sărit Teta, doar ce era pe plus azi, ultima oară când m-am uitat, uite. Teta. Dacă ne uităm la Teta aici, s-a întâmplat ceva din punct de vedere al trendului. Totuși mă așteptam la Teta să țină nivelul de 2.45. A avut un mic dip aici. E foarte important ce se întâmplă în perioada următoare pentru Teta, dar încă ok. Structural, dacă ne uităm la trend, atât timp cât ține un 2.5 la nivel de weekly, ok. Posibil să vezi mai sus aici. Axelarul a testat nivelul ăsta atât timp cât ține 83 de cenți weekly, nu avem de ce să plângem deloc. Avem să testat range-ul ăsta, probabil mai sus. Bun. Altceva. Filecoin pare reacumulare aici pentru a vedea măcar targetul ăsta superior de 9.3. Bun, am făcut și overview, am făcut toate analizele le-am făcut, am încercat să trecem prin toate aici, sincer, sper că n-am ratat nimic, dacă am ratat ceva, îmi cer scuze în avans. Nu știu dacă am ratat ceva important aici pe analiză, eu zic că le-am trecut prin toate, poate un total 3, dacă ar fi să ne uităm un pic. Vedem ce se întâmplă aici la total 3. Total 3 încă bine. 1,6 trilioane target. 1,6 trilioane target. A avut o mică corecție atât timp cât ține 1 trilion. E ok. DOT. DOT ok. Atât timp cât ține zona de 9. Probabil ulterior 16. Cam atât pe el. Nimic relevant. Atât timp cât ține chiar 6,6. E ok, poartă în casă. Bun, altceva nu prea mai vedem pe aici relevant. Atom urcă destul de bine, să sperăm să-l vedem înapoi peste 10. Sui, Aero, Ethereum clasic aici, care pare că dă drumul la motoare. Destul de frumos peste 40. Aevo, hai să vedem ce a făcut. Ok, atâta timp cât ține nivelul ăsta de rezistență, să ia suport acum 50 de cenți. Pare că are rezistență aici. Bun, mersi de superchat de 99 de lire pentru Tetiana, mamă, nici nu pot să pronunț, dar mersi foarte, foarte tare pentru acest superchat. Nu știu dacă ești româncă sau nu, dar zic și pe engleză, thank you, cum ar zice Iliescu. Mersi pentru superchat. Foarte, foarte tare, apreciez. Dacă ești româncă, poți să zici pe chat aici. Bun. Uite, vând la 70 sau mai țin? Ce? Nu știu ce ai zis exact. La ce te referi? Asta zic.
Că n-ai lăsat nimic în comentariu. La ce te referi? Asta e. Dacă îmi spune la ce se referă la 70, facem, dar nu știu la ce se referă. La ce monedă s-a referit? La care 70? Care e 70? Stau și mă uit acum să vedem. Proiecția ta pentru decembrie. Bullish. Închidem bullish. Am mai zis. Bun. Deci, Tetiana, te rog, spune-mi la ce te referi. Ca să trecem peste moment. Apreciez super chat-ul destul de baban. Bun, aștept pe chat. Aștept pe chat. Poate ești în urmă. Poate ești în urmă. Așteptăm, mai facem câteva analize și desigur ieșim. Bun. Nu pare că vrea să zică. Pare că vrea să ne țină în suspans aici. Pare că vrea să ne țină în suspans. Vând la 70 sau mai țin? La 70 de ani? Exact. La 70 de ani. Asta zic. Nu pare că vrea să ne spună. Așteptăm până mâine să ne spună. Probabil e bot. Nu, că boții nu pot dona în niciun caz. Se referea la Arkham. Păi Arkham nu cred că se duce la 70. Poate la e-gold se referea. E posibil să fie. Stăm aici și deslușim. Deslușim ce ar putea fi. Asta zic. Ce ar putea fi, ce n-ar putea fi. Nier la 70. Starknet la 70. La Bitcoin se referea. Nu cred. Nu știu la ce se referea. Aevo. Bun. Dacă vedeți că zice ceva pe chat, să-mi dați mesaj, dar n-am văzut. Bun. 70, dacă eu țin să zic, posibil să se fi referit la e-gold, nu? Care face cel mai mare sens. Având în vedere că e la 46. Aici, în momentul de față. Dacă ne uităm. Zcash. Bun. Dacă ne uităm aici undeva la 66. A venit, a lăsat super chat-ul, ne-a dat un pot să vând la 70 și a plecat. Imaginați-vă așa ceva. Am intrat târziu. Bun, a intrat târziu. Am înțeles, dar unde? Scuze, am intrat târziu. Stai că telenovela continuă. Cum ar fi să fie un AI? Dar AI-ul nu are cum să dea super chat. Bun, deci a revenit și a zis: scuze că am intrat târziu. Ok, am înțeles, dar la ce te referai? La care monedă? Care este moneda? Nu putem să ieșim de pe live până nu știm. Adică, deci până nu zice domnișoara, doamna Tetiana aici, n-avem. Bun, nu știu la ce se referea. Eu vând pe la 70. Stai că a zis. Refeream. Ok, refeream la e-gold. Băi, ce v-am zis? Băi, ce v-am zis? Deci, băi, ce v-am zis că am ginit din prima că la e-gold se referea. Incredibil, dar adevărat. Magie, vrăjitoria, acum citesc și pun ecran. Adică, băi, magia și vrăjitoria este adevărată. Nu ce face Georgescu. Aia era nivel așa mai redus, știi? Adică ce se întâmplă aici este magie și vrăjitorie. Bun. Bun, mai departe. Deci la e-gold, dacă vinzi la 70, eu aș zice că poate chiar și mai sus dacă are acumulat atât și cu volum aici în regiunea asta în ceea ce privește e-gold. E-gold, da, e-gold, exact. E-goldul a zice dacă se întoarce la 70, toate șansele să meargă mai sus, deoarece a tot tatonat regiunea asta. Eu personal o să vând între 118 și 191 aici. Acum tu poți să vinzi și la 70 o parte, dar cred că se poate duce mai sus, adică regiunile astea de aici. Mai sus de 200 nu știu, dar aici ar putea. Bun, Ciprian a zis de 10 ori gold. Da, deci a zis, băi, deci exact. O femeie captează tot chat-ul, asta zic. Deci gold, din punctul meu de vedere, după ce are acumulat atât, nu-l vând la 70, dar l-aș vinde peste 100 pe asta. Bun, deci am coduri, în coduri, sunt coduri. Dacă vă întrebați dacă extraterestrii pleacă și chiar pleacă, probabil nu o să mai mă vedeți. Bun.
Mai departe, eu cred că Daniel e interesat și de altceva în afară de monedă. Parcă o și văd până chat, adică. Bun, la ce minut este e-gold? Deci goldul l-am făcut acum aici pentru Tetiana. Bun, Sui 432. Sui, uite cum arată. Uite cum arată, cât de sexy este. Cât de sexy este. Aici, 492, următorul regional take profit și apoi 6-8 aici. 6-8. Bun, altceva ce ar mai fi? Nu cred că ar mai fi, sincer, adică BIM, na. Arată bearish. Eu cred că da, a venit până aici să oprească aici. La fel ca Bitcoin, a venit la all-time high, ziceau, da că Bitcoin se oprește în 73.000. Da, mă, a stat 7 luni în reacumulare ca să se oprească în 73.000. Și ăsta la fel, a stat aici din februarie 7-8 luni ca să se oprească aici. Teoria zice că nu. Probabil 6 cenți, probabil 9 cenți, probabil 10 cenți. Acolo vorbim. Bine, cam atât. Domnilor, cam atât. Cam atâta zice. Deja 3 ore 44 de minute am făcut o nebunie în seara asta. O nebunie adevărată. O nebunie adevărată, dar totuși nebunie. Vedem aici că votul asta, să vorbim doar de cripto, nu. Deci s-a strâns 52%. V-am zis că nu trece, n-a trecut nici data trecută. Acum s-au folosit bot sau nu, habar n-am, 2000 de voturi. Nu trece. Constituțională. Parcă se și întrerupe un pic aici. Văzusem ceva. Pierre Pixel, nu mai îmi văd nici fața. Ne atacă boții din Rusia sau din America sau din China. Aveți aici butonul de like. Nu ezitați să-l apăsați, să-l băgați, să-l... Ce părere ai de Dimi și unde? Vezi, am zis că nu mai fac, dar dacă l-ai dat așa pe ultima 100 de metri și este chiar și primul tău super chat, aș vrea cum să nu ai dat un DKK. Probabil din Danemarca. Bine, atâta timp cât ține o 1.8, probabil ulterior 3.4. Zone take profit 1 aici. Take profit 2, 4, 3, take profit 3, 5, 4. Dacă l-atingi, rămâne de văzut. Dar ok, bottom, retest, probabil mai sus, volum. Nu exit încă. Bun, mă găsiți pe toate rețelele de socializare. Real Daniel, nici nu mai să vorbesc după 3 ore 46 de minute. Real Daniel Niță, încă aveți discount pe Patreon, îl aveți, o să fie pus și în pin comment după live, îl aveți jos, o să aveți și timestamp, probabil mâine seară, noi ne auzim săptămâna viitoare la FOMC, până atunci pe Patreon, ne auzim și pe Twitter și pe Discord, nu plec absolut nicăieri. Emanuel a zis și el să dea un super chat acum când am vrut să închid, având în vedere că este primul lui super chat, trebuie să-l facem acum. Lumia, trebuie să ies mai repede, că altfel nu mai ies, asta zic. Nu mai ies, anulează Curtea Constituțională tot și superchaturile. Bun, dacă ne uităm aici, avem nivelul ăsta de 2 pentru Lumia. Bine, atât timp cât îl ține, pare un pic că s-ar întoarce nivelul ăsta. Bullish atât timp cât ține 1.6. Totuși, pe week-ul ăsta aș încerce să retrag până aici, până în 4. Până în 4 din nivelul de 1.6 aș fi pe retragere aici. În nivelul ăsta. Mai greu peste zona asta. Dar cred că ulterior ar putea mai sus. Bun, gata. Am plecat. Mi-e foame. Vă salut pe toți. Ne auzim următorul. Stai Safu. Mașla. Vă pun și melodia frumoasă la final. Să vă bucurați de ea. O găsiți și pe YouTube. Apropo, uite că nu pot să ies. Vezi? Trebuie să vă arăt melodia. Trebuie să vă arăt melodia. Aici unde o găsiți. Mergeți la mine pe YouTube. La zona de videos. Aici găsiți Bitcoin 100k Party. Uite aici. Bam. Și când vă doare, o puneți pe asta. Bun, o să vă pun melodia asta și pe urmă ieșim, o să-mi pun aici webcam-ul. Pa, la revedere. Nu mă mai vedeți? Foarte, foarte frumos așa și ne auzim în următorul. Stay safe, mașla. Ne-am zbătut din greu pe trend, visul nostru să-l prindem, mesaje pe telefoane, viitor fără îndoieli. Acum totul a înflorit, Bitcoin la 100 că a venit, în bull market să sărbătorim, România cripto strălucim. Vedeam roșu zi de zi în piețe goale și gri, dar speranța ne ține
Daniel ne-a spus să stăm tare prin furtuni și vânturi mari. Acum suntem pe valuri, valoarea urcă pe grafuri. Acum totul a înflorit, Bitcoin la 100 că a venit. În bull market să sărbătorim, România cripto strălucim. Ne-am zbătut din greu pe trend, visul nostru să-l prindem, mesaje pe telefoane, viitor fără îndoieli. Acum totul a înflorit, Bitcoin la 100 că a venit. În bull market să sărbătorim, România cripto strălucim. Vedeam roșu zi de zi, în piețe goale și gri, dar speranța ne ținea. Unde-s toți prietenii mei? Daniel ne-a spus să stăm tare prin furtuni și vânturi mari. Acum suntem pe valuri, valoarea urcă pe grafuri. Acum totul a înflorit, Bitcoin la 100 că a venit. În bull market să sărbătorim, România cripto strălucim. Welcome to the Banii, să nu vă... Încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca m-a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două întrebări, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe!
investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am. Ha ha ha.